Bună dimineața și vă salut cu maximă bucurie din Antigua de Guatemala. Wow, cum se vede vulcanul acolo sus, incredibil, nici n-am ajuns bine aici de 20 de minute și suntem absolut fascinați cât de frumos este acest oraș, de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, iar Iasmin este într-o bucurie extremă. Uitați și oamenii care merg pe stradă. Hola, ce frumoși sunt, buenos dias, extraordinar. Deci de când am ajuns aici, pur și simplu Guatemala, nu știam ce să ne așteptăm și cum să fie, dar vă spunem sincer că pur și simplu când crezi că le-ai văzut pe toate, te așteptă ceva și mai bun. Că noi mereu avem această emoție de a nu sta foarte mult într-un loc, că mereu știu că parcă mai e ceva în Zare și suntem la Cazare, că tot vorbesc în râime de azi dimineața, că mă inspiră vorba ce se întâmplă aici, la Cazare, unde Iasmin este, de când am ajuns, în delir. Zi! Sunt emoționată. E emoționată, îi place tare mult. Avem șansa că oamenii sunt super de treabă și deja ne lasă să și intrăm în cameră, deși e ora 8 și jumătate. Ne lăsăm bagajele și continuăm expediția pe care o avem astăzi de făcut. Ai văzut vulcanul cum se vede aici când ieși? Te-a surprins un pic? Și apropo de vulcan, să știi ce ne așteaptă. Da, se vede de peste tot. Se vede peste tot, deci în următoarele vloguri, dacă n-ați făcut-o deja, dați un mare subscribe și loviți butonul ăla de like pe el, pentru că ne va ajuta să fim la și mai mulți oameni frumoși, așa ca și voi. Iar subscribe-ul o să vă ajute, pentru că o să urcăm pe un vulcan activ, unde o să vedem erupții nocturne, o urcare de vreo 8 ore, cam asta ne așteaptă aici în Antigua. Ia să vedem, aici este și cazarea. Ce frumoase sunt fântânile astea, le-ai văzut, Iasmin, de pe drum, adică și cum arată locul ăsta, deși e o cazare super banală, să mă exprim așa, adică nu e o cazare în asta de lux sau ceva, dar clădirea în sine e foarte frumoasă și tradițională, iar aici înăuntru, wow, ce frumos e, și tu, evident, cum ești la pachet, cu tablourile astea așa spectaculoase pe aici pe pereți, adică e foarte multă culoare, bine, aici lumina e cam slabă și nu se vede așa de bine și pe cameră, dar cu păturicile astea te simți ca la munte. Noi avem și gecile pregătite, pentru că ne cam fric, sincer să fiu. Avem pufarinele deja pregătite afară, am venit de la căldură și aici e mai nevoie de ele. Da, și arată super frumos. Tablou, uite ce frumos. Ce să... Astăzi obișnuiți-vă, în vlogul de astăzi o să auziți frumos, spectaculos, incredibil, wow și așa mai departe, pentru că pur și simplu se simte că este un loc deosebit și diferit. O să urc și pe acoperiș, pentru că aici am înțeles că avem și un rooftop, dar uitați și pălăriuțele astea ce drăguțe sunt. Guatemala, Guatemala, noi descoperiri. E o măsuță, dar asta e frumos, că suntem aici, zic suntem pentru că suntem aici alături de voi, da? Și e foarte tare în primul rând că regimul de înălțime este același și nu te izbezi și nicio clădire mai înaltă și asta e foarte, foarte frumos. Se aud în Zare niște mici reparații, dar este normal, este un oraș vechi care pe alocuri mare nevoie de renovări, dar uitați cât de fabulos se vede în față muntele, care este un vulcan și care fumegă pe alocuri și nu știm dacă este înfumegat de erupție sau de ce e aici. Deocamdată ne acomodăm, dar este incredibil ce frumos arată. Suntem treci de la ora 3 și de aceea mi se leagă poate cuvintele uneori mai greu, dar bem și noi o cafea, mâncăm ceva și începem să ne intrăm în formă. A fost un tranzit nocturn, dar bine că am ajuns cu bine. Am început să ieșim pe stradă și cât de frumos e pe aici, uite ce floricele peste tot, magazine, ia uite Iasmin aici. Orașul, din câte văd până acum, este cu tot felul de stăduțe perpendiculare și paralele, ceea ce ne ajută foarte mult la orientare. Pe jos este, vedeți, cu piatră din aceasta cubică, ca pe vremuri, și asta ne dă așa un sentiment și mai mult de oraș vechi, oraș antic, dar eu chiar mai devreme, în timp ce vorbeam, era să-mi fugă glezna. Deci este foarte important să aveți grijă cu piatra asta cubică. Uite aici un hostel cu biciclete, cu tot felul de chestii. Ia uitați-o pe doamna cum este. Ca un port tradițional
foarte prezent. Și să știi, Yasmin, că eu n-am mai văzut treaba asta de prin Vietnam, așa de frumos îmbrăcați oamenii pe stradă. Pare că au tradițiile, v-am spus, foarte vii. Ia uitați-vă și pe aici ce pantofi frumoși. Uite, poți să-ți iei și tu tradițional. Uite. Da, cred că o să-mi iau și eu Uite ce ceva. frumos e. Da, tare, tare. Ia uite ce frumos e, da. Arată foarte frumos. Intru și eu puțin. Intră și tu puțin, ia. Da, deci vedeți ce înseamnă culorile și acum nu o să pun camera exact pe doamna, că poate se supără, dar o vedeți că vine aici pe partea din dreapta a cadrului, ăla, și au hainele astea așa frumoase. Ia uite, cară acolo ceva, e foarte frumos îmbrăcat. Am început să înțelegem cei cu oamenii ăștia frumoși de pe aici și anume mi-a explicat și Yasmin că sunt oameni din anumite triburi, deci fac parte din populația indigenă și ne-am prins de treaba asta pentru că am văzut două doamne la colț de stradă de vorbeau între ele și nu vorbeau limba spaniolă, ci vorbeau o limbă pe care evident noi n-am putut să o înțelegem. Deci aici avem această plăcere fabuloasă de a descoperi alți oameni. Aici au Starbucks, ai văzut? Da, deci este cumva o contradicție între Starbucks. Nu, dar și clădirea de la Starbucks e super frumoasă. Am înțeles. Asta încerc să-ți arăt, uite cât de frumos e totul. Mă refeream la faptul că e o contradicție între nou și vechi. Nou și vechi, da. Deci Starbucks și chestii super moderne pe aici. Și toate magazinașele astea sunt așa frumoase. Da, deci, da. Mamă, frate, se simte că aici e o altă identitate națională, să mai spun așa, și Yasmin știe că eu am făcut deja o oarecare obsesie pe subiectul ăsta al identităților naționale, pentru că aici apreciem tare mult să vedem că se simte această identitate. Mamă, eu simt că trebuie să intru în toate magazinele. E frumos tare, chiar e foarte frumos, ne impresionează, foarte frumos. Și toate întregile astea și da, tot. E foarte multă culoare în plână. Mamă, și uite și tablouri. curțile astea, da, și tablouri, da. Foarte frumos. Foarte frumos. Yasmin deja se gândește să luăm un tablou. Iubire, nu știu, cred că o să luăm tot orașul pe noi. Sau am o idee, putem să-i mutăm aici. Okay. Nu? Păi vedem cum e nivelul de trai. Gracias. Uite, putem să luăm din ăsta, cel mai mic. Da, Guatemala, deci primul contact ne place. Deci tu cum se vede vulcanul ăla în față, deci nu pot să înțeleg ce se întâmplă. Da, e foarte frumos. Adică bine, acum este un pic în mai nori, ce așa. se întâmplă? Dar vulcan... M-a lovit un șoc. Da. E spectaculos. Dar tu ai zis că îți place orașul ăsta înainte de a ajunge. Știu, normal, dar nu mă așteptam. Adică am zis, bă, prea sunt îndrăgostită de orașul ăsta înainte să ajung. Dar nu mă așteptam să fie mai frumos decât mă așteptam. Nu știu cum să explic. Adică ți-au fost depășite așteptările. Uite-te cum arată copacii ăștia, pe bune, adică și copacii arată frumos. Da, și domnul ăsta i-au fost depășite așteptările. Adică la roată, vezi, s-a pus asta, te-ai prins? Păi da, a stricat aici. Sucarul ăsta e imobilizată. Am înțeles, deci i-a lăsat totuși la roată ca să știe să nu plece. Puțin mai în față trebuie să fie magazinul ăla cu Clara. Da, să știi că de mult n-am mai văzut așa oraș frumos. Vorba aia, am călătorit ceva la viața noastră. Bine că mi-ai spălat bascheți, iubire, că domnul ăla se oferă la noi. Mamă, da. Dar uite cum e și parcul ăsta central și cum sunt copacii. Asta spun, uite și magazinul ăsta. Magazinul ăsta de chitare. Domnul ăsta are o nișă atât de specifică încât îmi vine să stau aici o după amiază cu el să beau cafea. Sunt o tună de cafenele. O tună de cafenele. Deci tu nu iubire, uite omul ăla are șosete cu bărgăși. Da, simpatic domnul. Dar ai văzut că aici, uite ce stand are nenea ăla ca o mașinuță. Dar cum se întâmplă de totul? Zici că suntem... Uite și ăsta, vezi cum e din lemn făcută structura. Deci nu-mi dau seama, măi, direct. Hai să vedem mașina eu sau chiar e super frumos? Măi, bine, nu știu ce să zic, parcă ne-am E super frumos, nu? Da, chiar e super frumos. Dar vorba ta este o provocare să mergi aici pe scooter, pe toată piatra asta. Dar ce are el aici? Uite, dom'le, ce asta este afacerea ăla? Dar ce vinde, că nu înțeleg? Camelita. Camelita. Deci era înghețată, mă, frate. Da? Asta. Păi vezi care cornetele înăuntru. Ice cream. Ice cream. Wow. Deci asta, da, asta întrepriză, frate. Am găsit banca, Bacredomatic acolo. Ok. Și Claro trebuie să fie puțin mai în față. Ok, deci asta este parcul central sau probabil un... Și nu ninge cu flori. Și ninge cu flori, frate. Mă, așa ceva, dar nu se mai poate. Aici cu ninge cu floare, în zare e vulcanul. Noi v-am zis, mereu avem grija asta, că găsești locuri și țări în care îți place foarte mult, pentru că din toate țările din care am plecat,
în toate ne acomodasem și, nu știu, chiar vorbeam cu Iasmin că avem noi o ciudățenie noastră, că nouă ne place peste tot și ne simțim ca acasă. Adică n-am avut vreo țară în care să zicem, mama, abia aștept să plecăm, ce... Da. Peste tot ne-a plăcut. Problema e că pleci dintr-o țară și ajungi într-o țară unde îți place și mai mult. Ok, este într-adevăr chestia asta că e ceva nou și se produce o adaptare poate unor hedonică, cum se numește așa, prin de-ale discuțiilor psihologice, adică te saturi de prea mult bine și vii și descoperi și mai mult bine, și mai frumos, și mai interesant. Uite, doamnele astea, copilul, nici nu poți să le filmezi prea mult, că sunt, îți dai seama, nu sunt obișnuite. O prichindeță cu baticuți. Da, exact. Dar frumos îmbrăcați oameni, frumos. Așa că, oameni buni, fiți alături de noi, că va fi astăzi un vlog din ăsta plin de culoare, plin de energie, plin de stare de bine, pentru că asta se întâmplă să fie aici și ne bucurăm. Nu da fondo, ok. Ok, hai că am luat și internetul, deci ne-a costat $17 pentru 15 zile sau o lună. Mucho dinero. Mucho dinero, deci $17 pentru 15 giga, dar na, omul care lucrează online are nevoie, n-avem ce face. Și acum mai dăm și un speed test ca să vedem așa în timp real cam cum merge netul aici din Guatemala. Am dat un speed test să vedem, bine, suntem destul de în centru, abia se spârcă, hai că 10, 12, 14 urcă. 17, oricum la cazare să știți că avem un net de vreo 200-300 de megabits pe secundă. Aici văd că, ok, vreo 17-18, îți faci treaba cu el, inclusiv call-uri, dar poate că, exact, poate că, media e de și vreo 16, dar poate că mai fac și în alte zone probele, poate și o chestie de celulă aici. Deci cam asta este informația referitoare la partea cu internetul și continuăm descoperirile. Uitați ce cafenene aici, ce mamă, mi-a atras atenția, mergeam pe drum și m-am luat să vedeți. Ce prăjituri aici cu turne fel. Arată întreprinzele pe aici în altă lume. Nu știu, scuterele toate parcate la linie. Te-am pierdut, iubire, ce faci? La turne fel? Da, la turne fel. Deci toate parcate frumos, acolo scuterele organizate, zici că ești în Europa, în Germania. Guatemala. Da, ești în Guatemala. Foarte profi arată totul. Am ajuns și la Arco de Santa Catalina, unul din cele mai reprezentative simboluri ale acestui oraș minunat. O zonă destul de turistică, unde o să facem niște poze. Din partea cealaltă e foarte reprezentativă, pentru că în mod normal se vede vulcanul încolo. Am înțeles. Vulcan care astăzi e un pic în nori, așa, e un pic de pâclă așa pe el, dar la adică asta e poza pe care știu eu din Antigua. Strada pietruită, arcul și vulcanul în spate. Înțelegi? Și de-aia mă uitam unde e vulcanul, că trebuie să se vadă prin arc. Ca într-o probă la America Express, cum îți place ție, unde o să ajungem, Doamne ajută, într-o zi. Visele devin realitate. Da, să facem replica pozei, nu? Ăla? Gracias, senere. Gracias. Sunt foarte de treabă femeile astea. Aș vrea să merg după ele să văd din ce sat vin ele, știi? Să mergem la ele acasă. Dar întreabă de unde sunt. Păi, da, o să le și întreb, cum să nu. Deocamdată ne acomodăm așa. Deci, îmi faci mie o poză? Sigur că da. Fac noi ce am făcut aici, o poză, două, dar nu prea mai suntem genul ăla de turist care e fier după poze, adică suntem mai mult cu filmatul. Mă prind exact aici unde este acest loc super istoric, da, și super important. Și Iasmin a remarcat un amplasament unde sunt și noi niște oameni faini care degustă aici niște vinuri. Noi ne-am decis să gustăm niște Prosecco, deocamdată, și cine știe ce mai urmează după aceea, nu se știe. Cafea după aceea. Cafea. Cafea, nu? Ok, deci suntem în acea zi în care ne răsfățăm cu degustări, am tot ajuns, dacă tot am ajuns aici, hai să facem și noi mai ceva. Mai bine pe ziua, după aceea te liniști. Da, clar, să fii practic în formă pentru a doua zi, nu? Gracias. Ai văzut vecinul, deci a zis că e Rico și a făcut o țigară de foi, are și un cățeluș aici. Și a mai cerut unul. Se poate să ajungem pe aceeași cărare, nu se știe. Nu, cafea merg eu după aia. Sănătate, te iubesc, Doamne ajută. Am ajuns și până aici cu bine. Merge foarte bine Prosecco pe vremea asta. Merge la fix. Uite unde până am ajuns. Uite cât de frumos e și uite cu ce ne bude cuvântat Dumnezeu. După ce am plecat noaptea. Azi. Deci uite cu ce zi ne-a binecuvântat azi Dumnezeu. Ia uitați, aici avem și ocazia să vedem mirii. Ia uitați ce fercheși sunt. Foarte tare. Foarte faină acest moment pe care îl prindem aici cu fotografii care pozează. Poate ne facem și noi tot aici pozele. Cine știe? Poate ne facem noi aici nunta. Nu? Da. De ce nu? Eu ți-am mai zis care e fantezia mea. Să ne facem nuntă tradițională în fiecare țară în care ajungem.
Să ne îmbrăcăm așa tradițional și să ne... Dar oamenii ăștia sunt moderni îmbrăcați. Sunt modern, da. Mie mi-ar face plăcere să ne îmbrăcăm așa tradițional. În România, în diversele zone ale României, în Guatemala, în Nicaragua, pe unde am ajuns. Asta va deveni, poate, de ce nu, un proiect viitor. Ce frumos! Da, foarte frumos. Și A 70-a mea oară, mamă, de ăsta e de grup. Mamă, ce frumos era! Da, și acum mergem înspre o cafenea, că vorba aia... Și câinele era frumos, Așa totul era. așa de omului bine, după Uite ce... câte genți are nenea asta. Da, genți, chestii, batice. Uite și aici câte mai chestia, Iasmin, ai văzut în spate, e o piațetă întreagă de suveniruri. Uite, oamenii ăștia meșterăși pe aici, meșterăși pe stradă. Da, foarte tare. Este o zonă în care noi am decis că vom petrece destul de mult timp, adică ne-am cam îndrăgostit, pentru că uneori așa mai facem. Ajungem în unele locuri unde ajungi să simți așa cumva energia de la bun început. Uite-te ce frumos e aici, uite-te, fă poze aici că mor. Uite cum arată tuc-tucurile astea, cum arată toată zona asta în care am ajuns. Nu, deci n-ai cum să surprinzi în imagini ce frumos e aici. Incredibil. Ce face Iasmin aici? Sună la o ușă. N-am venit într-o vizită programată, este o vizită neprogramată și anume vrem să discutăm. Hola, señora. Hola, buenas. Vin la o școală de spaniolă, cred că se gătește ceva. Da, se fac mici, așa mici. Barbecue. Fun în atmosferă. Dar asta este ideea, că de-aia suntem aici. Vrea să vadă ce ar însemna să studieze. Și uite, intrau oamenii ăștia în casă. Și uitați-vă ce frumos e de aici. În casă au o crăciuniță aici. Și uitați cât de minunate sunt aceste curticele, să mă exprim așa, pe care ei le au în interiorul caselor. Foarte frumos. Ia să vedeți la Iasmin. A 70.000 oară, că okay. Foarte frumos, da? Face grătar aici, domnul. Eu bau doar de la 1 la 5. Ok. Ia spune-mi, Iasmin, ce vrei tu să faci aici? Deci nu mai pot să mai zic nimic, pentru că eu vreau să iau lecții de spaniolă la școala Antighenă. Da. O școală care este înființată din ce an ai zis? În 1985. 1985. Și domnul patron era super de treabă. Chiar era. Și stresul meu cel mai mare era că în timp ce vorbea cu tine, făcea și un barbecue. Avea un grătar care fumega acolo și el tot vorbea cu tine și zicea, senior, dar se arde carnea la burita. Era prea de treabă omul. Mi-a arătat și caietul, mi-a dat totul și a zis că mâine la 6 seara mă anunță și nu știu ce. Adică... Deci te pui pe studia spaniolă, cam asta e ideea, nu? Mi se pare prea mișto, sincer, să înveți o limbă nouă. Și asta înseamnă, vezi, ia uite, ăsta e coleg cu mine cu Sunday Fun Day. Vezi, deci prietenul meu, ai văzut ce maieu am pe băiatul ăla? Avea un maieu, dacă ați văzut în vlogurile anterioare, de la Sunday Fun Day, de la petrecere, am și eu același model cu același scris. Deci e fratele meu de petrecere, ca să zic așa. Revenind la partea de artă și cultură, Revenind la partea asta, a zis că $115, cam așa, pentru 20 de ore. Ok. Și cam asta. Da, deci cam asta e planul, cam așa arată. Și uitați la fiecare geam cum au câte o Fecioara Maria, câte ceva. Ai văzut ce frumos era și în casa asta în interior? Ai văzut ce curticică avea? N-ai văzut că vorbeai cu domnul. Da, deci noi spunem că ceea ce vedem acum pe stradă este cumva cam ce te lasă ei să vezi la stradă. Dar când intri în case, în interiorul acestora, ați văzut ce grădini frumoase au și ce... Da, e altceva. Foarte, foarte mult ne place. Vezi că am ajuns la Cafe Fernandos. Am ajuns și la cafene, cum îi place, v-am spus și turistului. Și am găsit și un bebe. Ia uite, avem și aici, ăla, cafenea cu mașinării, cu chestii ăla, cu de toate. Și să vedem ce cafea o să luăm de aici și facem o degustare. Deci am descoperit, v-am spus aici în America Latină, faptul că ne place foarte, foarte tare cafeaua și cacaoa. Nu, am pronunțat bine? Cacaoa, bine să zice, și nu? Cafeaua, și cafeaua și cacaoa. Și ei se pare că aici, vedeți, au formele unde și produc ceea ce vând. Și asta ne place, că asta înseamnă că au mai puțin conservanți și sunt cumva cât mai apropiat de proprietățile naturale. Și la fel de bine au și un magazin unde au tot felul de lucruri pe lângă cafea. Și vedeți cum arată că deja îmi plouă în gură. Astea sunt preferatele Iasminei și mie îmi plac, merg foarte bine la cereale, sunt
fulgi de cacao, nu, Iasmin, așa poți să-i denumesc, nu? Fulgi de cacao. Și boabe, ia uite ce bine arată și cu boabele de cacao, mai ții minte cât am trudit noi, de-am cules boabele de cacao. Nu știu, și ciocolată, lasă-mă puțin, mă pot Și uite, aici este și fructul de cacao. Ia uite-l. Da. Da, Vreau să extraordinar. iau niște cacao din asta, 70%. Hai, chiar arată bine. Dar se putea să fie o cafenea fără o curte interioară și fără ceva culoare? Uite-te, știu ce frumos arată. Sau hai aici. Wow. Incredibil cât de bine arată și locul ăsta. Deci acolo au țesături din astea naturale. Aici ai cafea, uite, cred că asta e cafea care este fermentată. Putem să ne liniștim că nu mai pot să revin. Da. Deci totul e mult, deci clipul ăsta pare o exagerare completă. Da, deci, exact. Cred că trebuie să tăiem niște cadre, că noi spunem în continuu, vai ce frumos, zici că ne-au plătit. Păi ți-am spus că Mamă, așa o dacă să... ne plătea ăsta de turism a Guatemalei să venim aici și... N-ar fi fost rău. Am fi avut numai lucruri de bine de zis. Exact. Am fi fost niște ambasadori ai ceea ce se întâmplă și ai văzut că acolo este și o fântână pe unde curge apa, pârticica asta interioară, cum arată. Domnul acela își scrie memoriile. Băi, frate, dar nu ne mai potolim o dată. Cred că o stăm mai mult aici, o lună poate. Ia uitați, a venit între timp o doamnă care are și un brâu așa și s-a apucat să facă pe aici treaba. Își aranjează sculele și pe pisicuța lași tot și lene acolo, cât a stat la un loc. Și frumos și face partea asta de ațese. A fost foarte tare aici șederea la cafenea și ca ziua să fie completă, surpriza zilei, mergem la un salon de tatuaje să vedem exact cam ce ar presupune să facem și acest pas. Cochetăm de mult timp cu asta. Știm că prin țară s-au făcut tot felul de modificări în ale tatuajelor, adică s-au cam scumpit. Și pe aici am găsit niște artiști care ne cam plac, dar o să vă arătăm mai multe la fața locului dacă o să rezonăm, dacă să avem o discuție în direcția asta și de ce nu, eu am ceva lucrări pe aici de completat, de terminat, de așa mai departe, Iasmin la fel și poate facem și ceva pe zona asta. Hai să vedem ce o să fie. În drumurile noastre am găsit și această superbitate de catedrală. Pentru că superbitate e puțin spus. Dacă spun că e frumoasă, iarăși o să spuneți că mă repet. Dar chiar mă repet, este extraordinar de frumoasă. Zici că e ca din turtă dulce, vezi? Nu știu mai bine. Gălbuie așa, eu mă abțin, ok? Te abții, ok. Nu mai vreau să mai zic nimic. Nu mai... Ți-am zis, parcă deja exagerăm așa, că tot zicem că ce frumos, nu știu. Poate avem noi o zi din aia în care suntem emoționați. Da, să ne spună și nouă oamenii, dacă și văd ce vedem și noi. Exact. Dacă așa se vede și din imagini... Și e mai bine în realitate, vă dați seama. Exact. În realitate este și mai și... Dar pe noi ne-a dat gata orașul ăsta. Câte detalii, câtă frumusețe, ce minunăție. Spectaculos. Da, adică, mă rog, acum sunt acasă, pe aici că mergem pe bulevardul ăsta și ce frumos sunt copacii și tot ceea ce se întâmplă aici. E așa frumos și cum se vede dealul ăla încolo și oriunde te uiți e ceva. Într-adevăr. Wow, gata, eu o să... Aici vreau să fiu una dintre căsuțele mele, bazele mele. E frumos, cu foarte. Tine, Roger. Vii foarte cu mine? Frumos, da. Și... Uite, covoraș aici. Ce am mai remarcat e faptul că pe aici nu sunt gunoaie aproape deloc. Dar eu n-am văzut gunoaie deloc, adică... Da. Asta spune multe și despre cei care trăiesc aici și despre modul în care se întreținut orașul ăla. Da, e o stare maximă de bine. Și o energie așa frumoasă, nu știu. Da. N-ai niciun fel de grijă, nu ți-e teamă. Și eu sunt nostalgică, pentru că eu mereu când mă îndrăgostesc de un loc, după aia mă întristez că mă gândesc că e trecător. Dar după aia mă gândesc că totuși sunt aici, dar după aia mă întristez iarăși. Deci ești într-o permanentă, cum să spun eu, gândire, răzgândire și ești un conflict oarecum. Cum se vede și încolo. Da, nu, deci... Da, pentru că mi-aș dori să stăm mai mult, dar pe de altă parte nu știu, adică după aia cu timpul te plictisești și de locul ăsta, pentru că vrei să descoperi mai multe, știi? Clar.
Dar și asta mă întristează, că nu vreau să mă plictisesc de lucrul ăsta. Nu știu cum să-ți explic. E o antiteță ciudată. Eu te înțeleg perfect, știu ce zici. Sunt curios ce se înțelege mai departe. Într-adevăr, adică genul ăsta de loc, pur și simplu nu-ți vine să te gândești că vrei să pleci din el. Dar totuși vine un moment în care trebuie să pleci. Aquí es el tatú. Sí. Ah, Hola. Buenas tardes. no es falta. Mariana está aquí. Sí, tú tenías cita con ella. Suntem în direct. Bună Da. ziua, domnilor și domnilor! Ne aflăm astăzi în Antigua, Guatemala. Vremea este perfectă, cerul este senin și eu o să-mi fac un tatuaj. Perfect. Dar nu o să-l faci azi. Ai fost de a avut Am discuția. făcut prima ședință de consultanță. Exact. Da, deci aici este salonul. Am super unde mari să- emoții. Uite aici, foarte fain. Salonul unde să... Este sublim, Da. poți să zici, ca să nu Exact. Ai discutat cu artista Mariana. Așa o Bye. cheamă? Bye! Și ai setat exact detaliile, de aici mai departe fiți pe fază că urmează nu în vlogul acesta, ci s-a făcut programarea, peste câteva zile Iasmin se va tatua și abia aștept să vedem ce o să iasă. Eu am emoții, îți dai seama. Sper să Normal. iasă design-ul, că eu n-am încă design-ul. Normal, dar A o zis să că fie designul bine. o să fie gata în ziua în care mă duc să-mi fac Da, tatuajul. da, da. Dar tipa cu care s-a întâlnit pare că e pricepută, pare că s-a înțeles în ceea ce vrea să facă și pare că o să fie bine, zic eu. Da. Numai asta nu mai făcusem astăzi, sincer. Am fost să vorbim de lecții de spaniolă, Da. am fost, nu știu cum O- o să numim vlogul ăsta. Exact. Va fi dificil să-l denumim un form coerent în care să putem descrie tot ce s-a putut întâmpla până acum și atenție, ziua încă nu s-a terminat, adică mai avem o grămadă de chestii de făcut. Am fost un pic ne-am adunat bateriile, că v-am zis, noi ziua ne-am început-o de dimineață, de pe la ora 3. De noapte, vrei să zici mai E bine. noapte deja pe afară, băi, oameni Nu, buni. de noapte ne-am început noi ziua. De noapte am început bună ziua, da. Sună Bună, bine. bună perspectiva. Și afară s-a norat, a venit un frig. Mă, și Eu- pe mine deja mă lua răceala, tu îți dai seama, deci eu, pe mine mă râcă în gât. Da, și deci doar ce am ieșit pe Wow. stradă, ia uitați ce nori sunt încolo. Și eu sunt în pantaloni scurți, ceea Mamă, eu ce sper să fie așa vremea, dar până urcăm noi pe vulcan și atunci... vulcanul când nici nu urcăm se pe mai vede încolo. Tu îți dai seama că tu nu vezi nicio erupție de sus dacă e așa. Doamne ferește, nici nu vreau să mă gândesc. Nu, Deci ne-au nu. luat emoțiile. După ce am văzut că încă de schimbătoare poate fi vremea pe aici, Mă rog, Dar, ce e important, ne vom uita și la vreme și la tot ce ce e trebuie. foarte important acum, Da. păi nu ne uităm la nicio vreme, îți dai seama, facem turul și cu asta, basta. Da. Da, bine că mergem să mâncăm niște mâncare vegană, Ok. ca să mă fac și Deci eu bine. mergem să mâncăm mâncare vegană, să fim așa mai păcurat, pentru că ne-am propus ca zilele acestea, în afară de paharul de prosecco pe care l-am servit, să fim mai pe lejer, așa, Poate cu alcoolul te și cu prinde eu toate diseară cele. că bei o bere. Da. Să fim fresh, pregătiți pentru urcatul pe munte și cât mai sănătoși. Deci revenim de la restaurant unde vom vedea ce vom mânca. Mama mia, m-a adus Iasmin la un restaurant de zici că am venit la bibliotecă aici, uite. Mergea Samsara. și cu o carte. Samsara se numește. Apropo de asta, știi că și în Cluj există Samsara, tot restaurant vegan. Pentru cei care urmăresc și acolo. Care a fost primul, ou sau găină? Exact. Dar și acolo știi că am mâncat niște spaghete din Da, dovleac. eu știu că nu prea m-am omorât după mâncarea aia și a fost foarte scumpă, asta mi-a Da. rămas mie în minte. Bun, asta este ca un feedback așa la cald, dar vezi că aici chiar scrieți-mi în comentarii dacă știți ce e aici. Simbolul acesta, care este și acolo, poți să-mi dai Iasmin un pic lângă tine și acest simbol pe care o să regăsiți și pe tatuajul pe care eu îl port pe brațul meu, dacă o să vă uitați cu atenție. Ia uite, un fel de carnețel asta. Ia, ține să mă filmeze aici, să se vadă, să vedem dacă se stănesc discuții. Dacă aici, da, bine, este mult stilizat și nu se vede, dar în N-arată esență... chiar la fel. Nu arată prea la fel, dar este la fel, în esență. Deci, hai să vedem cine știe ce simbol este acesta. Mai discutăm și noi lucruri așa, mai next level, nu mai mâncăm și din asta, nu?
Ar merge un pic și mai în profunzime. Nu știu ce să aleg. Bun, ia zi, nu știe ce să aleagă, prea este mare paradoxul. minuș. Ia uite și aici, alte simboluri. Ia. Vezi că azi dimineață vorbeam Ochiul lui Ra. pe la tatuaje și așa mai departe. Iar ai văzut ce frumos este și tavanul? Deci aici este o experiență totală. Totală. Hai să vedem și cum se mănâncă în altă de idei, dar oricum ne place ce mănânci. Au venit niște smoothie-uri pe care le-a comandat Iasmin. Zici că sunt mâncare de bebeluși, atât sunt de dense. Ia să vedem și ce gusturi au. Mamă, asta e cu proteine în el, cu spirulină. Asta e cu spirulină. Asta e cu spirulină, asta e cu turmeric. Cu turmeric, unul și asta cu spirulină. Vă spun sincer, cred că mâine o să mă vedeți fără niciun fel de cearcăne. Deci, pe cuvânt, cred că nu mai era nevoie să mâncăm nimic. E suficient ce e aici. Și poți să ceri și o bere, oare o avea? Mamă, ce bun e. E bun, nu? Îți place, hă? Foarte bun. Sănătate într-un pahar și tu vezi cât de uriaș e. Da. Ia, pe de-aia ți-am zis că nu știu ce am ales și mâncare la cât e aici. Ia gustă cât să de știi. aromat era cu turmeric și ăsta e super bun. Vreau să-mi dai un feedback. Ăsta al tău cu turmeric mi se pare că e foarte tare, pentru că nu simți aroma de turmeric, dar al tău cum e? Da. Da? Îi dă o aromă specială. Da. Nu știu ce să zic. Deja începe bine, nici nu știu ce urmează la mâncare. Are mai mult gust de medicament, dar se simte și blueberry. Da, super. Foarte, foarte bine. Bine că măcar că acum am scăpat, nu mai avem la ce să spună că e foarte frumos. E foarte bun, am trecut pe altele. Da, exact. Ei, bine, și au venit preparatele care arată, ce să zic. Arată ca în Asia. Eu la final vreau să-mi spui și nota cât va Mamă, fi. cât de bine miroase. Da, pentru că la cum arată, dacă mă scoteai în București la așa ceva, nu vreau să-mi imaginez. Nu știu cât costă, vreo 10 51, adică 50 împărțit la vreo 8, Cred că calculezi, adică un fel de mâncare aici, care arată așa, $7. deci 50 Maxim. înseamnă undeva la 29 de lei. Mi-ai zis 50, deci eu am pus pe Da. 50, am aici mereu ajutorul. Deci un fel de asemenea tip de mâncare, vegan așa, super fain, 30 de lei. Și sunt boluri mari. Deci nu știu cum ai prin București sau prin România cu prețurile, dar consider că e un preț foarte bun aici, 30 de lei. Hai, poftă bună, să vedem cum e mâncarea, că de arătat arată bine. Se vede, da, că Iasmin face pozele, eu filmez pe aici, dacă oamenii ăștia sunt genul care vor să fie conectați cu mâncarea și toate cele și ne vă pune cu toate gadgeturile pe aici, să se sperie de noi. Dar ne place să relatăm tot ce se întâmplă ca să puteți să aveți o claritate în ceea ce înseamnă să explorezi Guatemala și să mănânci pe aici. Sănătate pe pâine. Sănătate pe pâine. Vă place? Mm. Unde mai scos în oraș? Da, spune-mă Deci asta. 100 de Asta este tempe din ăsta din... de legume, de alune, de... Da? Deci și e tempe din ăla de mâncam noi în Indonezia, respectiv mai mult și prin Bali, da? Adică plin de proteine. Ia. A, și are și unde arahide, deci. Super. Ia să vedem și pe la mine cum e treaba cu mâncarea. Mamă, cum e sosul ăsta de tahini. Este direct. Ia, hai, pune tu, ia. Super, super gustos e. Zici că mănânci... Și mai bagi în el dacă nu... Da, zici că mănânci o tonă de susan. Și aici de ce sunt legume și paste. Doamne, ce bune sunt. Vai, foarte bine. Mamă, tahin, da? Deci știți că este cel mai mare vegan. Recunosc că îmi place carnea, de ce e aici? Mamă. Treaba asta cu alune îmi amintește de Asia. Păi da, dar și decorul și orezul. Mi-a spus Iasmin că e atât de fain aici, încât avem și restaurante, inclusiv vietnameze. Ne e cam doar un pic de Asia. Deci sunt de toate tipurile de restaurante aici. Eu dau acestui restaurant și a tot ceea ce se mănâncă aici, inclusiv prețurile pe care le avem, un 10 cu felicitări. Ca să nu mai zic că este
foarte frumos, da? Să vă obsedez cu acest foarte frumos. E super pe bune, adică uite cum arată restaurantul. Se mănânce atât de sănătos, Da. într-un loc așa mișto Da. și așa accesibil, e un privilegiu. Adică. Da, chiar e un privilegiu, sincer. Chiar e bine, bine. O să vedem și la final cam cât a fost nota, dar per total se arată bine deja. Uite că am ajuns la final de masă și Iasmin a găsit în meniu o licoare pe care a fost foarte greu să o refuz. Se numește Ochiul lui Horus. Ochiul lui Horus, care este o licoare mai pe românește și mai... Deci care mai pe românește mai și mai pe simplu spus, decalcifiază glanda pineală. Deci mâine o să... Decalcifiat sau n-ai băut? Am început un pic așa, deja începe să se formeze un al treilea ochi. Deci făcut un triunghi acolo. Nu am început să clipești de aici? Dar ai zis ce conține? Nu, n-am zis ce conține ea. Deci tamarind, Da. turmeric, scorțișoară, Mamă, cum arată. Miere. și miere, piper, da. Mamă, dar ce culoare nebună Da, are. ia uitați ce culoare. Dar eu mă așteptam să fie așa micuță, nu mă așteptam să fie partecană. Deci în seara asta, Mi-am luat matcha. iar Iasmin și la matcha. Wow, ce bine. Yummy. Da, deci se pare că și pe partea de licori stau foarte bine. O să și gust acum din Ochiul lui Horus. Ochiul lui Horus care, uite-te și unde m-am pus, băiați. Păi da. Dar uite-te, m-am pus aici. Deci zici că eu urez cu lapte. Deci chiar cu lapte? Vai de capul meu. Deci te rog frumos, eu. Hai, dă-mi tu. E bună rău. Mamă, cât de bun. Deci se pare că, cred că cât o să stăm pe aici, numai pe aici venim să mâncăm. Hai de cap. Dar cum ziceam eu cu Ochiul lui Horus, e de aia, că aici e Ochiul lui Horus, nu? Iubire, te rog frumos, lasă-mă că nu... Deci eu toată ziua nu mi-am revenit. Deci devine în ce în ce mai bine toată. Mamă, cum e și Ochiul lui Horus. Cum e tare? E super bun. Ia, gustă, e așa un... Ia, nu, hai că nu vreau să te Mamă, influențez. dar cum e a mea? Deci cred că am devenit dependentă după doar o gură. I need this. Ușor, vezi să nu te prind. Mamă, e acrișoară. Da? A, și ghimbir. Și ghimbir. Deci o licoare n-am mai băut în viața mea așa ceva. Deci dar dacă e- bem din asta în fiecare zi, hai. Deci dacă mă vedeți de mâine că sunt mult mai filozof decât sunt până acum, să știți de ce. Mai bine, deja ai devenit. De Ale? fapt, de când suntem în excursia asta, mi se pare că ești al top, sincer. M-am mai deștept așa un dar ai pic. văzut că eu mă asortez cu matcha? Da, da. Încă n-am ajuns să plătim, încă n-am ajuns să vă spunem cât a costat totul, dar ce se oferă aici este absolut incredibil, foarte, foarte frumos. Avem și nota, deci ca să știți, care per general 219 quetzali, da? Că asta e numele frumos pe care le avem aici pentru moneda națională, asta înseamnă vreo 128 de lei, dacă bine mi-am calculat asta. Și am băut 128 de lei, două smoothie-uri, două băuturi două feluri superbe, de mâncare. două feluri de mâncare, deci... Deci am da. 4 băuturi și 2 feluri și de Da, mâncare. da. Deci 130 de lei de am mâncat, bine, am și exagerat cât am Am mâncat. exagerat, deci nu mai pot. Deci mâine, dacă mai venim aici, luăm mai puține. Mâine Deci... luăm un fel de mâncare și ne bazăm pe băuturi, că băuturile Da. rup. Bună dimineața, oameni buni și frumoși, bun revenit pe canalul vostru de YouTube, unde astăzi o să facem o aventură fabuloasă și anume vom urca pe un vulcan activ, respectiv pe vulcanul Fuego. Sunt foarte emoționat, vă spun sincer, am o grămadă de emoții pentru că ziua de astăzi va fi presărată cu vreo 6 ore aproximativ de urcat, poate chiar 8 ore, depinde de cum va fi traseul. Sus vulcanul le rupe, am înțeles, din undeva la 15-20 de minute, are o periodicitate de erupție. În orice caz, fiți alături de noi că urmează un vlog absolut senzațional, n-ați mai văzut așa ceva, vă spun 100%, deci vulcanul Fuego astăzi va fi văzut din Guatemala. Hai să vedeți un pic ce se întâmplă și în interior, că au început oamenii să se adune. Practic aici este locul central unde se face adunarea. Hola, gracias. Gracias, da? Deci aici ne adunăm și de aici, după ce mâncăm un mic dejun, începem să ne pregătim pentru urcare. Iasmin este deja aici la masă, se bucură de preparate pe care oamenii le-au adunat pentru noi. Bună dimineața, iubire, și poftă bună! Se fac ultimele pregătiri, mamă ce emoție am, sincer vă spun, e așa o atmosferă de armată oarecum, toată lumea pe aici și pregătește echipamentele, bețele, ne-am luat și bețe, hainele, bagajele, cremele de soare, deci este o frenezie totală
și ne pregătim pentru a urca pe munte, pentru că acolo o să fie ba cald, ba frig, dar v-am zis, nu este munte, de fapt este vulcan. Iasmin este acolo, se ocupă de ultimele aspecte logistice pentru a face și plata și ce să mai lungim discuția foarte mult, o să ne pregătim în curând să începem ascensiunea. Nu știm la cine băgăm, dar Doamne ajută, sperăm să ajungem cu bine până sus, să vedem acest vulcan Fuego în erupție. Doamne, abia aștept, va fi magnific, sunt convins. Și o să stăm, apropo, toată noaptea acolo și o să vedem noaptea erupțiile. Se anunță un vlog pe senzație, așa că fiți pe fază. Dacă n-ați făcut-o deja, dați un subscribe, lăsați și un like, dați și un share, că este fabulos ce se întâmplă astăzi aici. În cazul în care o să decideți să ne călcați pe urme, este foarte important să știți ceva ceea ce noi n-am știut ieri, și anume că aici aveți incluse partea asta de... Eu mi-am luat de aici un polar, de exemplu, ca să nu fie frig, bețele le aveți incluse. E bine să știți că aveți deja toate aceste echipamente pe care le puteți închiria aici, precum geci, mănuși, culare, pui mei, tot ce aveți nevoie puteți închiria de aici, fără să vă complicați prea tare. Uite ce simpatii sunt. Asta mic cred că pline Bulgarii cu cățelul asta. Are antenă. Hola! Caitlin, Mariana. Muy caliente. Deci se pregătește acum și o poză de grup. Suntem oameni din Franța, din Marea Britanie, din Polonia, din ce am înțeles, din România, evident. Ia să mă bag și eu aici ca să apar la poză. Prietenul nostru Edgar. Hola, Edgar. Edgar o să ne ajute cu geamantanele să putem urca. Gracias, gracias, Edgar. Deci, practic, ghiozdanul nostru cel mare este aici în spate, iar el o să ne ajute să urcăm. Eu am un ghiozdan în spate. Gracias. Thank you. Gracias. See you tomorrow. Și am început. Gata. Hai că am dat drumul la treabă. Doamne ajută. Suntem la o poză intermediară, ne hidratăm. Iasmin reproșează că e foarte mult praf și așa este. Este foarte mult praf. Și urcarea, deci până aici este ok. Ai văzut ăsta mica nostru cum se mișcă? Unele grupuri care coboară de sus sunt asistați, că sunt mega obosiți și efectiv nu se mai țin pe picioare cei care coboară. Deci e bine. Cam asta ne așteaptă, ați văzut oamenii care coboară, că sunt lemn. Deci nu este deloc ușor ceea ce vom face aici. Hai că e bine, te descurci de minune. Puneți șarfa la gură, să nu inhalezi mega mult praf. Pune și ochelari, să nu e praf în ochi, că tu ai lentile. Vezi cum te simți. Ochelarii sunt buni ca să nu ținte praf. Efortul e masiv. Fata de aici, cea în albastru, a început să dea la rățuște, pentru că efortul e foarte mare și rezistăm. Putem să o facem. Hai că acolo se vede, cred că primul base camp. Uitați-l pe ăsta mic ce erou e. Deci că a ieșit la mall, așa e îmbrăcat, în bocan și frumos, așa m-aș duce la film, așa urcă el pe aici. Iar noi ne scoatem ficați. Da, și avem aici șansa unei mici pauze, unei bine meritate pauze. Deci trebuie să vă dau așa primele impresii la cald. Urcarea de până aici n-a fost foarte complicată, însă a fost foarte mult praf. Cum eu am și o deviație de sept și nu prea pot respira bine pe nas, a trebuit să respir mult pe gură și practic am un fel de clay în gură. Uite-te de unde am urcat, iubire, am urcat la 90 de grade. Da, nu știu, serios, nu bravez acum, dar chiar n-am simțit-o în afară de deranjul cu praful. N-am simțit-o. Musculări la abdomen deja. Da? Uite, fata asta în albastru a vomitat din cauza efortului. Cred că s-a ambiționat să dea cam tare la început. Deci asta e ideea, nu trageți de voi prea tare, dar văd că toată lumea cam a ajuns până aici și e bine. Deci, Doamne ajută, dăm tot înainte. O susțin și pe Iasmin aici, care i-a spus că pentru ea a fost un pic mai greu. Eu v-am zis, nu bravez, dar uite, hai să ne uităm la indicatori. Deci până aici heart rate-ul era pe la 83, am făcut 36 de minute de când am plecat și am ars 117 calorii în 2159 de pași. Am făcut 1 km 700 până aici.
Mai avem încă 6. Mai avem încă 6. Deci suntem la prima pauză, la prima pătrime, să zicem așa. Da, e bine, deci 25% e făcut. Hai să luăm un pic de aer, un pic de apă, ne odihnim și continuăm. Revenim de pe drum. Da, e frumos, ne place. Tot ce se vede pe acolo, ca fiind nori, de fapt e fum de la erupție. El erupe odată la 15 minute și se adună și se duce încolo, cum bate vântul. Vedeți cum se vede dâra de fum de la erupție? Ce interesant! Toată lumea care merge până aici, lemn, deci se aruncă direct epuizați. Sau or fi de sus, nu se știe. Hai! Ok, vamonos! Hai, am plecat! You made it, yay! Say! Happy, happy! Uitați-vă la fețele lor ce ne așteaptă. Lemn, lemnificare. Wow, wow, wow. Pe lângă trafic, peste tot pe aici mai este și sârmă ghimpată. Și dacă te împingi foarte tare în dreapta, când trec oamenii, poți să te agăți în sârma ghimpată. E ceva provocare. Deci asta e problema cea mai mare, sârma ghimpată. Da, toți cei care coboară ne spun că coborârea e mai grea decât urcarea și asta ne încurajează fantastic. Și așa e, pentru că ți alunecă picioarele. Mai ales că la coborâre ești lemn de obosit, asta e clar. Oi. Da, greu cu urcatul. Oi. Zice că în curând o să fie o pauză, e bine. Știu, te lasă-mă puțin, că am pășit 300. Ok. E foarte greu. Mai ales steptele astea de aici te căpiază. Că trebuie să faci pasul mare, să urci. Și e cald. Și e și cald. Un moment de puls foarte mare, trebuie să Ok. Stai liniștită. O să facă și mai mult praf, că vin mulți oameni. Și tu stai jos. Da. Decât să leșin, crede-mă, era să leșin. Te ajut eu. Deci, la tronson anterior a fost un pic de rău, pentru că i-a crescut brusc pulsul, erau multe scări, a fost mult cardio la mijloc. Cald. Și cald și chestia asta a făcut-o să-i creeze un mare disconfort și... Am crezut că o să leșin. Da, a fost la limita leșinului, dar... Sau am leșinat, că nu mai N-ai leșinat, te-ai pus în fund acolo, te-am filmat un pic. În continuare, parcă avem clei în gură. Eu respir, v-am zis, pe gură și chestia asta e horror, pentru că tot praful la inhalez și o să tusești probabil o săptămână. Deci dacă m-au zis behăini, de aici se trage. Și partea interesantă este că totul e pe bază de scări, cum se vede și aici. Deci sunt scări, alunecă. Nu știu cum o să fie când o să coborâm, dacă atât de rău alunecă la urcat. Da, partea proastă asta este, într-adevăr, că alunecă foarte rău acele trepte. Dar pe mine ce mă încurajează cel mult și acum înțeleg importanța unui așa zis șerpaș, pentru că ăsta mic al nostru este șerpașul nostru, că el ne cară bagaj de tot. E acolo, eu trebuie să cu un buzunar, v-am zis, parcă ai și de la cinema, de la film. Și e foarte important că pe mă motivează, că îl văd că în unele momente ne simte că suntem foarte obosiți și mergem în față și îți dă parcă așa, te trage cu el. Dacă asta în spatele nostru, oricum condițiile până acum sunt super bune, în sensul în care dacă ar fi trebuit să car și bagajurile în spate, în afară de ghiozdanul pe care l-am acum, ar fi fost și mai dificil. Deci omul o să-i dea Dumnezeu sănătate, îl cinstesc cu toți banii din univers, că n-am fi reușit fără ajutorul lui, sincer. Poate putem să-i dăm bani să mâncare? Nu știu, dar e bine, deci poate la întoarce, nu știu, o să vedem, te cară cineva, te duce pe văr. La întoarcere o să trebuiască să cărăm și ghiozdanul ăla, iubire. Da, anyway, să ajungem până acolo. Am ajuns la jumate. La un sfert. Suntem la un 2 km 600 până acum, o oră 20 urcate, din cele 4-5 ore și crăpăm deja, deci vă dați seama cine mai așteaptă. Hai cu Doamne ajută-te înainte, mai zici tu, Tatăl nostru din când în când, să ne dea până Dumnezeu energie și forță să ajungem până sus, să vedem și noi frumusețea care ne așteaptă acolo. Doamne ajută! În rainforest, e alt teren, altă pădure, alt peisaj, altă umbră. A fost greu până aici, dar aici iată cum arată
Urcarea, wow! Vezi, Iasmin, cum arată totul? Fabulos! Deci deja aerul un pic mai rece, un pic mai proaspăt. Hai că am reușit și până aici. Cum a fost Iubiret bucata asta? Ultima? Da, ultima. Deci primele două părți, primele 45 de minute au fost cele mai rele. Okay. De fapt, a doua parte a fost cea mai rea. Cam de pe la minutul 30 până la minutul 45, ceva de genul. Și după aia a fost mai ok pentru că s-a mai răcorit și mi-am intrat oarecum în ritm și am avut pauzele alea, care chiar dacă era să leșin, am stat suficient încă să-mi revin, știi? Și acum m-am reglat. Deci acum mai pot bine. să duc până în sus. Doamne în momentul ajută. ăsta simt că pot să duc, știi? Da, Super. dacă mă întrebai în primele 40 de minute, dacă îmi ziceai mai iubito, hai să ne întoarcem, eu cred că aș fi zis da. Ok, deci vezi ce înseamnă să continui? Bravo! Bate aici. Poți să o faci. Hai. Suntem aici, în Rainforest. Uite cum arată. Mamă, au picat ceva pe acolo, uite. Coborârea e Eu o periculos. să cobor în fund, cred că ne punem pe ghiozdan ca Da. Sanie. Pe ăsta ne punem. Cine știe, da. Suntem la jumătatea drumului. Sunt la jumătatea drumului. Prima și a doua parte a fost cea mai grea, deci acum teoretic ar fi cea mai ușor. Toată lumea e fericită aici, nu mai suntem grupul compact care am fost odată. Suntem mândri că suntem în primul grup. Da? Da? Wow. Suntem în primul grup. Ba, mă, bombă, da, serios. Deci suntem în primul grup, e un grup micuț care a ajuns până în momentul ăsta aici. Nu avem mulți oameni. Deci se pare că ducem Iasmin Ovecescovici. Ia uite, și oamenii... Suntem capabili de lucruri amazing. N-ai fi știut dacă n-ai fi făcut. Ai fi zis la început, mamă, nu cred că sunt în stare. Clar, nici n-ai fi venit. Uite și tu că suntem în stare, frate. Da, putem. Iasmin însuflă nasul că are bulgări nați de praf și eu la fel. Dar sunt frumoasă? Nici cea mai frumoasă. Sper că ară bine. Da, clar. Dacă nu pui un filtru. Da. Deci suntem bine, am ajuns până la jumătate și probabil că la un dat o să avem și o pauză de masă, dar... Da, dar probabil mai aproape, că dacă mâncăm acum, după Da. să ne fie greu să urcăm. Probabil ultima porțiune, dacă Deci mai dreaptă. recomandarea zilei este să nu mâncați mult înainte de a veni. Pentru că, efectiv, de la atâta greu. efort... Nu că ești greu, dar ți se afară. fii- Și neapărat încălțări. Am văzut mulți care au cedat pe drum pentru că erau în Adidas și în chestii foarte înnecoase. Aici, da. Deci aici terenul este făcut din rocă, din aceasta vulcanică, iar roca asta vulcanică este super înnecoasă și dacă n-ai ce trebuie în picioare, te accidentezi, cazi. Da, dacă oamenilor ăsta le-a fost așa greu la urcare, mă întreb cum o să fie când o să coboare. Da, când o să coboară să fie și mai și uite pe fata noastră care luneca. Fata asta, da. Uite, a căzut în fund. A și căzut în fund, da, de câteva ori. Dar nu s-a lăsat, bă, frate. Pe ăsta am ajutat-o și eu cu bățul. Am mai și vomitat, cred că de vreo 8 ori pe drum. Dar nu s-a lăsat. Adică tot respectul. Asta e și mai tare. Am găsit și noi o bucată mai plată. Deci suntem acum pe segmentul, Penultimul segment. penultimul segment. A fost foarte greu pentru mine până aici. Iubirea mea. Da, Te iubesc, sunt mândră de tine. Aici am cedat eu un pic, dar suntem bine. S-a adunat oboseala, știi? S-a adunat, da. Eu am rezistență fizică, dar eu am un moment critic de obicei când îmi crește pulsul și mă obișnuiesc, știi? Da. Și eu la început am crezut că leșin, acum sunt super bine. Cred că pot să mai merg încă atât. La mine s-a acumulat oboseala și la în câteva momente am crezut că nu mai duc. Iubirea mea. Am luat cu amețeală, cu de toate, dar nu am lăsat. Și am avut noroc și cu Iasmin și cu omul ăsta, Edgar, de ne ajută, că m-au încurajat. Iubire, ne oprim de câte ori vrei, nu ne grăbim nicăieri. E ca în viața aici, bă, frate. Noi suntem aproape. Dacă vrei și să faci performanță, trebuie să ai susținere. noi nu ne grăbim, avem cabina noastră privată, avem prânzul la noi. Da, e bine. Deci avansăm. Suntem acum deci pe tronsonul 3 din 4 și reîncepem să urcăm. Au market aici. Oha. Of. We made it, bate cu bas. Wow. Incredibil că la pauzele astea parcă... Doamne, dar pe mine m-a luat deja de la altitudine euforie. Sunt așa cu capul nou, cu capul nou.
Te înțeleg ce zici. Am cântat la cameră, deși eu am microfon aici. Sunt cu capul nou. E bine. Ai un sentiment aici foarte fain, așa, de comunitate, cumva. Gracias. Pentru că suntem toți și, practic, avem același obiectiv și anume să ajungem pe vulcan. Puedes a făcut pasar? și un gest frumos, că i-a luat colegului nostru de băut un Gatorade, care asta e cu electroliți. De să gâși. Și avea dreptate Iasmin. E fain că, adică, noi n-am vrut să abuzăm oamenii aici ca să ne care celălalt bagaj care e mai greu. Vă dați seama dacă am mai fi avut și bagajul ăla de cărat, cam ce s-a fi întâmplat. Era cruntă treaba. Și pe mine mă motivează aici atât Iasmin, cât și băiatul ăsta, cât și mai avem un coleg care nu are un picior, are o proteză. Băi frate, și mă uit și zic, hai mă, nu încolo, trebuie să poți. N-ai voie să nu poți. Și ai văzut că nu-l controlează atât de bine, adică îi alunecă foarte mult piciorul ăla. Da. Și Iasmin a avut dreptate prin faptul că noi, pentru că l-am luat pe băiatul nostru, Edgar, care ne ajută cu căratul, am și stimulat localnici, adică gândiți-vă că el urcă odată cu noi și după aceea coboară. Da, dar el este jobul lui, dacă noi nu-l chemam, el azi nu avea de muncă. Da, da. Și o să-i dau oricum și bacșiș. Da, o să-i dăm și bacșiș oricum, că merită toți banii. Dar și uitați-vă și localnicii, cum urcă cu lăzile astea pe aici, adică... Dar nu vine să cred că au shop aici. Deci am făcut până acum 3 ore și mai avem Ceva cu una de coborât, una de urcat, dar nu știu care e prima. Cred că asta e de urcat și... Da. Urcăm și coborâm. Ok. Deci mai avem avem 3 ore deja de când urcăm și urcăm susținut. Se pare că mai avem 2 ore, dar e bine. Adică vă dați seama, acum nu mai poți să renunți, să zici, gata, frate, mă întorc. E clar că mergem până Acum ne sus. oprim de oricâte ori și după aia știm că Ducem ajungem. până sus, Adică gata, e clar. N-avem voie ce e altfel. important să ajungem până la apus, atâta tot. Și până la apus mai sunt 4 ore, așa că Și în mă 2 gândesc- ore maxim, hai să zicem că ajungem în 3, da. Și mă gândesc la toți oamenii care au urcat pe aici și ploua și alte condiții, adică noi avem șanse și niște condiții optime, adică nu plouă, e totul perfect. Da. Continuăm, ușor, dar ajungem. Hai, mă, iubire, că poți, te rog. Hai că te-ai depășit limitele deja și o să Problema nu e că nu duc fizic. Problema e că suntem asupra norilor. E Și ai altitudine. probleme cu altitudine? Hai, mă, iubire, că am fost în Bogota, am urcat la Nu Măsărea. problema atât de... E greu și cu efort, respiratul. e și E și efort, efort. Și e greu cu respiratul. Deci uite-te jos, nu se mai vede nimic, suntem în nori. Dar e bine, încă suntem din... Nu suntem ultimii, Nu suntem încă în plutonul din mijloc. Dar oricum nu contează, că nu e o competiție și nu e Da, greu. clar, dar ți-am zis că ritm. Uite că îmi trec copaci deasupra, uite cum trec norii. E superb, oricum. Da. Oricum, deci mai trebuie să reziști 20 de minute, 30 până când ne odihnim și după aia mai avem o oră care e cea mai ușoară porțiune și după aia gata, ne odihnim de la 3 până ne culcăm, doar stăm acolo. Și partea bună e că noi putem vedea erupția fără să ieșim din cabană, dacă e prea frig. Pentru că avem geam din ăla mare și se vede vulcanul când erupe. M-ai convins, gata, hai să mergem. Da. Ha. Mai avem un pic și ajungem. Un pic și se vede vulcanul de foc. Uite, se și vede că ai rupt mai devreme. Asta e urmă de erupție. Doamne, nu mi să cred că suntem aici. Nici mie. Uite cât timp avem asta pe bucket list de ani de zile. Îți dai seama unde am ajuns? Mergem pe aici, pe drum, e mult mai plat. Deci acum suntem pe tura de ducere. Pe mine m-a luat o amețeală, așa îmi buge capul, mi se bâltcăie creierii. Au ceva medicamente, poate mă ajută un pic. Pentru că la mine v-am zis, m-a amețit rău de tot. Am momente în care sunt atât de amețit încât îmi pierd balansul. E incredibil până unde am ajuns. Ai, iubire, ca să Abia mai ajungem vorbesc. direct. Acolo este fuego. Ia uitați-l în zare. Vai, cum arată. Doamne Dumnezeule. Nu vine să cred că am ajuns până aici. Este cel mai greu lucru pe care l-am făcut în viața noastră. Cel mai greu. Da. Uite-te și tu, Iasmin, unde suntem.
S-ar putea că exact când ajungem noi în camp și începem să mâncăm, să erupă în fața noastră. Să erupă în fața noastră, nu? Păi o să-l vedem din 15 în 15 minute. Vai, făcând Doamne! asta. Nu, deci n-am cuvinte să descriu cum arată acest gigant. Doamne! Doamne! Zice că singurul lucru imposibil este să nu încerci. Dacă nu încerci, e imposibil. Pe principiu, indiferent dacă crezi că poți sau nu poți, ai dreptate. Hola! Up, up! Mamă, incredibil! Deci e bine să pe Muchas pământul gracias că am por tu ajuns. ayuda. Sí, Foaie de mine. gracias. Deci oficial, Iasmin, voile și na. Ce vomită fac. Oh, Doamne, cineva a vomit aici. Nu filma, te rog. Provecho, chicos. Wow! Iată că a ajuns toată lumea. Haideți să vă prezentăm și camera. Are și living, are și bucătărie. Camera începe de aici și se termină acolo. Deci, practic, este o... Oricum are găuri, tu nu vezi? Are găuri, dar o să stăm aici în pat și din pat o să ne uităm la vulcan cum erupe. Asta face toți banii. Restul sunt detalii inutile. Experiența este incredibilă. Stăm aici în fața cabanei și așteptăm să erupe vulcanul. Iasmin mai face aici niște poze. Face setări la aparat. Eu încă îmi revin și e bine. Deci noi suntem aici și asta e vederea din fața cabanei. Hola! Și încolo. Hola! Doi vulcani. Și stăm practic pe un al treilea. Iar aici se vede lava. Este incredibil cum se vedea conul vulcanului. Și aici se văd statue de lavă. De magma. Wow! Wow! Asta a fost o erupție gigantică. A și bubuit. Am uitat la ghista sunt destul de ce era acolo. Doamne, dar bubuitul foaie de cap nu a fost mare rău asta. S-au văzut pietrele cum Da. a sărit. Eu nu știu ce față aveam în pozele. Ce crezi, mine așteaptă poză. Wow, ia uitați-vă ce e acolo. Dar mare bubuială a fost. Wow! A făcut bubuitură mare rău de tot s-a auzit. Deci am inima cât un purice, că noi nu știm când începe să fie treaba periculoasă aici. Wow, zici că e o bombă. Vezi cum arată? Doamne Dumnezeule, ce forță, ce putere! Și uite, se vede pe versanți acolo cum a fost proiectată, vezi? Doamne, și noi avem oameni care s-au dus și sunt oameni care o să ajungă aici, pe zona asta, exact cum ne arăt acolo, pe dealul ăsta o să ajungă. Care au plecat de la noi să exploreze. Doamne Dumnezeule mare, bine că nu ne-am dus, mi-e cam teamă. Da, și după ce toată treaba era suficientă, că ne-am relaxat și noi, ne-am luat bețele și trebuie să mergem să vedem și apusul. Hai că ce facem noi e lejer, că oamenii azi dai seama încă 5 km sau cât. Doamne, Doamne, da, deci mergem acum să vedem și apusul. Ne duce ghidul undeva, știe el, o potecă pe aici. Am ajuns în punctul în care jos o să vedem apusul. Acolo. Aici erupția. Da. Eu acum am văzut că aici noi. Acolo vulcanul în spate. Zi și tu. Doamne ferește. O zi, putem să spunem chiar una dintre cele mai frumoase zile ale noastre. Nu s-a terminat, frate. Da. Incredibil. Ce frumos! Uitați unde au mers oamenii. Noi eram leșinați să mergem acolo, plus că mi se pare foarte periculos. Adică acolo e conul. Dacă li se întâmplă ceva mai zdravăn, prima linie aici este. Tocmai ce apune soarele deasupra norilor, ia uitați ce frumos se vede ce apune soarele, aici un plafon de nori.
care scrie cu pus cu mâna. Aici este Iasmin. Și eu pare că sunt pusă cu mâna. Dar de fapt m-am chinuit să ajung aici. Da, te-ai chinuit să ajungi aici, exact. Aici stăm și așteptăm să vedem o nouă erupție, un nou spectacol acum care noaptea începe să fie spectaculos și senzațional. Iar aici se vede linia orizontului. Ia zi, Vito, ce mai aștepți tu? Ia, uimește-mă. Să ne întoarcem la camp. Așa. Și să se întunece și să se vadă vulcanul și să ne dea ciocolată caldă, să facem foc de tabără și când timp ce bem ciocolată caldă să erupă vulcanul. Și să facem bezile în foc. Ai uitat de ce mai păcălit astăzi când nu mai puteam? Da, dar pe mine mă încântă mai mult ciocolată caldă, nu știu. Deci pe mine m-a păcălit astăzi Iasmin. Dar nu te-am păcălit. Ca să vă spun ce. Nu te-am păcălit. A zis, hai că poți, că diseară ajungem și o să facem bezele. Chiar o să avem bezele, doar că mie îmi place mai mult cioco caldă. Ok. Vă place mai mult ciocolata caldă sau bezele? Adică, cum îi zice? Marshmallow. Marshmallow, exact. Că nu așa pronunție. Cerul. S-a dus cerul. Uite, dar vezi, n-am mai văzut în viața mea așa pus, vezi, care se duce în... Pe mai văzut așa ceva? Vezi că soarele se vede ca și cum apune într-un lapte. Da, se vede vezi? Ca și cum apune în nord, de fapt se vede că soarele nu dispare. Da, soarele... Când îl vezi de obicei în mare, vezi ca și cum se duce și pare că pământul e gen plat, știi? Da, dar n-am mai văzut în viața mea. În mare. E, aici se vede că se duce în profunzime exact. și că doar ne rotim. Ce tare, incredibil. Tocmai ce a fost o erupție gigantică, uitați-vă cum a aruncat acolo cu pietre și acolo sunt oameni. Deci sunt oameni acolo. Și uitați-vă ce se întâmplă. Doamne, Iasmin. Wow, cum arată totul. Și vezi că vine norul către ei. Haideți, capul. Deci vine norul către oameni. Wow, ce a fost aici, incredibil. Și continuă erupția. Doamne, Dumnezeule, cum arată. Nu, frate, dar tu nu zici că e ca un spirit, ca o fantomă, ca un ceva? Da. Vai, cât de ce interesant. Dă și aparatul foto, că nu mă duci. Uitați cât de fabuloasă e coborârea asta așa prin pădure. Și cum se vede acolo vulcanul. Acolo este aqua. Fuego în spate. Un brăduț. Și stați așa că ziua nu s-a terminat. Mergem acum să facem foc de tabără și să mâncăm bunătăți. Așa e viața pe aici. Focul deja arde. E bine. Tenemos chocolate. Perfecto. Mă, ce bun sunt biscuiții. Și aia de dimineață. Mâine când ajungem acolo vreau să întrebăm de cumpărăm. Poate îi fac în casă. A mai fost o erupție acum de... Au picat bolovanii 5, mai aprinde una, nu-i problemă. Înghesuială aici la Marshmallows, dar eu sunt cu ochii acolo că urmează o nouă erupție, adică nu ne jucăm așa. Ia uite ce bine mi-a ieșit. Mamă, ce-ai făcut la ta? Ia uite ce... Carbonizat aproape. Da? Ia uitați aici cum vin oamenii de pe munte. Ia uitați cum se văd. Zici că e un șarpe care coboară. Și ghidul zice că o să fie o explozie în curând. Hai să vedem. Ne-a spus ghidul aici o grămadă de povești de neliniștit, gen explozii noaptea care au căzut aici peste camioane, că a trebuit să plece în viteză pentru că au luat foc pădurea și numai belele. Dar totuși ne putem uita acum și la stele. Ia uitați ce frumos sunt stelele. Dar nu va fi o noapte liniștită, asta e clar. Va trebui să fim pe fază pentru că aici efectiv se poate da alarma și să împachetăm totul să fugim la vale, Iasmin. Noaptea, la 3.
Nu neapărat la 3, poate fi oricând. Oricând, ok? Relaxant. Mamă, am primit și vin. Și chiar e bun. Vin roșu, am primit și mâncare, care arată destul de bine mâncarea. Focul de tabără continuă și așteptăm să mai vedem în zare o nouă erupție. Nu știm ce ne dorim. O erupție micuță. Medie, așa. Dacă cică se zgutură pământul, atunci e momentul să o luăm la vale. Bună dimineața! Așa arată răsăritul de pe un vulcan, uitându-ne la un alt vulcan și așteptând să erupă un altul. Doamne Dumnezeule, zici că ești pe altă planetă. Cântă păsărelele. Oh, Doamne, și așa arată totul. Foarte frig afară. Am tras un frig azi noapte de nu se poate, dar a meritat. Adică numai partea asta cu răsăritul a meritat totul. E incredibil. Avem și erupția, ia uite. La răsărit așa ne-a uimit. Wow! Iubita mea! Iubitul meu! Ia uite-te și tu. Incredibil, incredibil. Vulcanul apare mult mai mare acum. Da. Ăla din stânga. N-am mai văzut în viața mea până acum soarele răsărind din nori. Practic, noi suntem deasupra norilor. El a răsărit de mult pe pământ, să mă exprim așa, dar el acum iese din nori. Și aici se vede vulcanul. Ia uite-te ce spectacol, e incredibil cum arată. Vai, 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 vai. Bună dimineața! Să fac și așa, știi? Bună dimineața! Din mica noastră cocioabă, dar a fost bună. Deci a fost foarte tare pentru că noi azi noapte am putut să ne uităm de aici din căbănuța noastră pe acest geam, care din afară se vede ca o reflexie dinăuntru, noi vedem, zici că e de cabină din aia de interogatoriu. Și noi practic toată noaptea ne-am trezit și s-auzea. Da, și eu nu știam dacă trebuie să fugim sau să ne minunăm. Exact. Și ne trezeam, ne ridicam așa un pic în fund și când ne uitam afară, vedeam erupția. Deci s-a dat drumul la cafele, s-a dat drumul la răsărit, s-a dat drumul la starea de bine și ce să mai... Nu e ușor, într-adevăr. Frigul e frig și iară frig, pe aici condițiile sunt destul de înghesuite. Dar asta e viața pe munte, adică pentru cine știe cum e pe munte, așa e și aici. Nu poți să ai alte așteptări, da? Da, pe alți oameni merg cu cort. Exact, cu cortul. Și care în spate. Da, deci am cam înghețat un pic azi noapte, dar e bine, a meritat. Spectacolul continuă, erupții după erupții, erupții după erupții. Dar nu se mai potorește, nu ne lasă și pe noi să stăm liniștiți. Și să știți că am găsit niște români aici, de import, să zic așa. O să vedem dacă putem să discutăm mai multe. De export, de export. Au o viață foarte interesantă și poate să reușim să vorbim. Da, ei, sunt acolo, o să discutăm mai multe cu ei. Acum zborul. E din Franța și el este român din Canada. Și acum vor zbura o dronă și de-aia îi las un pic să fie concentrați, că vor să filmeze. Pentru că, vedeți, vulcanul este în continuare hiperactiv. Ia uite-l, Iasmin. Ia uite-l cum fumegă în continuu, frate, nu ne lasă de dimineață.
Ne-am trezit și de când ne-am trezit erupe în continuu, Și azi noapte n-am putut să filmăm ce erupții au fost. Doamne Dumnezeule, cum a arătat. Ia uitați-o pe Yasmin, s-a organizat aici la micul dejunel. Deci așa se prezintă situația de dimineață. Se prezintă cu peanut butter, cu niște gemuri, cu niște pâinică. Astea sunt cele mai bune. Eu am gustat aseară, merg bine cu, cum se numesc astea? Gingerbread sau ce sunt? Se poate compra de... Sunt bune rău de tot. Ceaiuri, cereale. Aha. Deci domnul Hector aici ne spune informațiile. Ok, gracias Hector. Muy bueno. Amigo Hector. Amigo Hector. Ai luat de toate, da? Degajăm zona. Super. În timp ce ne mâncăm micul dejun, ghiciți ce? S-a mai întâmplat o explozie. Sunt și oameni aici, vedeți, nu? Și aici este explozia. Iar noi stăm aici cu cereala la mână. Cu nou pet. Și cu un nou cățel care i-am dat vreo 3 căni de astea de apă și nu se mai potolește. Era un sete de nu avea cuvinte să deschide. Deci ne-am făcut și un prieten care știe să dea și laba. Încerc Yasmin. Și uitați cât de fabulos arată explozia care s-a întâmplat acum. Bine, clar, mult mai bine se vede noaptea. Dar tot ce s-a văzut noaptea a fost greu de filmat. Fiecare oră care trece aici creează un nou spectacol. Acum nu mai este răsăritul. În schimb se vede linia orizontului perfectă, perfectă, perfectă. Și umbrele și soarele și totul. Nu, deci experiența asta, exact cum vorbeam și cu Yasmin mai devreme, întrece orice fel de experiențe pe care le-am trăit. Deci Guatemala, Doamne Dumnezeule, ce aici. Și în expediția pe care am făcut-o aici, am întâlnit și un român. Salut! Un exemplar mai rar, așa e. Să nu-ți iau lumina de pe față. Matei, pe numele tău. De unde ești tu, Matei? Eu sunt din Fetești. Eu, să trăiești. Mersi. Dar acum stau la Montreal. Ai mei au emigrat acum vreo 18 ani. Ok. Și m-am întors în fiecare an la Fetești și prin România în vacanță. Deci vii periodic. Da. Ce cool, ok. Cum ai ajuns tu în această aventură de aici? Pentru că noi ne bucurăm tare mult să întâlnim români și chiar aici nu ne așteptam să se întâmple asta. Nici eu nu mă așteptam, sincer. Adică peste tot pe unde mergem și cineva ne întreabă de unde suntem și spune România, toată lumea e wow, România, n-am mai întâlnit români până acum. Mulți nici nu știu unde e sau ce e, nu-i așa? Adică cel puțin în experiența mea când am povestit prin Mexic și pe aici prin Guatemala, mulți nu prea știu. Auzi de Dracula în general. Dracula, e baza. Adică acolo, așa e. Pe hartă cam cu Dracula ne poziționăm. Și ce faci tu, Matei? Adică mi-ai spus mie câteva lucruri, dar aș vrea să ne povestești așa în comunitatea pe care o avem în România și să inspiri, de ce nu? Cum călătoriți voi? Că asta m-a frapat până în primul rând. Știi că... Da, eu și cu prietena mea, Anais, ea e din Franța, călătorim, dăm ocolul lumii cu autostopul. Deci mergem numai și numai cu autostopul. Bine, în afară de momente în care suntem bolnavi sau ceva de genul ăsta și avem o distanță foarte mare de parcurs, atunci se poate lua un autobuz, ceva de genul ăsta. Wow. Deci stați așa să facem o pauză. Deci, ocolul lumii cu autostopul. Cu autostopul, da. Băi, fraților, deci asta nu mai există scuză că că avion, că autobuz, că autocar, oricum îmi place că nici noi vorbim, vulcanul își face treaba pe fondal și tot te rupe. Deci ocolul lumii cu autostopul. Și cum este cu autostopul? Depinde de loc. Am traversat Statele Unite de unde am trecut granița din Canada, deci în Michigan, până în California am fost și în multe state e foarte ușor, dar în multe state e foarte greu, se așteaptă foarte mult și unde e mai mare provocarea, aș spune că în statele din sud, în Texas și în Arizona, am așteptat foarte mult la soare, în căldură mare. Nu vă prea luau oamenii. Nu, oamenii sunt mai... Așa, mai reticenți? Sau aveți un carton așa ca în filme pe care scrieți destinația? Avem un carton pe care scriem destinația, dar lumea e foarte, nu știu, speriată, cred, de noi. Mulți se tem. Nu sunt obișnuiți, probabil. Am pățit și noi asta în Costa Rica. Am încercat să facem și noi autostop puțin, așa, să mergem dintr-o stațiune într-alta și
se uitau așa un pic la noi ciudat, nu știu, dar probabil că e o chestie de cultură locală, mă gândesc eu, deși dacă eu aș fi pe șosea și v-aș vedea, clar aș opri, pentru că știu ce povești aveți în spate și știu ce chestii faine ați avea să spuneți. Bun, și practic voi călătoriți în jurul lumii de cât timp? Anaïs a început înaintea mea, eu eram încă la facultate. Ți-a dat microbul. Ea mi-a dat microbul, ea m-a otrăvit, cum se zice. Eu eram la facultate, eram ultimul an când ne-am întâlnit și ea a plecat, a pornit la drum, eu am rămas acasă la Montreal, am terminat ultimul an de facultate, în timpul căruia am zburat de 2 ori în Statele Unite să mă întâlnesc cu ea, o dată la Seattle și o dată la San Francisco. Și după aia am început amândoi, ea s-a întors tot cu autostopul din California până la Montreal. Și după aia am pornit împreună. Mama mia, deci mi se pare absolut fabulos. Asta noi facem aceste materiale și pentru a inspira, mai ales oamenii care nu numai că vor să exploreze, dar de multe ori se plâng că, nu știu, n-au bani, n-au timp și știi scuzele de obicei eterne. În cazul acesta, consider că partea de a explora lumea în acest mod este economic? Adică... Da, foarte. Mai ales în Statele Unite am avut impresia că se economisește mult pe transport, pentru că acolo e foarte scump față de cum e aici și plus că lumea foarte des te invită la o masă, cel puțin, ce frumos. Dacă nu chiar la ei acasă să faci un duș, știi, câteodată te miros că ai 3-4 zile de când nu te-ai mai spălat și zic, nu vrei să faci un duș. Asta e viața de călător. Asta e viața de călător. Și de multe ori s-a întâmplat, de exemplu, în California să ne ia lumea la ei acasă pentru o noapte, pentru mai multe nopți. Ce tare! La un moment dat, o doamnă care are o podgorie undeva în nordul Californiei, a întâlnit-o pe Anaïs când era încă singură, după aia am ajuns eu cu avionul și ne-a propus între timp să mergem la ea vreo 3 zile, să stăm pe domeniu. Și să ne cunoaștem mai bine și a fost super. Ea era o hippie din anii 70, acum la pensie. Așa un fel de flower power, așa cam așa ceva. Copii, pe vremea mea, hai să vă spun eu cum era pe vremea mea. Exact. Ce tare, ce tare. Deci cunoști oameni de cele mai multe ori fabuloși. Mă gândesc că ați avut și provocări uneori. Nu cred că există asemenea situații fără provocări. A fost greu de câteva ori prin Mexic. Să vă ceară bani mai mult? Sau, nu, adică să vă ceară bani, să vă abuzeze sau chestii? Nu, asta niciodată. Niciodată. N-am avut niciodată o experiență nasoală cu cineva cu autostopul, în afară de o singură dată ne-a dat jos cineva din mașină, din jumătate de an. Eram aici în Guatemala și ne duceam la lacul Atitlan și ne-a propus tipul care conducea să fumăm cu el, practic, avea un cui. Și gen a zis, da, dacă fumați, ok, hai să fumăm împreună. Și tipii erau de treabă, erau 2 băieți, noi eram 4. Mama mia, deci asta înseamnă, uite ce înseamnă viața, mă. Deci în timp ce noi vorbim, vulcanul ăsta care e de aici de milioane de ani probabil, nu se mai oprește. Nu se mai oprește, ne face spectacol în continuu, incredibil. Și deci tipul a fost supărat pe voi când ați vrut să vă alăturați distracții. La început i-am spus da și după aia fetele mi-au spus mie că băi, până la urmă nu, hai că nu. Și i-am spus, până la urmă lasă, dă-ne jos aici și s-a supărat, cred că s-a simțit judecat și din cauza asta s-a ofensat. Eu l-am înțeles destul de bine pe el și eu m-aș fi simțit judecat. Dar asta e. Există riscuri în cazul ăsta, Doamne, se pot fi tot fel de substanțe, de ciudățenii, de chestii, nu știm în ce lume trăim și până la urmă, știi cum e, cu voia Bunului Dumnezeu tot înainte că v-a ținut în protecție așa și ați avut parte de drumuri lipsite de evenimente. Așa e. Și noi să știi că mereu suntem atenți, mai ales când oamenii sunt super friendly și așa se apropie prea mult, nu știi exact ce intenție, nu știi ce e în spate, nu știi care e treaba. Și e bine să fii atent, mai ales când te duci. Deci e foarte tare și uite asta vreau să subliniez. Deci oameni buni și frumoși. Pericole zero. Pericole zero. Deci nu s-au întâmplat belele, precum ne gândim noi, știi, când plecăm de acasă, zicem, mamă, mergem acolo, e vulcanul peste noi, nu putem să urcăm pe munte, că nu ne țin bateriile, că
Ne fură. Nu mai nenorociri. Nu s-au întâmplat probleme și vorba aia ați călătorit prin atâtea condiții. Ce gânduri ai pentru cei de acasă, Matei? Nu știu, ce le-ai recomanda mai ales celor care se gândesc să călătorească, vor poate să facă stilul vostru? Ce le-ai spune tu așa? Cum îi încuraja poate? Sau ce sfaturi le-ai da? Eu i-aș sfătui să nu se lase ghidați de frică, mai ales, dar în același timp să fie și, cum să spun, să înceapă ușor dacă vor să călătorească. Un sfat pe care l-aș da eu, pe care îl dau tuturor, este încercați să faceți o călătorie cu un voluntariat. Există o platformă care se cheamă Workaway. Ce tare, da, am studiat-o și noi. Da, prin care noi am ajuns aici în Guatemala, printre altele, și facem un voluntariat de 2 luni. Am întâlnit niște oameni fabuloși. Munca noastră este să ajutăm niște proiecte de dezvoltare pentru femeile Maya. Pentru că aici societatea este încă foarte patriarhală și există astfel de inițiative de dezvoltare. Dar, în general, voluntariatele astea pot fi orice. Pot fi lucrat cu animale, pot fi lucrat la o fermă, poate să fie ceva de genul ăsta. La un hostel, foarte multe hosteluri. Da. Și cred că a începe cu un voluntariat din ăsta dă un fel de stabilitate pentru că dă cazare, ceea ce e foarte important. Și plus că în același mediu puteți întâlni alți călători care călătoresc în același mod și de acolo naște inspirație. Îți mulțumesc tare mult, Matei, pentru și eu îți mulțumesc, informațiile pe care le-ai dat aici și sunt convins că poate tot ceea ce noi am învățat de la tine astăzi aici este un deschizător de drumuri. Mulțumim tare mult pentru intervenție. Și eu mulțumesc mult. Iasmin deja și-a luat și câine. Ai mai fi vrut să stai aici cel puțin vreo săptămână. Cu câinele, cu vulcanul. Ce îți trebuie ție oraș? Ia uite ce frumos e aici. Cu natură, cu tot ce trebuie. Mai dai și ăsta al meu. Să-mi fie dor. Da, a fost cam frumos aici. Uite oamenii cum fug, uite oamenii cum fug. Fug oamenii. Deci erau să-i lovească pietrele, Iasmin, au fost niște pietre imense. Acum se fac gândurile de final. Merci beaucoup, je trouvais. Parfait, merci, merci. On en avait qu'un utilisé d'hier. No problem. Merci beaucoup. Merci. Bonne descente à tous. Merci. Ceream doamnelor din Franța o mască de față din asta de COVID pentru că o să fie mult prea vino. Hasta luego, bro. Hasta luego, gracias. Gracias por todo bien. Aquí YouTube por todo el mundo. Ok, bye. Și gata, am plecat să colindăm. Ia uitați gașca cum e pregătită încolo. Îl avem și pe colegul Matei, e acolo în vârf de lance. Și cu maximă încredere salutăm și vulcanul de aici din Zare, pe care o să mai vedem jos din stațiune. Vulcanul Agua o să mai fie văzut. Dar Fuego, hai, gânduri de final de Fuego. Să ne vedem aici peste mii și mii de ani. A fost o experiență absolut incredibilă.
Când ajungeți pe aici, nu uitați să luați și niște apă, să dați cățeilor, că sunt disperați după apă. Deci noi acum am dat la vreo și sus și aici. Deci luați apă cu voi în exces, că câinii de pe aici sunt leșinați. Se pare că partea de coborâre ne dă mai multe bătăi de cap decât urcarea. Iasmin este asistată de unul din ghizi, pentru că se alunecă foarte tare, se vede și încolo. La urcat mai era cum era, dar la coborât e foarte periculos, că sunt pantele astea foarte abrupte și mai vin și niște viteji de pe sus care bagă viteză și nu mai au frână și nu mai au control. Și atunci toată treaba devine o mică supraviețuire, după cum se poate vedea. Adică trebuie să te ții foarte, foarte bine pe picioare. Ne bucurăm și de etapa asta. Face parte din distracție, ce facem? Dar vedeți că sunt bucăți din astea super abrupte, pe care la urcare nu le-am sesizat, că eram concentrat pe urcare. Dar uitați-i pe tinerii ghețușiști. Hop. Doamne Dumnezeule mare, am ajuns de unde am plecat, adică în curtea de unde a început toată aventura, acum mai puțin de 24 de ore. Suntem distruși, deci efectiv suntem distruși. A fost super greu, vă spun sincer, adică nu vă mințim cu absolut nimic. Iasmin între timp încă deci golește bocancii de lavă, de magmă, de pietre și de alte chestii. Eu m-am spus pe față mai devreme că zici că eram miner, așa eram. Dar aș vrea să te întreb acum, la cald. Chiar e cald, da. Chiar e cald. Așa. Cum ți s-a părut? De ce nu zici tu? Mereu mă pe mine să fac concluziile. Mie mi s-a părut extraordinar. Deci mie mi s-a părut ca fiind cea mai tare experiență din viața mea. Păi da, mă, de ce n-ai început cu asta? Chiar așa e. Oh. Deci nu exagerez cu absolut nimic. Ai apă acolo, ne dă apă proaspătă. Deci chiar a fost cea mai mare și cea mai tare experiență din viața mea. Da, și una dintre cele mai mari realizări, că noi nu și una că dintre cele mai mari realizări, pentru că nu ne așteptam că suntem capabili să urcăm atât de sus, să facem efortul ăsta și să facem de noi. toate cele. Și eu să mă duc de tine, să știi. Și Doamne ajută, am reușit, ne închinăm Bunului Dumnezeu că uite, ne-a dus până aici. Am avut forță, am avut rezistență, am avut cadență, am văzut un gigant. A meritat tot efortul ăsta. E rar ce s-a putut vedea în ultimele 24 de ore și v-am spus fără să exagerăm, chiar ne simțim super recunoscători pentru că am putut să facem asta. Da. Și că a fost și vremea bună și că totul a fost absolut perfect. Deci, dacă v-a plăcut ce s-a întâmplat în vlogul de astăzi, dați un mare subscribe, dați un mare like, pentru că se pare că ne-am cam luat lumea în cap. Începem cu hiking-ul, cu chestia, adică dacă am reușit ceea ce am reușit acum, e clar că putem să facem și altele. Și că suntem de neoprit. Așa că echipa forță aici, Echipa forță, am rupt... Echipa rachetă, am rupt munții. Vă salutăm cu bucurie, oameni buni și frumoși, din Hobbitenango. Este un loc undeva în vârful acestei minunate localități în care ne aflăm noi acum, respectiv Antigua de Guatemala. Și astăzi, practic, vlogul acesta va fi despre cum vizităm căsuțele acestea ale hobbiților, cum ne dăm prin leagăne și cum putem explora aceste zone atât de frumoase. Toate acestea presărate cu un peisaj absolut fabulos. Așa că bun venit în aventura Un an cu un ghiozdan. Aici Alex alături de Iasmin, care deja s-a și dus pe acolo pe dealuri să zburde. Dacă sunteți pentru prima oară alături de noi, nu uitați să lăsați un like, un subscribe, ne ajută tare, tare mult să ajungem la și mai mulți oameni frumoși, așa precum sunteți voi. Deci, acestea fiind spuse, haideți să explorăm, să vedem ce găsim pe aici, în acest minunat loc. Oh, uitați, am găsit-o și pe Iasmin într-un final. Iasmin! Ai ajuns pe aici, uite la tine ce ținut ai astăzi, cum te-ai pregătit așa pentru această vizită? Vrei să te asortezi cu peisajul? Da. După cum puteți remarca, este cu muzică din asta așa specifică, aș putea spune. Uite, se livrează și pizza pe aici, se și mănâncă, se pare. Este un loc în care ne simțim foarte bine. Și uite ce drăguțe sunt căsuțele astea de hobbiți. Nu? Par a fi niște case
în miniatură, așa, unde intri și dai cu capul, nu? Da, vreau să iau prin căsuța asta. Ia uite ce drăguțe sunt. Aici poți să stai înăuntru, să mănânci, să faci o poză. Deasupra acoperișul este pe bază de iarbă. Și noi tot urcăm pe aceste dealuri unde tot găsim asemenea locuri unde poți să stai. Salutări din Hobitan. Hobitenango, hai. Salutări din Hobitenango! Yay! Ce frumos! Asta e casa ta? Ai cumpărat aici? Ai acte pe ea? Nu știu cât costă, dar îmi cumperi una așa cu ușă roz? Da, da. Ia, fii atentă la capul meu dacă aș veni aici și n-aș fi hobbit. Păi nu ești hobbit. Ar rămâne un pic de fontanelă prin ea. Deci acum suntem într-o căsuță și arată foarte frumos. Zici că-ți doi ochi aici. Uite în care stai aici. Zici că ești în capul unui uriaș, dacă ar fi să fii. E în tărâm al bazmului așa și al poveștilor aici. Și asta e foarte... Hai să stăm să mâncăm, de ce nu? Hai să avem un răgaz. Ia uite ce bine arată mâncarea, creveți, chestii, pizza. Uite aici putem să ne punem. Bine tot, exact acolo mă uitam și eu. Deci în momentul acela în care vom degusta ceva preparate, alături de un cățăluș. Ia să vedem, e prietenos? E de al casei. Mă, dar dacă tu ești așa mare și aici ar fi trăit pitici, era un dinozaur. Ar fi fost mai mare decât locuitorii, nu ar fi fost prea bine. Cred că îl mănâncă un pulce pitic. Cred că asta se întâmplă acum. După masă copioasă vom face un meci. Aici este România versus Germania. Nu e fotbal, ci este la... What is this? What is this game? What is called? Deci jucăm saci, practic. Cum se cheamă ese juego? Nu, nimeni nu știe. Se numește saci în saci. Asta este. Hai, you first. Deci scopul este să băgăm acolo pe lingură, să vedem care nimerește gaura. Deci asta e. You first. Oh, dale. Yes. No. Oh. Yeah! 1-0 Romania. Ai, no. Se puso nervioso, se puso nervioso. Am dat-o pe lângă. Sí. Egalitate. 1-1. Ai. It was wind. No, it's a lot of pressure. 2-1. 2-1, oameni buni, țineți-mi aici. Mai ai o singură șansă. You can make a draw. You can make a draw. No. You win. It was a tight game. Vreau să reprezint țara cu bine, doar că am o mână un pic defectă și bătea și vântul. Ce bine arată, ia uite. Cred că pe acolo, ia zi-mi, sunt niște scări și trebuie să o luăm pe acolo. Ia uite ce frumos arată peisajul. Superb! Oameni buni, hai că ne-am făcut și poza, am și un bărbos acolo pe fundal pe undeva. Se pare că noi când am ajuns aici era cam pustiu, acum s-a aglomerat, e plin de oameni. Am tras și niște cadre cu aparatul, ia uitați-o pe Iasmin și a făcut un upgrade la aparatul foto. Are acum un nou aparat. Cât are? 3 kg? 2 kg. Deci 2 kg jumate și al nostru din germană acum a învățat spaniolă și acum vrea să învețe și română, repet. How do you say this? Canon. No, aparat. Aparat în român. Camera, nu, aparat. Cameră foto, Camera foto. Rabota es. Îl învățăm română. Până ajungem în România o să fie expert. Gracias, señor. Cámara rabota. Distracția continuă cu niște lecții de tras cu arcul. Tras cu arcul, avem aici niște scule. Nu sunt lecții bine, tu trebuie să știi deja. Nu te învață nimeni, dacă nu știi, nu știi. Nu știu. Cuidado! Mamă, stai că nu se dă cu barda, ia uite-le. Deci. Aoleu, sper să nu dea în spate cu ea. In front, please. Oh.
It was good. Ia uite, deci cu trasul cu barda. Uite. What happened? Am înfit-o cu spatele. Mă, iubire, ai Can I try one? Can I try one more? Nu zice nimeni regulile jocului, mă, iubire. Partea tare este că aici totul este gratuit. Poți să tragi cu arcul, uite, poți să dai cu săbile, tot fel de chestii barbare pe care le poți folosi. Run. Ce se întâmplă că n-am văzut? Nu, eu. Unde? Ai, Nel. It's in the center, guys. Nice, very good. We have a professional here. We are Romanians. Barbaras. Barbara, si. Barbarossa. Ha! Wow! Am ucis vă doi dușmani și unul e rănit. Deci doi uciși și unul rănit. Cam asta a fost pentru ziua de azi. Am mâncat și iepure, am mâncat și... I'm out of here. Almost. And numărul 3. Oh, champion. Muchas gracias, señor. Gracias. Mă decis să facem și un foc de tabără. Păi de ce mai vopsit You ăsta have a așa lighter? frumos dacă le dai foc? Prepare your lighter. Mamă, dar ce frig s-a făcut, mai iubire, mă. Deodată. E frig. Hai să jucăm în Jenga, corect. Dar Lighter. deja se clatină, mai iubire, nu e ok. E bine. Not ok. Să te dai că ăsta Și când cât pică. de mare îl faci? Ăsta când pică. Cât de mare trebuie să-l faci? Nu știu, asta când o picau să dea la joale. Ma, nu, mi-e frică! Opresc camera, că mi-e frică. Am zis să o punem aici pe un joc de Jenga. Brichetă, It's already- ai o brichetă? Brichetă. Bricheta. Brichetă. Lighter. Ah, bricheta. Ah, bricheta. Lighter. Ok, Ok, hai. Să vedem. nu e bine. Ce face Iasmin aici? Să vedem. Oh, nu! Să vedem, vezi că o să pice Ce pune peste aici? cutiuța cu mâncare. Și să vezi atunci distracție. Mama mia, deci e complicat ce e aici. Ce vorbe? Oh. N-ai aproape nicio șansă. Nu poți să iei din primele două. Ah, așa e regula? Păi nu, ia-o pe asta. Hop. Și așa. Ia. Haide. Oh, și Deci vezi când grele. pică, trebuie să te dai la o parte că Aoleu. o să fie deranj. Deranj mare. Cred că o să ajungă, o să se audă până jos când o să pice asta. Oh! Iubire, o să cadă! Asta e și scopul. Păi da, de ce te-ai chinuit atâta să le faci dacă pică deja? De cel mai tensionat joc de... Mamă, le-ai strigat la oamenii ăștia aranjamentul de o piatră. Oh, A fost, pune-le la loc a aici. fost un joc scurt cu un Din câștigător vina ta, care era ai ușor de stricat anticipat. totul. Eu l-am făcut. Pune astea la loc aici. Ne jucăm un pic și cu drona. Aici o să stăm noi personajele. Am făcut o probă mai devreme. Și acum o să facem și o filmare. Să vedem așa cât de frumos bate soarele aici. Și ne vedem noi în căsuță și drona pleacă în zare. De cam distrăm astăzi, asta e clar. Și aici sunt căsuțe, dar foarte frumoase. Peste tot. Mi-mi plac foarte mult florile astea. Iasmin, ai văzut florile? Cred că sunt cale. Da. Și cred că sunt ca cele care sunt din perioada festivalului florilor. Vezi ce frumoase sunt? Deci cum ți se pare până acum acest loc? Dar de ce mereu mă întrebi, mai bine? Mi se pare drăguț, doar că e cam turistic așa, adică știi că e ceva construit pentru turiști, dar
Nu prea îmi place că e foarte înăratat și nu putem să vedem vulcanii, că de obicei se văd foarte frumos. Da, da. E o zi mai dizzy așa, dar ne-a plăcut, adică... Da, practic petreci timp în natură, ieși puțin din oraș, mai vezi și altceva. Știi? Și ești într-un peisaj în ăsta, încă o dată, astăzi e un pic așa mai dizzy atmosfera, dar ai șansa unui peisaj. Am făcut niște poze frumoase. Am făcut niște poze frumoase, exact. Problema cea mai mare care se ridică uneori este că atunci când vezi prea multă frumusețe, începi să te cam adaptezi cu ea. Da. Și noi ne cam luptăm cu treaba asta, fiind plecați pe termen foarte lung, și anume să ne obișnuim cu binele, cum se zice pe românește. Adică aici, dacă ai fi venit poate în prima zi, ai fi fost mai wow, mai how, mai mau, mai nu știu ce, dar după ce mergi pe un fuego, după ce mergi și vezi niște chestii masive care te impresionează, ajungi aici și zici, da, e ok, merită, merge. Da. Dar totuși și drăguț, că uite, ai multe activități gratuite, ai tot Dar felul nu-s de... gratuite, că noi am plătit Ne-am plătit, da. Asta e chestia. Da. Chiar zi-ne aici ca să știm și noi un reper cât a fost intrarea. Deci, intrarea e 50 de chețali și Așa. drumul a fost 45 de chețali dus întors. Deci 95 în total. Drumul, vă spun sincer că a meritat, pentru că am avut de urcat până aici, până de noapte la Mucu, nu aveam cum să urcăm altfel. Deci, în total, 95 de chețali de persoană. Ok. Și mie mi s-a făcut foarte somnic. Uitați-vă la ea. Dar nu știu de ce, cred că eu încă sunt obosită după urcarea de pe vulcan. Claro, că Deci sì. nu pot să cred că trag de 4 zile de mine să-mi revin. Și nu... E ok. Bine, mi-am făcut și tatuaj între timp, poate și de aia. Nu știu că se vede prea bine în lumina aceasta, trebuie să filmez de aici. Ia. Wow, dar ce a răsărit aici la brațul dumneavoastră? Este mai mare de atât sau... E secret. Nu se poate spune, nu? Ok, Poate se continuă pe tot corpul. Cine Poate știe? pe sub tricou e tot plin. Cine știe? se știe. Nu se știe. Ok, drăguț, drăguț. Iasmin este pregătită pentru o partidă de mini-golf, jucat la buza acestei zone. Ready? Whoever wants to start? Hai că încep eu. Yes. Deci jocul a devenit foarte... Deci jucăm practic acum s-a ajuns să se joace pe toată Tarlaua, timp în care noi ne-am dat seama că aici există un șețel copac. Copac, dar eu nu mi-am zis, eu știu că de fiecare dată când vedeam un șețel, găseam de pe jos. Când Da, eram mică. deci foarte ciudat. N-am mai pomenit așa ceva, copac de mușețel. Da, superb. Mi-am pus urechi, se vede? Ia. E frumos? Păi zi-mi tu, că nu văd. Ah, da, e super frumos, da, e super. Da. Oameni buni și frumoși, a fost o zi pe cinste, după cum ați văzut ne-am distrat, am vizitat casele hobiților, am jucat golf, am tras cu arcul, am aruncat cu toporiștile, ce să mai am făcut de toate, așa că dacă vreți să petreceți ceva timp destul de calitate și distractiv, vă recomandăm să veniți aici, nu este nici foarte scump, nici să zicem derizoriu, este un loc plăcut unde e bine să veniți, noi vă îmbrățișăm cu foarte mare drag, vă salutăm și ne vedem în următorul clip, nu uitați de subscribe și de like, ne ajută din suflet, așa că faceți-o, este modul în care ne ajutați în mod gratuit să continuăm ceea ce facem aici. Salutare oameni buni și frumoși din Antigua din nou, tocmai ce am revenit de pe vulcanul Fuego și n-am avut stare pentru că astăzi este zi de sărbătoare mare cu căței acolo la plimbare, orașul este închis, se vede în zare vulcanul Aqua, în spatele meu sunt niște oameni îmbrăcați frumos și deci asta este sărbătoare mare, o să mergem să vedem o grămadă de lucruri frumoase pe aici în oraș, respectiv este sărbătoare premergătoare săptămânii mari. Noi v-am spus, noi n-am aterizat bine de pe vulcan, suntem leșinați de obosiți, am făcut un duș rapid, că am încă părul rece, ud, era să zic părul rece, și am ieșit pe stradă, hola senior, am ieșit pe stradă să vedem aici, că am înțeles că e cu multe flori, cu ceva frumos. Eu am ieșit pe stradă mai mult ca să mănânc, sincer. Fiecare cu treaba lui. Și nu mai pot, sunt leșinată, frate, mă ustură tot. Nu Dar și sper fața, să ne uiți. uit dacă e super frumos acolo. Deci dacă ne vedeți că astăzi suntem Nu mai pot, bâlbâiți n-ai stare, mă, când știi că ești într-un loc și se întâmplă chestii mișto, să dormi că te-ai urcat pe un vulcan 8 ore, dus 8... Nu, adică n-are rost. Hai? Și n-ai dormit toată noaptea, că erau explozii. Nu. Nu putem să vă povestim prea multe cuvinte. Dacă n-ați văzut până acum vlogul despre care discutăm vulcanul Fuego și tot ceea ce s-a întâmplat în vlogul anterior, nu exagerăm, dar vă spun că a fost, cred că una dintre cele mai frumoase experiențe ale noastre din Mi-a fost acest... cea mai Cea mai frumoasă. din viață, nu? Din viață. Deci cea mai Și că din frumoasă... această țară și după aia, după ce mi-ai zis iubire, e cea mai frumoasă experiență din viața mea, acum să zici, Păi eu e las una loc. dintre cele mai frumoase experiențe din țara asta.
Eu las loc pentru ceva să fie, că nu se știe ce mai urmează. Călătorim de peste 3 ani și am ajuns deja în mai mult de 40 de țări. Am trecut prin jungle tropicale, am explorat metropole agitate și ne-am lăsat surprinși de orașe coloniale pline de istorie. De fiecare dată încercăm lucruri noi, fie că explorăm locuri mai puțin cunoscute, testăm mâncăruri locale sau pur și simplu ne adaptăm unui stil de viață mereu în mișcare. Dar un lucru nu se schimbă niciodată. Nu plecăm la drum fără asigurarea de călătorie. Și nu e doar o precauție. Am avut bagaje pierdute, mici probleme de sănătate și situații în care pur și simplu a fost bine să știm că avem pe cineva pe care ne putem baza. În astfel de momente, chiar contează să ai siguranța că totul va fi rezolvat rapid. Noi am ales asigurarea de călătorie de la Grupama pentru că sunt serioși, te poți baza pe ei și nu te frustrezi că atunci când ai nevoie nu-ți răspund la telefon. Ba mai mult, există decontare directe cu spitale și clinici, iar atunci când nu există această decontare, deschizi un dosar pentru a-ți fi rambursat de cheltuielile. Se simte așa un freamăt. Se vede că sunt mulți bărbați și copii îmbrăcați așa în mov și peste tot e așa sărbătoare. Uite, am ajuns aici, e un market uriaș. Perfect, oricum era și cam fomică. Deci ia uitați ce frumos începe să arate totul. Wow, și deci sunt covoare din acestea de flori făcute petală cu petală sau cum sunt? Nu știu cum sunt făcute, manual, de oameni. N-am mai văzut în viața noastră așa ceva. Deci orașul acesta are renume ca fiind foarte... Mamă, ce bine miroase iarba asta! Ce bine miroase, da, sunt de conifere. Uite, vezi, sunt niște... Iubire, nu lua din covor! Nu iau, am vrut să mă uit. Deci de conifere sunt. Și uite, un soare. Și asta e planta aia pe care ne-a spus că o soardă, vezi? Și o inimă! Ce frumos! O inimă! Da, deci petală cu petală sunt făcute. E incredibil, ce frumos. Mamă, și uite aici cineva lucrează acum. Ia uite-te, Yasmin, ia fii atent. Wow, incredibil. Nu le udă ca să le... Păi uite acolo, cineva le... Da, acum le aranjează. Asta e cu... Mamă. Deci vezi ceva să zică pregătirile pentru săptămâna mare. Vă dați Oare seama să ce rămână urmează? aici sau să le ia? Probabil că o să rămân aici, mă gândesc eu, că poate sunt parte din ceea ce urmează să fie. În orice caz, noi asta am reținut, da, că aici în Antigua sunt foarte multe tradiții păstrate, iar Paștele catolic aici este sărbătorit într-un mod super fastuos. Am văzut că au și partea asta de mâncare, un fel de târg local, și am decis cu Yasmin să mergem să căutăm ceva de alegorii. Uite aici, se fac acum, uite-te și tu. Da, uite, chiar acum se întâmplă, uite ce frumos. Mamă, ce vezi? frumos miroase. Da, miroase senzațional, din păcate nu putem să... Doamna lucrează cu copilașul în brațe. Da, da, da. Sunt foarte multe mămici pe aici, am văzut, deci densitatea de populație este mare. Dar ăsta e porumb micuț? Da, da, un porumb micuț, exact ce e acolo în trandafirul acela. Porumb micuț, uite, flori de toate felurile. Spectaculos și uite și acolo cum arată ca un covor. Vai, ce frumos! Cât de frumos! Uite-te ce tare arată! Asta e făcut din niște, vezi, cred că coși de copaci, scoarță, cine știe. Și sunt colorate. Doamne, cât de frumos! Ce bine că suntem acum aici. Nu aveam șansa să vedem asemenea lucruri dacă nu eram acum înainte de... Noi nu suntem acum înainte de săptămâna mare, suntem cu vreo 2 săptămâni înainte de săptămâna mare. Dar ei au început de prin februarie. Dar oamenii, adică aici se ia treaba cu săptămâna mare în serios, adică nu jumătăți de măsură. În fața bisericii. Hola! Ia uitați și pe al nostru. Hola, bro! Still alive, still alive. Pretty hungry. I'm still here. My Ne-am întâlnit cu al nostru, vorbim și revenim. burning, I don't know. The skin. Hola, hola. ¿Qué eso es? Garnachas. Garnachas, ok. Ok, gracias. Gracias. Deci ați văzut, au tot felul de mâncăruri, mai de dulce, mai de, ia uite, clătite pe aici, evident, s-au băgat la clătite. Chorizo, ia uite ce chorizo e aici. Și am găsit și ceva carnachas. Să luăm un sandwich cu chorizo, mai câștigat aici. Sandwichul cu chorizo este preferatul meu, sigur că da. Și aici le avem pe doamne la aparat. Mai mult sau mai puțin tradiționale. Tienes pan con chorizo? Sí. ¿Y cuál es el precio, por favor? El precio cuesta 25. Uite ce cercei ți-ai pus și ai pus cerceia cu chețalii și tricou cu chețalii, totul cu chețalii, nu? Bun. Jaua de pâine a făcut doamna aici, cred că are 40 de centimetri pâinea.
și are acolo frumos taie și chorizo, mamma mia, deci este exact ceea ce ai nevoie după atâta efort. Dar ce vreau să zic, e plin cu chorizo, cu pui, cu salată de varză, cu avocado, cu fasole, cu salsa de roșii. Super! Așa. Și stai să-ți mai zic ceva, după ce l-am luat, m-am lovit de un om care avea un tricou alb și se pregătise de sărbătoare și am dat cu fasole din asta maro pe el. Și el nu știe și am zis, eu eram, disculpe și el era, ok, dar el nu știa și n-am putut să-i zic. Deci aici unde este arcul central, pe aici o să vină, mamă, uite ce frumos e și pe aici, vezi, se aranjează și aici flori și pe aici o să treacă, am înțeles, uite că este și poliția de față, o să treacă niște... Cred că oameni cu... Da, oameni, caruri din acestea, cum se numesc eu, cu tot Crezi felul că o să treacă caruri peste astea? Nu, că văd că sunt flori. Nu știm să vă spune ce urmează. Oare poți să mă așez pe asta? O să ne așezăm aici și o să așteptăm să se întâmple lucruri. L-ai văzut bine pe domnul cu pălările, ia uite ce personaj e, stă la cadru cu minte, ia uite-l. Nu-ți place de el ce... S-a supărat că n-avea... Ce s-aude aici? Nu știam ce s-aude. Are un fel de jucării. Nu-i băiatul ăla? Nu vreau. Seamănă cu... It's ok, just staring. Deci ia uite-l, ia. Cât mai pălările are. Și ce ai zis, cu cine să semene? Nu seamănă cu nimeni, zic că s-a supărat că i-a făcut poze și el spera că după aia cumpără și la pălărie, dă un bani. Dar uite cum stă. Cuție de topoare, ele pe stradă. Ai văzut? Uite-te și tu ce dulcică cățelușul ăla, uite cum și-a pus lăbuțele sub, deci uite și tu, e ca un îngeraș. E super drăguț. Dar uite oamenii aici, vezi cum fac toate aranjamentele, vezi? Wow. Deci mână cu mână, uite-te și tu, bucată cu bucată. Wow, vezi, au template-ul. Au un șablon de pe care lucrează, dar totuși. Și bătrâna asta, uite-te și tu ce bătrână este, se apleacă, eu nu pot să mă aplec acum, mă dor șalele. Te dor șalele, maică, de la tata urcare pe vulcane, nu? A few moments later. Uitați-o pe Yasmin după ce a urcat pe vulcan cu coboară zombie. Asta înseamnă o întrepriză de succes, se cară din stânga în dreapta, fără niciun fel de problemă și se duce în zona în care este necesar. La fel și doamna aici, ce are? Plătite, dulciuri. Domnul cu următoarea gheretă, o gheretă ambulantă cu ce avea? Cu chestii gonflabile. Mamă, câtă e! Da, deci fiecare își duce povara mai departe pentru a se pregăti de defilare. E o defilare. Ochelarii, vin turele de ochelari. Da. Turele de ochelari, da, deci s-a dat drumul la turele de ochelari. Gracias, señor. Altă tură de ochelari. Și aici, efectiv, niște... Zici că e întrecerea carurilor aici. Da. Petrecerea carurilor ambulante, ăla. Acum, noi ne uităm așa, nu prea înțelegem care e treaba. De ce toți fug în direcția aia? Nu înțeleg. Gracias. Păi cred că vine parada încolo și îi se mută. Da, deci noi ne-am mutat. Vezi că te ia, domnule. Vine parada și de aia se duc încolo. Ideea să, uite-mă ce înseamnă... Ei se mută cu tot cu parada, înțelegi, să vândă mereu. Uite ce înseamnă comerț. Deci oamenii se cară cu magazinele ca să fie în calea clienților. Băiatul ăsta are o roabă aici, uite ce vinde la ea. Ăla. Deci are o roabă cu caju, cu prăjituri, cu ce mai avea el acolo. Ia uite, vată. Deci fii atent că aici trec magazine prin fața ta, nu trebuie să mergi tu după magazine, știi? Asta mi se pare fabulos. Deci, domnul, popcorn, alt popcorn. Am mai văzut popcorn, nu are nișare prea bună, că s-a mai văzut popcorn. Și tot cu șerpi din aia. Da. Oh, uite și un copil atârnat în spate. Da, mă, frate, deci ce înseamnă, ai văzut creșterea copilului aici? Supernatural, adică femeile muncesc și scară copiii în spate fără niciun fel de alte discuții. Ia zi, iubita, ce zice domnul la coloniță aici? Ăla? O, ce frumoase sunt. Te faci direct premiantă? Dar nu știu cât costă. Stai să vedem. Vezi și tu când cumpără oamenii și în funcție de ce cumpără oamenii știi exact cât e prețul, știi? Dar tu zici că e alt oraș, efectiv, astăzi. Chiar că acum deci din orașelul ăla liniștit. Da, zici că s-a transformat în cu totul alt oraș. Vezi că pe aici se circulă pe șosea. Dar cred că ei au pus teacurile astea tocmai de când s-a dat drumul mai bine la sărbătoare pentru Săptămâna Sfântă. Da, suntem absolut fascinați de frumusețea zilei și a modului în care lucrurile se desfășoară pe aici. Uite, doamna asta cred că aproape a dormit, că n-are clienți. Stă așa liniștită.
Antova-Carmul ăsta, care a obosit-o și pe ea. Deci este o atmosferă pe aici, pe străzi, de efectiv. Asta ne-a plăcut și nouă întotdeauna în America Latină. Și anume că totul se întâmplă în fața ochilor tăi. Acum mergem într-un parc central. Iubita, aici trebuie să facem stânga. La acest semafor. Așteaptă-mă să mă țin de tine. Ține-te de mine. Uite, poți să iei șapcă pentru câine. Ah, ce drăguț. Șapci pentru căței, de cine este interesat. Și din alea de îmbrăcat. Super, ia uite, moriși de vânt. Cine mai dorește, cine mai poftește. Se pare că am prins una din defilări, pe aici se întâmplă. Mergem și noi să vedem exact despre ce este vorba. Ia uite, sunt și cu tobe, și cu trompete. Ah, și ăsta e mirosul ăla de care spunea, vezi că arde planta aia. Simți mirosul în atmosferă? Ce bine miroase. E un miros destul de fresh. Ia uite, vezi și aici tot carul ăsta este susținut, uite, de femei. Observi? Ia uite, ce interesant. Wow, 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 vezi cum sunt doamnele aici, pregătite de acțiune. Deci aici se face partea aceasta de pregătire a intrării carului. Mamă, uite, toarnă ceva din aia, vezi? Da, dar ce interesant, ce interesant. Wow. Da, este, vezi ce interesant, e un mers așa bălângănit. Da. Știți florile care au făcute mai devreme? Mama, au călcat florile? Au călcat florile. Vai, nu cred! După ce s-au chinuit bătrânii ăia atâta? Da, deci s-au dus florile. Asta s-a ales de munca lor. Săraci bătrâni de s-au păcoșat atâta! Vezi, deci asta este de fapt procesul renașterii. Uite că pe jos pe stradă, vezi? Uite, erau făcute pe aici modele pe jos pe stradă. Vai, nu! Și au fost călcate în picioare, a venit salubritatea, la strâns, a terminat distracția. Ce părere aveți? De fapt, eu asta știu, Iasmin, că este la fel și la budiști. Știi că la budiști fac din bobițe de nisip, din grănuțe de nisip, fac niște modele în asta tot timpul anului. După da, care... să pregătesc ofrande și tu nu știi că oamenii dădeau ofrande și noi întrebam când am fost la Temple of
tut acolo în Sri Lanka. Da. Parcă am întrebat, dar ce se întâmplă cu ofrandele astea după? Că erau prea frumoase. Da. Și a zis, păi mâncarea o dăm pe aici la călugări sau nu știu ce, iar florile le aruncăm. Da. Și lumea lua buchete din alea superbe cu lotus, veneau cu cele mai frumoase buchete și le aruncau. Deci ca să înțelegeți, eu de fapt cred, și aici lansez un dialog, că nu le știm noi pe toate, dar din ce am înțeles și la budiști și din ce se întâmplă și pe aici, practic se fac locurile astea atât de frumoase, ca ele mai apoi să fie stricate și refăcute prin credință. Pentru că noi, practic, aici în 2 săptămâni o să fim în săptămâna mare, când se vor reface aceste covoare de flori mai mari, mai frumoase și mai spectaculoase. Și toți se vor distruge? Și toți se vor distruge. Oh, nu! Uite, sunt flori peste tot. Flori peste tot pe jos, până s-a călcat prin ele. Viața a revenit la normal. Ne plac foarte mult oamenii, ne place de ei cum sunt îmbrăcați. Uitați câtă culoare, ia-ți vin pe aici. Și da, cam asta e atmosfera de aici, din Guatemala. Ziua încă nu s-a încheiat, a găsit Iasmin programul, cred că încă vreo 5-6 ore. Ziua procesiunii nu s-a încheiat, dar ziua noastră se încheie ca și energia. Suntem leșinați, dar oricum asta pentru să vă spune că procesiunile continuă toată ziua pe stradă. Da, deci dacă vreți trebuie să veniți oricând. Mamă, deci mie mi s-a părut atât de impresionant, vă spun sincer. Efectiv, nu știu dacă tu mai ai remarcat. Ai plâns? Un pic așa. Iubire, mie mi s-a făcut pielea de găină, dar doar pe picioare, nu știu să-mi explic de ce. Da. Iubirea mea, este minune. Și mie aproape îmi venea, dar era prea multă lume. Da. Și după aia mi-era că dacă mă pun pe plâns, nu mă mai opresc la cât de obosită sunt. Deci, și plus ce s-a întâmplat aseară și tot, adică eram oricum prea emoționată. Foarte impresionant tot ceea ce s-a întâmplat. Muzica și cu toată defilarea și toți oamenii așa cum se bălângăneau acolo, chiar a fost ceva wow. Și ne-a plăcut foarte, foarte mult, adică a fost o zi mai mult decât reușită. Și asta vă recomandăm. Doamne, dar nu credeam că se poate și mai frumos. Adică după ce ne-am îndrăgostit de Antigua pur și simplu, după aia am fost pe vulcan, a intrat Guatemala în lista, în top 3 țări. Da. Și după aia ne-am întors aici și voiam și noi să stăm ca oamenii. Să leșinăm. Și uite-te și tu. Deci din ce în ce mai frumos. Nu știu ce-ți mai rezervă viitorul în orașul Nu știu ăsta. nici noi, dar asta este clar că dacă vă planificați pe aici o vizită, dacă vă nimeriți în preajma sărbătorilor pascale, o să simțiți ceva... Uneori în martie, alteori în aprilie. Deci anul trecut cred că au fost în aprilie. Da, deci e ceva deosebit. Noi ne bucurăm că am luat parte la aceste repetiții, să le numim așa. Vă dați seama ce urmează. Covoarele de flori au fost... Astăzi s-au făcut așa primele aranjamente. Ați văzut cum au fost puse așa la picioarele... Nici nu știu cum să mă exprim, că mi-e teamă să nu fac ceva greșel. Nu mă pricep prea bine așa cu ce se întâmplă aici. Dar aceste marșuri, să mă exprim așa, da, cu muzica și cu toate cele au fost absolut fabuloase. Vă salutăm cu maximă bucurie, oameni buni și frumoși, din orașul Panajachel, dacă bine am pronunțat. Am plecat să vizităm și mai mult din Guatemala, a fost un drum destul de lejer până aici, dar cu foarte multe serpentine. Deci suntem în preajma unui lac pe care urmează să-l vizităm. Deocamdată ce frumos e, uite și ce frumos e pictura asta, sincer. Da. Deci dacă nu stăteam la cazarea asta, noi nu vedeam așa frumoase chestii. Așa e. Că nimeni nu vine pe aici, îți dai seama. Exact. Nimeni nu vine pe stăduțile astea lăturalnice, unde sperăm că o să fie ok și noaptea, când o să trecem pe aici. Deocamdată ziua e super frumos și ne place ceea ce vedem. Deci noi o să stăm prin zona lacului, nu în orașul ăsta neapărat, ăsta e cel mai turistic, cel mai mare orășel din jurul lacului. Ok. Deci după cum prea bine ați înțeles, este foarte frumos aici. Uitați-vă ce picturi sunt de străduța pe care ne-am cazat. Total întâmplător. Fă și mie aici o poză, te rog, cu fluturașul. Ia să-ți fac o poză cu fluturașul. Și deci, cam asta este ideea de aici. Va fi o explorare, ia să vedeți. Să face poza cu fluturașul, arată super frumos. Deci mergem să mâncăm, mergem să ne pregătim să explorăm, la market. Deci e un oraș intermediar pe care... Și s-au folosit de pietrele astea, da. Unde se va întâmpla vlogul de astăzi. Noi, cum v-am obișnuit, ca de obicei, nu avem niciun fel de direcție. Vlogurile noastre sunt exact cum e viața, așa se întâmplă. Nu, tu nu ai direcție. Eu am GPS-ul și știu exact unde mergem. GPS-ul și mai știe lucruri. Eu literalmente ies pe stradă și mă minunez ca tot turistul. Și tu nu dai niciodată tips la final pentru ghid. Chiar, acum mi-am dat seama. Ok, e free walking tour, ok, dar
Îți fac masaj 10 minute de seară. La zonele dureroase. Bun, și cam asta am ajuns deja la șoseaua principală. Apropo, dacă n-ați făcut-o deja, vă invit cu mare drag să lăsați un subscribe și un like. Vă mulțumim, ăsta e modul prin care vă arătați recunoștința pentru ceea ce noi facem aici și modul în care facem o comunitate frumoasă, zicem noi, alături de voi. Aici cred că suntem undeva cam în centrul orașului, așa. Traficul este pe măsură și ei au și tuk-tucuri, din câte se poate vedea, parcă mi-amintește mereu când văd un tuk-tuc. Când se traversează? Nu știu când se traversează, probabil că în curând. Se poate? Da? Probabil. Hai să... Știu că acum pornește. Să îndrăznim. Hai că l-am fix aici traversat, la verde aici, a? De câte ori văd tuk-tucuri, de atâta ori îmi amintesc de Sri Lanka, unde am fost șofer de tuk-tuk pentru 2 săptămâni, de-a dreptul. Adică am încheiat un tuk-tuk și am condus deja în toată apar Sri Lanka. oamenii. Apar și uite, au și porturile astea lor tradiționale. Foarte frumoasă zona asta centrală, unde poți găsi... Și că aici sunt foarte mulți expați, adică cred că mai mulți expați care stau în Guatemala locuiesc aici decât în Antigua. Da? În orașul ăsta. Deși nouă ne-a plăcut fabulos de mult Antigua. Aproape că ai și filmat în fiecare zi. Aș fi fost în stare să filmez în fiecare zi în Antigua. Este un oraș minunat. N-am cuvinte. Cât de mult mi-a plăcut. Dar am zis să mergem să mai explorăm și alte zone unde se vede că pe aici se și circulă. Sunt și doamne care se uită aici la moda zilei. Am tot ce trebuie. Da, îmi place cum arată, să știi partea asta centrală. Uite femeile mereu când sunt îmbrăcate așa tradițional. Deci sunt foarte, foarte colorate doamnele îmbrăcate în portul tradițional. Și deci practic descoperim împreună zona aceasta centrală. Dar vezi aici ce lucruri frumoase sunt? Că sunt mult mai luxuriante. Sunt din Antigua, dar uite tu și materiale premium. Aici se folosește și pielea integrată. O grămadă. Adică și pe drum ce gen tu ți găseai prin Antigua erau cu piele de plastic. Da, da. Dar pe drum am găsit o localitate unde era plin de ciocate, băi frate. Era foarte aproape de Antigua și mă gândesc că poate într-o zi o să mergem. Deci erau magazine, nu exagerez, cred că am văzut peste 20 de magazine care vindeau ciocate de toate felurile. Da, oricum, nu exagerez, eu cred că erau mai multe. Mai multe. Eu știți că uneori mai exagerez, zice Iasmin. Acum ai exagerat, dar în minus, știi? Am exagerat pe minus. Exagerez, nu, că pur și simplu mă las foarte ușor impresionat, pentru că asta e plăcerea turistului, să se uite și să se luăm încolo, haide. Hai, stai așa ușor că te calcă mașina. Și vă arătăm deci cam care sunt frumusețile. Deci shopping poate să distrugă vieți la propriu, frate. Exact. Deci era să mă încalci mașina și nu cred că e prima oară. Era prima oară. Era prima oară când erai surprinsă pe cameră. Da. Ce am remarcat este că nu sunt toate magazinele deschise în momentul de față, dar totuși e drăguț să vă arăt cam ce sunt pe aici ca și lucruri. Stai să-ți mai spun ceva. Ia zi. Am înțeles am citit că aici au cele mai bune prețuri pentru a cumpăra suveniruri. Da? Da. Aha. Din Guatemala. Da? Mamă, uite, asta ce frumoase sunt. Eu mereu când filmez materialele astea le fac ca și cum le-aș face și pentru mama, care știu sigur că se uită și ea, se uită și mama ta. Deci sunt vloguri pentru mame, pentru că poate ele au plăcerea shoppingului mai dezvoltată decât a noastră. Uite ce hortensii mici, ce frumoase sunt. Exact, mini hortensii. Noi având limitarea bagajului, știți că noi suntem... Știi ce? Pe canalul nu am cu un ghiozdan, deci noi chiar suntem cu un ghiozdan. Ce zici? Da, cu un ghiozdan. Lasă că mai mi-au încă un ghiozdan, ce? Sau găsesc să ții. Frumos, aici și liniște și îmi place că nu ne agresează, așa că o să vă mai arătăm ce se întâmplă aici, că e pe liniște. Uite, poți să ții tricou cu un maiaș. Da, chiar arată mișto ăsta. În Antigua ne cam căpiau când mergeam să căutăm suveniruri sau chestii. Cam gros, la cât e frig aici. Da, ne cam zăpăceau, adică... Chiar e frumos, e cool. Deci uitați ce materiale, da, și ce produse frumoase sunt aici. Singura chestie e că ei nu prea au prețurile afișate, dar te prinzi așa din mers. Ce frumos e că pe mijloc au așa multe flori frumoase, uite ce frumos sunt. Uite, crin din ăsta aveam și eu la un moment dat, crin din ăsta imperial. Super frumos. Foarte frumos, da. Ei au foarte multe lucruri frumoase pe țesături, nu? V-am spus, chiar ne pare rău că nu putem să luăm câte găsim prin expedițiile noastre, însă este absolut fabulos cât de multe lucruri frumoase poți găsi pe aici.
Da, v-am spus, pentru mine cam limitează spațiul, adică inclusiv genul acesta de hanorace cu țesături tradiționale, sunt o grămadă de lucruri foarte, foarte frumoase. Domnul ăsta tot zâmbește. Ia uite, da, zâmbește, poate domnule. ți-ai pantaloni așa, sunt scurs rău de tot. Da, cam scurs pentru mine, mai mult de damă, da. Wow, hola! Hola! Wow, dar cât de frumoase sunt, incredibil! Nu călca! Nu calc, uite că sunt și pe jos. Dar foarte vesele, așa, și colorate. Am luat un tablouaș, ceva frumos, nu vi l arătăm încă, acum domnul l ambalează, dar vă dăm niște indicii. Și îmi dă și cu ziar. Ceva micuț așa, cu ziar exact local de aici. Un pictor de vreo 65 de ani care pictează pe aici prin galerie și noi considerăm că e o amintire frumoasă, dar multe piese foarte, foarte frumoase. Mamă, ce frumoase sunt. Uite și alea de sus. Dar ce ne-a plăcut foarte mult este faptul că am găsit piese diferite. Da, exact. Ai piese care se variații pe aceeași temă, dar totuși ai mai multe modele din care să alegi. Exact, și asta ne-a plăcut. Adică ce rochii vezi pe aici, nu prea le vezi chiar la toate doamnele. Adică asta ne place, că e marfă variată. Și uite, și că măștile astea, nu, deci v-am zis, dacă veniți în Guatemala, nu vă luați haine la voi. Nu vă luați haine la voi, că aici le găsiți, uite, și pantalonii de-mi plac mie când nu vă luați nimic la voi. Exact, luați-vă doar chiloții, atât. Au și ciocate aici, au tot ce vreți. Exact. N-are sens. Nu vă aglomerați bagajele și nu plătiți extra la bagajul de cală, pentru că vă puteți lua inclusiv genți de pe aici, ghiozdane și alte chestii. Și astfel vă împrospătați garderoba cu niște piese absolut superbe. Am găsit și niște veste în astea foarte frumoase. Și nu vă luați tablouri la voi, că găsiți aici. Fără tablouri. Da, foarte, foarte frumos. Deci vă recomandăm o vizită aici la târgul de artizanat. Noi ne continuăm expediția pe șosea. Vrei să mergem să mâncăm? Ar merge să facem și o degustare mai înainte culinară. Și pe stânga. Mi-mi place foarte mult și cum se vede dealul încolo și v-am spus aici foarte aproape o să... Da, cât de frumos e, nu vine să cred că atât de frumos, eu știam că e lacul, dar nu vine să cred că... Și orașul e foarte frumos. E așa de frumos. Este. Și uite la șorțuri, uite ce genți. Deci, mai ales doamnelor, nu dați banii pe prostii, veniți aici cu ceva bănuți, nu e foarte scump, cumpărați de aici tot ce vă trebuie și ați plecat cu amintire minunată, șosete, toate. Deci care reperă ăsta 25 de chețari în asemenea șorți. Dar vezi că mai era și pe partea asta. Nu mai pot, gata, pentru că o să mergem într-o zi la cel mai mare market din țară. Și mai era și pe partea asta. Nu știu dacă ai auzit ce am zis. Am auzit că mergem. Cel mai mare market din țară. Da, deci uite-te și tu câte piese, câte rochii, câte gentuțe, poșetuțe. Și doar 20 de chețali o gentă, dacă era mama aici, ravagi. Când o să vadă vlogul ăsta, o să fie prea târziu ca să-ți mai zică ce să-i cumperi, știi? Păi da, dar așa e acum e în India. Știi, și mama ta să nu știe pe unde mai ești, că tu călătorești ta să creadă că vlogul e curent și să fie gen Alex, mama, ia-mi și mie pălăria aia și aia și aia. Mama, îmi pare rău, dar până edităm noi, până montăm, până publicăm. A trecut, mamă, uite. A trecut an. Poți să-ți faci poză cu ea, ai 5 chețali. Dacă îți faci, mamă, de ce mari sunt, incredibil, ce frumoase sunt. Deci sunt niște, dar vezi ce, nu știu, n-am mai văzut până acum așa. Mamă, ce am văzut alea mexicane care erau mai mult late, dar astea sunt super înalte, zici că-s paratrăznet. Incredibil câte, uite-te și aici, ce genți frumoase, ce papuci, ia uite. Da, groaznic. Deci, sincer vorbind, față de ceea ce am văzut în Antigua, aici chiar e mama lor. Deci era în Antigua la Crafts, era o glumă. La păcăleală. Deci trebuie să veniți aici, neapărat. Da. Și noi încă n-am ajuns la partea cu lacul pentru care am venit. Da, deci rămâneți alături de noi, că noi în principal am venit aici pentru un lac, unde o să vedem, zicem noi, un apus frumos, ceva natură. Deci noi pentru lac am venit aici, dar am fost deturnați. Măi, bine, îmi place mult. Da, uite și rochia asta albă. Poate ne mutăm până la urmă aici, cine știe, să vedem dacă ne place. Da. Da, uite, așa arată harta. Deci noi suntem unde suntem acum aici? Aici suntem, la Pana Achel. Da. Și unde crezi că o să ne mutăm după aia?
Oriunde, că văd că peste tot... Păi doar într-un loc, zici tu. Doar într-un loc? Alege unul. Zunumna. Ce? Unde e? Asta. Nu mai bine aici. Ok. Deci mergem în partea cealaltă. Ce lac frumos aici. Și acest lac, ca să avem un reper corect, are 3 vulcani pe care o să îi vedem. Ce să mai mă, frate? Ne-a rupt în două ceea ce se întâmplă aici în Guatemala. Mi-a prăjit niște ciocolată. Te-ai speriat, hă? Bomba! Nu știu dacă ați văzut vlogul nostru în care am fost la cules de ciocolată. Aici doamna eu te face prăjirea. Se puede filmar? Un poquito? Sí, sí. Gracias. Deci aici sunt boabele de ciocolată pe care doamna le pune acum la foc și uite, le amestecă. Iar mirosul... Chiar fac iubire aici, ciocolată în spate fac. Da, și uite, doamna acum o fierbe. Mamă! Oi. Iar aici sunt fructele de cacao, uscate, într-adevăr. Îmi plouă în gură, nu știu cum să vă spun, pentru că doamna aici fierbe, prăjește, m-am exprimat greșit, aici prăjește, iar aici este bobul gata prăjit. Doamne, mă, iubire, uite-te ce e aici. Deci asta e cea mai bună reclamă. Ce cacao nips, iubire, ce cacao nips am luat, uite-te cum stă aici, e fix efectiv și cu cacao prăjită, nu știu. Ia să întreb, că noi am luat niște, deci suntem fierți pe partea asta. Au și plecat, nimeni nu ne pune să cumpărăm. Să vină, da. Dar poți să duci, cred că să guști. Aș putea să gust un bob din ăsta. Oare s-o supărat doamna? Señora, el precio de este, ¿cuál es? 125. Ok. Y de chocolate, ¿cómo es? Uite așa cum arată ciocolata. Hola, señora. ¿Puedes gustar uno? Todos son de aquí? El mismo precio. Ok, hai că m-a lăsat doamna să-mi fac plăcerea, că eram plouă în gură, vă spun sincer. Ia uite, m-a lăsat să iau un bob de aici. Mi-a zis să gust. Acum, cred că astea sunt cele. Sí, con 30. Că sunt calde. Sí. Ok, gracias, señora. Vezi, că m-a lăsat doamna să gust cacao, prăjită. Ia, vreau și eu. Îți dau jumate, ia, ca să nu exagerăm. Ia. Așa se mănâncă? Nu se desperițează? Nu știu. Și se face nips, practic. Da, se face nips, exact. Mamă, cât de bună e. O simți cum e? Da. Deci ceea ce luăm noi, acele nipsuri care sunt practic bucăți... Da, e scumpă rău aici. E scumpă rău. Știi cât e o ciocolată? 70, 60. Mamă, cât am pe tablou. 60 o ciocolată. Mult. E mult, dar ce bine arată. Super. Hai să mai uităm. Hai să mai vedem. E gustat de cacao, așa cum trebuie. Super. Super. Más pequeña como este. Și uite că drumurile ne-au adus aici, la malul lacului. Deci dacă vă arătăm, dacă vă arătăm așa în zare, zici că am ajuns la mare și mergem să găsim... Eu îmi dau asta jos. Exact, și te arunci direct în plajă. Mamă, dar foarte mare acest lac. Unde mergem acum Mamă, să căutăm zici că e mare încolo, iar. Da, zic, da, că nici nu-i vezi capătul. Deci putem mânca ori aici, dar hai să mergem mai încolo să vedem. Și vrem să vedem și noi apusul. Mai e și un restaurant tailandez pe aici? Ia uzi, aș mânca un pad thai ceva, așa, un pad siu. Ăsta o fie de la Selina? Cred că da. Sau nu? Guineo Cred că așa arată, deci nu știu, trebuie să te uiți. Am găsit un restaurant. Ceva tradițional. Ceva tradițional tailandez, că vorba aceea, de aceea și suntem aici cu gândul la Thailanda, unde cu siguranță tot o să mai ajungem. Și am zis să mai mâncăm și noi ceva, cam ce mâncam noi zi de zi când eram în Thailanda, nu? Deci ne gândim la... Eu mi-e dor de un pad thai sau de un pad siu, astea erau specialitățile casei, dar să știi că m-ar tenta și un green curry. Pe asta mi-a eu. Așa, ia-ți un green curry și eu mi-au un pad thai ca să fie treaba, să vedeți ce mâncare facem aici. După aia ne relocăm acolo, unde să vedem și apusul, că practic am astea distracțiile de pe aici. Mama mia! Una familia! Cât mai bataiul mi-a venit aici, oi. Și arată ca în Thailanda și a venit și cu lime. Păi dacă e făcut de o doamnă tailandeză, uite-te. E exact ce trebuie. Mamă, cred că e picant rău, că era să mă nec. Mamă, ce bine arată. Și cred că are și alune. Da.
Arată super. Ia să vedem ce o să-ți vină și ție, dar... N-are mugurei. Mie îmi plăcea. Da. Dar mă mir că aici are fasole, putea să crească muguri de fasole. Da. Iată că totuși mâncăm ca în Thailanda, aproape. Hai să vedem și ce gust o fi. Confusion, da. Îți place? Îmi place foarte mult că e picant. Mi amintește de Că în Thailanda nu era picant, doar că mereu venea cu chili lângă și eu mereu îmi puneam chili. Tu nu prea spuneai. Da, e super bun. Este exact cum trebuie. Chiar mi-era dor de un pad thai în ăsta, onest. Mamă, ce ți-am venit și cu orez. Ok, gracias. Gracias, Mamă, Da. Mamă, e grav. E grav rău de des. Doamna se uita la noi, deci doamna care gătește tailandeză. Trage cu ochiul? Avem și nota, a fost 154 de quetzali. Cu bacșiș. Cu bacșiș cu tot. Ne-a plăcut foarte mult mâncarea. Nu știu cât înseamnă. O să pun în... Cred că 90 de lei. Acolo. Nu e prea ieftin. Mai scump decât în Thailanda. Da, e mai scump, în evident, decât în Thailanda. Ar Thailanda. fi fost, hai să zic, 15 lei și cu 15... Maxim 45. Da. Cam jumătate. Și acum ne vom continua serata muzicală, mergem aici la un bar unde o să bem un cocktail, o să ne hăhăim puțin. Nu cred că mergem aici la un bar, Sau cred că la... mergem în oraș. Sau pe în oraș. Hai să vedem ce... Hai să luăm pe prietenul nostru de la muncă. Mergem să luăm pe prietenul nostru, iarăși ne întâlnim cu Jasper, iarăși ne-am intersectat cu el că e la muncă pe aici și mergem prin oraș, deci continuăm vlogul să vedem cine mai rezervă această stațiune de unde mâine vom pleca. Deci de-aia tragem să facem cât mai multe, că mâine o luăm de aici. Da, deci, plecăm aici, vis-a-vis. Vis-a-vis de unde să nu se vede în zare. Da. Atât de mare e lacul ăsta. Deci domnul care gătește la bar, deci domnul care gătește la bar are același tricou ca și noi, adică e clar că... Deci se pare că se lasă cu un welcome drink, asta presupune că o să se bea ceva alcool. Al nostru e în aer cu drona, filmează chestii. Și... Stricăm profesionalism. Am înțeles, Și uite, în zare se vede vulcanul, ia uite. Vezi vulcanul? Eu acum văd. Aha, să vezi și vulcanul. în spaniol, una foto în circulo. Ok, foto. Deci gata, s-a dat drumul la fiesta. Gracias. Deci s-a dat drumul la fiesta, se bea băutură naturală, cu sucuri naturale, noroc. Am ajuns la un bar unde se fac băuturi fără meniu. Pur și simplu băieții de restaurant le spui ce îți place și îți fac un cocktail pur și simplu, din discuție, așa, vorbești cu ei și îți fac. E un bar micuț, un pic obscur chiar. Deci acum Iasmin a primit din zeama gasobuse să vadă dacă îi place cocktailul și dacă rămâne acesta. Deci faci degustare înainte să-ți dai acceptul final, nu? Morcov și cu căpșuni. Hai pe stânga. Salutare, oameni buni și frumoși! Suntem cu toate bagajele pe noi. Ia uitați-ne și căutăm, ne-am început ziua pe aceea stradă și căutăm un tuk-tuk, ăsta a vrut să ne ia cam mulți bani și nu l-am servit. Mergem din Pananachel. Ia, fii atent că... Gracias, amigo! Hop! Ia! Hai să băgăm și ghiozdanul ăsta. Administrativele și logisticile, pentru că vrem să mergem la barcă. Și ăsta mi prima oară a vrut să ne ia prețul dublu. Și după aia a venit că are un preț mai bun, ceea ce ne-a plăcut. Al nostru Travis ar fi zis direct, hai să mergem, că atâta e. Exact. Noi ne-am ținut pe poziție, am mers, am continuat drumul, s-a întors, s-a făcut la jumate. Exact. Deci mergem acum din stațiunea Pananachel în San Pedro de la Laguna. O să traversăm lacul. O să traversăm lacul și ia uite, suntem cu bagajele după noi, bam, bam, bam. Cu tuk-tuk-ul, cu tot tacâmul. Dar dacă aveam troller era mai nașpa. Era și mai complicat, că uite unde le înghesui aici. Cred că mi se descompune un pic găzdanul în spate. Oh, da, păi săracul e jumbo.
E jumbo. Hai să vedem unde sunt bărcile. Hai, domnul ăsta se tot ține după noi, da? Păi ce să-i fac? Noi cât ani că ar trebui să mergem? Păi 25 de persoane, dar trebuie să luăm barca publică. Barca publică. Lancia publică, senior. Unde? San Pedro. San Pedro. Uite aici atmosfera. Aha, atmosfera doar din că port. e închis de obicei, știi? Da, asta e partea ciudată. Nenea asta mie nu-mi place, nu mi inspiră încredere. Nu, îți place, nu luăm. Dacă e barcă privat, publică, de ce ar veni să ne ia așa de la taxi cu japca? Publica lancia, ok? Acá, cred că, uite, E cuánto costa, señor? Ce mai e 25 și luăm barca 25, aia, señor. No, no. Sí, sí, los maletas dejamos aquí, solo nosotros. Gracias, señor. Că ei tot Zici că încearcă oamenii să te care bobineze. traversează dincolo, ei vin fără maleta, știi? Da. Ți-am zis că nu-mi place de el, lasă-mă în pace. Hai să vedem. Deci 25 pe persoană, asta trebuie să... Da, e tariful reușim. e clasic, e stabilit. Un cățeluș, cățeluș, Cu părul creț. Nu are păr, creț. N-are păr deloc. Hola. Hola. San Pedro la Laguna. 25, señor, ok? Avem aici dovada. Avem aici dovadă, exact. Hai, nu. Hai. Pe aici intri. De aici? De aici. Aici, ok. Pune piciorul bine, ține-te bine. Ia, ține și mie un ghezdan, te rog. Ține-te bine că e greu. Gracias. Ok. Mai în spate, că se mișcă rău. Hai că am ajuns și pe barcă, o barcă destul de locală. Stai bine acolo? Am Cum emoții. ești? Ai emoții? De ce? Nu știu, că a fost așa totul. Ne-a luat nenea cu japca de la tuk-tuk. Și? Nu știu. Încerc să mă calmez cu faptul că totuși traversăm un lac. Exact. Un lac care să știi că arată foarte bine. Da? Nu ai de ce să-ți faci griji. E totul bine. Mai bine decât pe OMTP. Clar. Nu bate vântul, nu ai de ce să-ți faci griji. Deci suntem aici cu localnicii, după cum prea bine ne vedeți. Barca încă se umple, mai vin oameni. Ce drăguță și fetița de acolo de așteaptă. Deci ne bucurăm de o zi clasică, așa, frumoasă, în care ne relocăm. Sper că noi chiar acolo mergem. Să mai verificăm. Ia vezi, unde mergem? Sper că pe San Pedro la Laguna. Ia vezi, care e direct. Ce drăguță și doamna din spate, te-am îmbrăcată. Da, San Pedro la Laguna. Ok. Păi și de unde știi că asta e barca care trebuie? Așa ne este, sper să nu se întâmple ca în Nicaragua. Eso lancha este per San Pedro la Laguna. Ok. Es la última parada. Ajá, ok. Última, Ok. Primera, ¿cuál es? Vamos para allá. Ok. Gracias. ¿Sabes cuánto tiempo? Como 22 nos dijeron, ¿no? Como 22, 20. No mucho. Ok. Ok, gracias. Ok, gracias. Gracias, señora. Bun, deci ne-am luat și confirmarea, totul ok. Mai e ceva în cameră? Nu, deci mă doare puțin burta, cred că din cauza că am mâncat picant ieri. Ai. Ai mâncat Și tu picanterie? vrei și azi. Vai și astăzi, normal, întotdeauna. Eu vreau să Picantul. vine și câinele să le iau în brațe. Asta e vrea. Ne pregătim să explorăm lacul. Are o apă foarte frumoasă lacul pe aici. Bye! Ești bine aici cu localnicii? Da, Mai stai, schimbă și când tu. am trecut pe OMTP, am trecut cu feribotul, acum trecem cu o bărcuță minusculă. Hai, ne adaptăm. Ne bate deja valul. Să fim pregătiți de vâltoavă. Bătea apa pe mine aici. Mie nu vine să cred că traversăm lacul. Da. Adică poți să uiți, ai impresia că ești pe mare. Chiar da. Sunt atât de mari lacurile astea, Da, Doamne, Doamne. Valuri sunt, tot acum, adică. Valuri. Culoarea apei la fel. Treaba asta transformat într-un duș comun. Doamna stă din față s-a spălat. E umedă treaba. E cam umedă treaba. Eu ți-am zis că cel mai bine e cât mai în spate. La mine de-abia am o picătură pe mine. Ce crezi? La chiloți sunt un pic... Deci băiatul din fața ta e bleoarcă. Doamna, uite. Doamna, e drăguț.
treaba a început să devină... Până și pălăria în grele, nu? Treaba a început să devină zemoasă. Peleaua e că Mama. e și cam bampi drumul, adică nu e cum un lac, dar așa face. Avem stabilizare pe cameră, dar se cam flândure treaba. Ne-am uitat și pe unde sunt vestele de siguranță în caz de Doamne ferește și Doamne ajută, tot înainte, să spune. Dar toată aventura totdeauna vine la provocare și la pachet cu asemenea situații pe care le documentăm și pe care vi le împărtășim. Presupunem că e bine să stai acasă, să te uiți din canapea la aceste materiale, noi de la fața locului simțim în stomac. Noua distracție din parc e că s-a pus ploaia afară. Mama mea! Nu știu dacă e ploaie afară și sunt plouă. Asta pare că se distrează, n-a aplicat dispoziția nimănui. Aia mici din Toată lumea se simte bine, deocamdată, nu știu, sper să... Știi vorba aia că după râs vine plâns? Da, exact. Sper că nu. Și Alex spune că pălăria e super bună. Cea mai bună treabă e pălăria asta. Treabă. Eu nu știu să vă zic că pe mine nu mă plouă deloc. Din nou, eu am prins locul cel mai bun. Cum sunt fetele astea din față, sunt pur și simplu leoarece. Eu n-am nici măcar o picătură de apă. Totul e bine. Partea proastă și care e că bate vântul, bate valul și aruncă toată apa în barcă. Aha. Da, înțeleg situația. Oricum am ajuns, dar să vedem, sper să se oprească ca să putem să mergem la cazare. Și eu mă întreb ce se întâmplă cu bagajele noastre de deasupra care au fost plouate și sunt soaking wet. Nu plouă afară. Nu? Nu. Crezi că plouă? Nu, e bine, nu. Așa părea. Nu. Nu plouă. Este pur și simplu val care e aruncat de vânt. E ok. Înțeleg. Bine. Iar valul ăsta care e aruncat în barcă, cel mai probabil nu este aruncat și până sus. Da. Doamne, au ce frumos arată, zici că ajungi la... Nu prea se vede că e mult de lume, dar arătă mai de aproape. Frumos arată aici portul, unde am ajuns. Foarte, foarte frumos de dreptul. Oamenii se dau pe aici cu caiacele, se plimbă, vin bărcuțele, arată super frumos. E un pic de vânt și un pic de frig, dar nu foarte mare. Și încolo se vede orașul, deci am ajuns cu bine. Iar noi acum o să luăm probabil un tuk-tuk, că se pare că e pe dealuri și o să ne solicite ceva physically și să vedem unde avem cazare. Hola, seniorita! E frig, iubire, nu mai pot de frig! Ok, hai să ne mișcăm. Arată foarte frumos stațiunea, să știi. Ia uite ce frumos se vede în față. Îmi cam place, da? Ne-au nebunit ăștia cu tuk-tucurile. Hai încolo. În sensul în care vor să te ardă la tot banul și nu ne convin prețurile pe care le oferă, așa că ne îndepărtim puțin de port, deși asta presupune un efort, dar mergem un pic pe o pantă destul de abruptă să căutăm alte oferte. Nu știu dacă se vede prea bine în filmare. Pe aici am urcat. Sport, frate. Sport sângeros. Cam asta se întâmplă. Sport gratis, nu trebuie să te duci să plătești la sală, știi? Exact. Dar uite ce frumos e pe aici. Mai vezi localnici? Mai e un alt acum, stai. Hola. Mama, gâfâim. Gâfâim gubla mare. Dar vorba aia. Ia uite ce frumos aici, vezi? Ce? Alto. Jesus te ama. Ah, Jesus. Frumos. Ne place tare mult că mergem așa la picior, că ne putem bucura. Ai văzut porumbul ăsta cum e făcut? Da, în multicolor. Și uite-te la omul ăsta, ce stare, mană. Da, super expresiv. Dar porumbul ăla vezi că are un copil în el și sus niște boabe. Wow, adică ei, credința lor locală este că ei se trag din porumb. Mamă, cât de frumos e. E foarte frumos. Și sus e fasolea, vezi? Da, și sus e uite, fasolea. alb și cu negru. Știi că am văzut un tablou la un moment dat fix cu două boabe de fasole alb-negru? Adică asta e important, când mergem pe undeva să și înțelegem ce vedem. Cât de și vezi doamna asta de cântă așa, sau domnul ăsta, adică e un domn care cântă la fluier. Superbă creație. Mamă, dar cât de sugestive sunt, uite și asta cu doamna asta care râde. Mamă, chiar. Ce frumusețe e pe străzile astea.
Deci tot răul spre bine, facem un pic de efort. Ăsta, ce frumos e. Dar ne bucurăm de această galerie în aer liber. Și avem aici deci și un colibri. Uite, aici avem o bufniță, înțelepciune, bătrânii, cafeaua. Vezi? Ce frumos! Foarte frumos este. Asta știu de, mi-amintește așa, mi-amintește de Comuna 13 din Columbia. Da, dar parcă sunt și mai frumoase aici. Da, și uite și domnul ăsta ce, așa pe tradiții, deci frumos, la senior. Deci frumos. De asta noi am venit practic pe aici, să ne bucurăm de lucruri cât mai tradiționale. Și Iasmin... Ia uzi, se bat niște tortillas. Niște tortillas, da, sau de sunetul, miroase a fum, a lemn, pentru că aici, după cum Iasmin a sesizat, e răcorică. Acum nu mai m-am încălzit cu ghiozdanul. Da, dar seara, în orice caz, e răcorică. Deci seara trebuie să luăm gecile până geci care sunt un pic ude de la transfer. Dar astea sunt provocările călătorului, nu avem încotro. Și ne descurcăm. Uite cum sunt făcute casele, vezi? Ah, da, casele dintr-un fel de chirpici. Deci o cărămidă din asta, exact cum e la noi chirpiciul. Cam așa pare a fi. Uite geamul cum e. Da, și geamurile. Deci geamul are doar o pânză de țânțari. Exact. Ce vrei, termopan? Deși noaptea v-am zis, cam friguleț. Dar totuși, așa e modelul. Și femeile toate pe aici sunt îmbrăcate în portul lor. Buenas. Adică, hola, buenas tardes. Ei au o expresie foarte interesantă. Nu zic când mereu bună ziua, buenas dias, buen dia, pardon. Și spun buenas tardes când e după amiază. Deci ancorează foarte bine timpul în vorbire. Ia uzi ce limbă vorbesc. Ia, ce limbă? Nu știu, necunoscută, îți dai seama. Deci aici se vorbește și un dialect. Hola, uite pește mici, hola, señora. Uite cum vine doamna aici. Și ea, fii atentă că trec și niște turiști pe niște cai. Deci există și varianta asta de transfer. Stai să treacă, stăm aici, da. Să stăm un pic să treacă și caii și turiștii. Ia uite. Și căței. Deci puteți veni aici și să vă bucurați de de o plimbare cu călți. Hola. Ce frumos. Hello. Ia uite. Chiar simți că ești într-o altă lume. Bă, frate, te-ai văzut cât căra omul la pe cap? Nu ți-am amintești străluțurile de pe Elefantina Island din Egipt? Ba. Era tot așa, o luai și nu știi dacă se închide, dacă ce urmează după colț. Da. Exact, deci vă arătăm exact cum arată lucrurile pe aici. Pe stăduțele din dos. Nu știm ce s-a auzit, dar s-a spart un geam. Cine avea geamuri, acum nu mai are. Le-a trebuit geamuri. Exact. Acum unde mergem, e cred că cel mai ieftin hotel la care am stat în toată excursia. Oh. Da, adică să n-ai așteptări, asta încerc să zic. Am înțeles, ok. E ceva gen $15 pe noapte și cu mic dejun inclus. În Asia cu banii ăștia... Păi tot atâta dădeam și în Asia. Normal. Deci asta apropo de... Dar zic că costurile de... e accesibil, adică e super ok. Da, doar că nu cred că o să fie cine știe ce. Da, deci asta apropo de costurile de călătorie din Asia cu America. Aici e mai puține unități și te costă mai mult. Păi nu mai $15 e puțin, asta încerc să zic. Păi știu. Ăla. Păi și ce comparații faci? Ca asta nu, ziceam că în Asia este mai ieftin să te cazezi în general. Da. Și că aici la $15 te bucuri. Da. Și că în Asia la $15 luai super cazare. E, nici chiar super cazare. Luai cazare, fain. Ceva decent, dar poate nu cu mic dejun, adică aici chiar e ok ca preț. Da. Ia uite ce frumos, iarăși desene. Hai că e bine, am ajuns și noi la cazare. E cam la capăt de drum, dar... La capătul drumii, dar asta primești când vrei economii. Eu că venim aici să mai salvăm bani. Plantație de banane ca să mergem aici. Hola, deci tot acum... Playa Linda? Sí, tiene reserva? Sí. A vrut să mă vadă la față. Aha. Sí, gracias. Gracias. Gracias, señora. Gracias. Oi, ce frumos. 3 chețali vin de cioco-banana, din asta naturală. Sau ananas o banana, sau papaya banana. Deci, practic, sunt prăjituri făcute în casă la doar 3 chețali. Deja ne place. Ieri aici de ieri a pus deoparte deja în plongură niște ciocolată din aceea, ați văzut unde doamnele din aia scumpă.
Ciocolată din aia. Din aia scumpă, dar bună, adică în asta naturală. Cu ce asta, cu fistic. Super. Vrei tu? Normal, îți dai seama că de-aia... Pe bună? Nu-i zis că vrei și tu când am cumpărat. Eram aici. Spatele, dar e bine. Adică nu spatele, am făcut așa sport din asta intensiv grăsoară. Bună, bună. Ia, hai să vedem. Ia să vedem. Da, doamna aici. Las 8 está libre? Ah. ¿Es toda la noche está ahí? Ia să vedem ce zice doamna. Aha. Sí. Uite ce frumos e pe aici, ce grădină îngrijită are doamna. Gracias. Gracias, señora. Gracias. Super. Dar arată chiar bine. Eu am ieșit și la exterior pentru că aș vrea puțin să prezint. Deci asta se prezintă a fi o cazare ieftină. Da? Ieftină. Baia. Mic dejun inclus. Am fost la baie. E o baie decentă unde, apropo, ai și apă caldă. Nu știu dacă știi. Teoretic. Teoretic, dar și practic, zic eu. Și uite ce frumos e aici în curte. Adică discret, un legănuț, o floricică, se vede că doamna aici care se îngrijește și aș salmana și vrea să facă aici. Micul dejun de la... avem și mic dejun, apropo. Da, Iasmin? De la 7 la 8 jumate, micul dejun. Sunt curios cine gătește doamna. O măsuță discretă unde poți să vii la micul dejun. Aici este și un loc unde poți să stai mai pendelete, precum o să stai eu, să mai și lucrezi, să mai și vezi un pic în zare, să vede lacul, cu mingiuțe, cu ce au putut și oamenii ăștia să facă, vă dați seama, uite, niște cărticele. Eu consider că este o cazare chiar discretă. Aici este și o bucătărie care probabil că este a lor, nu ne băgăm, uite, este la personal, deci nu este pentru vizitatori, dar una peste alta este un loc îngrijit, este un loc curat. Și este un loc în care sunt convins că ne simțim foarte bine. A găsit Iasmin ceva restaurant unde să mergem să mâncăm și până acolo intrăm printr-o grădină în asta foarte frumoasă. Deci pe partea de vegetație stau extraordinar de bine aici pe insulă. Stau destul de bine aici pe partea aceasta de dezvoltare. Dar nu prea stau bine pe urbanism, adică să găsești asemenea străduțe. Dar nu înțeleg pe unde trebuie să ajungi, e o întreagă provocare. Intri prin tot felul de proprietăți, de curți, nici nu știi dacă ești la cineva acasă, ești pe stânga, pe dreapta, deci e un pic cam haotică treaba cu infrastructura, dar... Și pare că se construiește așa non-stop, știi, da, sunt se construiește non-stop și un pic haotic. Nu știi unde ești, ce faci și cum se întâmplă să fie. Dar important e că ajungi unde. Da, nu știu, deocamdată pare că nu prea e bine. Am ajuns la o vilă frumoasă, la un ponton pe măsură, poate este la niște oameni acasă, noi căutăm să mâncăm, de fapt nu se știe. Dar ce contează e că e frumos, ia uite și copiii ăștia cum se joacă pe aici. Și că sus e restaurantul. Da. Da, lasă că mergem la restaurant în oraș. Ok, dar uite ce frumos se vede totuși aici. Deci noi acum căutăm de mâncat și uite cum se joacă copiii pe aici prin lac. E moment de baie, ca să zic așa. Heavy? Am ajuns la un restaurant unde Iasmin și-a găsit și cățel cu ocazia asta. Cățelul Lulu, sigur că da. Am trecut prin vreo 3 restaurante până acum, dar aici a fost momentul în care l-am găsit pe cel favorit. Cățelul Lulu se răsfață, ne-am comandat și noi o bere din asta Galo, la litru au băieții aici, unde este și meci, apropo de asta. Și cam așa arată lucrurile. Ce ne frapează pe noi și ni se pare foarte interesant în această stațiune, ni se pare foarte interesant că e totul super, mega, duper liniștit. Adică sunt turiști, băi fraților, dar zici că toată lumea e la bază de tratament, deci nu auzi gomote, nu știu, nu te deranjează nimic. E foarte interesant. L-ai făcut, ia uite, gata, s-au tărănit total. Deci asta ziceam, că e frapant cât de mulți turiști sunt aici și totuși atât de multă liniște. Să vedem și ce găsim de mâncat și continuăm. Deci asta e berea Galo, berea la litru. Ia uitați-o ce bine arată.
Ne place tare mult, deci berea Gallo, care este o bere cu cocoșul, asta e logo-ul. Am făcut ce am făcut și a venit și masa, o masă, ce să zic, mega grandioasă, deci dacă berea aia a fost la 1 litru... Suntem aici la masă, bine? Nu știu, dar uite-te, deci pun o mână așa lângă ca să înțeleagă cam cât... Mai bine, dar eu am crezut că porția ta e mare, dar uite la porția mea. Doamne, deci la tine o să ai de lucru. Iasmin are un curry Cu tofu. cu tofu. Am mâncat tofu din Asia. Deci o porție grandioasă. Deci bine că mi-e destul de foame. Poftă bună. Și ca să aveți un reper așa general, la mine undeva cam la 30 sau 40 de chețali. Iar la Iasmin de unde? 50. 50. Hai să zicem împreună 100, cam așa, de chețali. Da. Ambele porții, da. Ceea ce este rezonabil. Dar la câtă cantitate este, mamă. Poftă bună, bun probecio, cum se zice. Lulu, ai și tu la cameră. Zici tu ceva. Are și o codiță acolo de dă. Ceva acolo la cameră. Antigua se simte că e așa o variantă de Guatemala, cum să zic eu, cosmopolită, așa, un fel de next level. Pe când aici, Frumos, adică da, e frumos. E ok să locuiesc, nu știu, o lună, două. Da, clar, clar. Aici îmi place, aș veni gen în weekend, Da. să mă relaxez. Da. Și casele și doamnele astea care noi vrem să înțelegem mai bine ce tip de dialect, ce tip de limbă Ce vorbesc. să înțelegi dacă aici se vorbesc 20 de limbi? Da. O să fie Foarte interesant. Uite ce Au limba lor, da, și foarte frumoase lucrăturile. Se simte că ne apropiem din ce în ce mai mult de centru. Aglomerația este din ce în ce mai mare. Pantalonii ăștia pe care am vânat eu, bă, ce să zic, ai absolut tot ce poți să-ți dorești, dar se simte că e mai multă... din astea, mișto. Da, e mai multă înghesuială acum pe partea asta sonoră. În fața aici e barul. Ok, de aici am plecat noi astăzi mai devreme. Am ajuns în port, știi, și n-am vrut să luăm taxiul, că era scumpeanul și ne-a dus încolo sus pe deal. Ceea ce în continuare cred că Google-ul ne-a ocolit, știi, nu? Da, chiar. Că am Pe făcut strada 12 minute acum și înainte am făcut 18. Da. Și strada asta era dreaptă. Exact, și nu trebuia să urcăm pe coline. Dar cine a făcut fitness? Dar cine a făcut drama aia, știi, gen, nu? Cât vrei să-ți dăm? Exact. Nu, ia uite că nu-ți dăm și urcăm Și pe strada asta. Ai luat-o și pe aia mai abruptă. Și nici ei nu ne-au zis și să zic că, băi, dar măcar luați pe aici, nebunilor. Nu, deci tu ai luat-o Ăsta așa. e barul, bine, hai. Aici e barul? Hola. Hola. Happy hour o nu? Si? Mamă, ce bine arată barul. Ce tare ce-a pus să vii la apus să Si, faci foc gracias. frumos, așa. Solo para tomar, și gracias. Thank you. Da, tare rău de tot. Dar tu cum faci să găsești locurile astea? Zi. They call me murder. Tare rău, aici. Foarte mișto. Aici e așa o priveliște. Uite și pe băieții acolo jos cum stau pe pontonul ăla. Și eu. Ora, pura vida. Așa zi. Salutare, oameni buni și frumoși! Ne-am început ziua într-un tuk-tuk și am zis să explorăm sătucul alăturat, în care vom ajunge, sperăm noi în curând, fără să ne bultechim super tare. O să fie distractiv. Plecăm din San Pedro la Laguna și mergem către San Juan la Laguna. Minunat, perfect. Deci mergem... San Juan la Laguna e mai mic și mai colorat. Super, deci ați înțeles de ce am plecat?
mergem undeva unde este mai mic și mai colorat, evident cu un mijloc de transport local. Exact, cum se cade, costul pentru asemenea tip de transport este de 30 de quetzali. Cam asta este prețul corect între 20 și 30. Vă spunem, în caz că ajungeți pe aici, să nu dați mai mult, că altfel stricați. Bine, dacă erai doar o persoană, sigur îți lua 20, că nu făcea drumul ăsta, așa? Da. Pentru că suntem doi. De ce frumos să stăm picturile. Foarte frumos pe aici totul. În cazul în care v-ați nimerit prima oară pe acest vlog, respectiv la noi pe canal, aici este Iasmin alături de Alex. În minunată aventură Un an cu un ghiozdan pe canalul vostru, respectiv al tău, de YouTube. Mamă, stai că aici e cu aventură. Trebuie să lumea camera. Pe canalul vostru de YouTube, adică explorăm împreună lumea aceasta minunată. Acum suntem în Guatemala, dar am postat vloguri din Asia, din America Centrală, ce să zic? De peste tot. De peste tot. Aveți multe de văzut, așa că nu ezitați să vă uitați la noi pe canal. Lăsați și un subscribe că nu strică și un like pentru că astfel ne susțineți în tot ceea ce facem aici. Mi-a zis doamna aia că singura opțiune e tuk-tuk-ul sau barca, dar barca era același preț și trebuia să aștepți mult mai mult, îți dai seama? Da, acolo fiind port. Și era mai înghesuit, așa avem transport privat. Clar, e fain. Nici nu ne-am dat seama când am și ajuns în San Juan la Laguna. Am ajuns prea repede, oare prea ne-a repede, păcălit? da. Ceva s-a întâmplat. Poate suntem în același oraș. Iar acolo sus, nu știu dacă se vede foarte bine pe această cameră, așa se numește acea formațiune geografică, se numește Indianul Adormit. Adormit? Nu chiar așa, se numește Indianul doar. Indianul, tu ai zis și Adormit. Eu am zis și Adormit, deci am făcut o nouă invenție. Vedeți că e o formă cu nasul așa, ca și cum a adormit cu gura căscată. Acum suntem și mai aproape și vom explora practic acest sătuc, unde Iasmin a remarcat faptul că este mult mai colorat totul. La orice colț de stradă aproape căzărești. Adică și la noi în oraș sunt foarte multe murale, dar pentru că sunt prin tot orașul, nu le simți chiar așa multe. Și aici, fiind mai mic, uite ce interesant e și pe aici. Dar unde sunt umbrelele? Nu înțeleg. Pe aici, las că le descoperim noi. Noi văzărăm niște umbrele pe o stradă în asta dacă centrală. ne-a păcălit nenea ăla, eu nu am încredere în el. Hai să căutăm, da, hai să căutăm pe așa, acum ceva de văzut tot îmi găsești. Clar. Am zis că la fiecare colț de stradă găsești doamne din asta care gătesc diverse variante de mâncăruri. Pui prăjit mai ales. Și crud, doamna aia vindea crud. Doamna vindea pe crud, da. Și astăzi, fiind o zi de școală, vedem și școlării care tocmai ce au ieșit de la școală. Deci viața, după cum vedeți aici, este pestriță. Se frige de un grătar. Uite aici, mamă, ce bine a arătat ciurizul ăsta, așa că mi-a tras atenția. Uite, a venit și domnul. Uite, ce... Domnul e pofticios la fel ca mine, ia uite-l ce așa. Frumos aici, suntem pe o stradă centrală, noi căutăm o zonă și mai centrală cu niște umbrăluțe, dar asta ne place. Te arunci în pat acolo să faci o probă? Nu, că rămân acolo. Ce saltea, la saltea la unde stăm noi, unde... Hai că am ajuns. La salteaua unde stăm noi așa de moale, hai, ne-am chitruit la banda, facem o economie. Uite, chiar e un loc frumos de poze aici, te prezint de asta de caie de sombrero. Da, foarte tare arată. Partea drăguță este că ne-am și nimerit în mijlocul unei ședințe foto. Ia uitați-o pe doamna acolo cu fotografii. Cine știe, sunt cred că 3 generații sau... Nu, asta a zis doamna că e ceva... Cred că mama și fetele. Mama și fetele, ia, hai să le facem și noi o poză cu telefonul să nu remarce, uite ce port frumos au. Și e cel mai bun loc în care se poate face această poză. Super! Deci, doamnele care au fost la ședința foto erau de pe stradă, iar oamenii ăștia pur și simplu au venit cu... Și-au luat-o și pe doamna asta care se plimba, care arată superb. Și a zis, doamna, nu vreți să veniți dumneavoastră la poză? Și-au luat-o și pe doamna. Și oamenii sunt incredibili și noi am furat niște poze așa din spatele cadrelor. Și stau oameni și se pozează, adică nu numai că stau la poză, dar se și bucură când îi fotografie. Gen, n-am văzut oameni așa de foc. Dar eu am văzut niște chestii frumoase, gen, le faci poze oamenilor răsăra și tu stai în satul respectiv, știi unde locul este, tu le faci poze și după aia te întorci și le înrămezi poza aia și le dai. Și se bucură și am văzut pe Instagram și s-au bucurat super mult oameni. Îți dai seama, chiar merită. După aia te duci, de exemplu, femeile astea, zici, mulțumim că ați făcut poze și noi știm unde să le găsim. Ne ducem, developăm poza și mâine le ducem. Ce frumos, foarte frumos. Deci asta ne place, că aici, în Guatemala, ne simțim mereu bine primiți. Și deși am
abuzat, am putea spune, în privința pozelor. Efectiv, am băgat obiectivul în fața omului, să tragem poza aia frumoasă, să putem să vă arătăm ce e aici. N-am primit hate de nicio natură. Dar tu mi-ai văzut sale de sport mai frumoase decât asta? Adevărat că nu. Ia să vă arătăm unde suntem acum. Hai să intrăm, că parcă e și un pic de umbră, poate ne lasă. Domnul polițist, că văd că e un polițist aici. Cred că e și sala de sport, pare a fi un centru ăsta multicultural, vezi? Cred că și joci basket, acolo este și o scenă, cred că se fac și spectacole. Și aici este și școala care, uitați-vă că nu mă bag cu camera chiar așa aproape. Poate fi și amfiteatru, o să stai aici jos. Dar vezi acolo și învățătoarele, ce frumos sunt îmbrăcate, vezi, și învățătoarele sunt tradițional îmbrăcate. Adică totul este dus la nivel de artă aici, în privința portului tradițional. Deci îmi place. Adică asta înseamnă să-ți respecti cultura, tradiția și să nu te lași înghițit de alte influențe. Deci, din punctul ăsta de vedere, guatemalezii sunt un reper în privința tradiției. Mamă, dacă aveam și o minge de basket, ce băgam aici un coș frumos. Poate dădeam și un slam dunk. Dar nu avem minge, așa că ne vom mulțumi cu imaginația. Și deci asta este scena. Hai, ai dat pasă? Păi dacă vrei jucăm basket virtual, hai, dă pase, hai. Am prins-o. Eu nu știu cum se joacă. Am dat-o. Eu cred că jucam volei, nu știu. După atâta frumusețe de am văzut-o pe aici, iată și o frumusețe aici naturală, localnică. Mamă, ce frumos e și cadrul ăsta de aici cu banca asta, inclusiv zidul ăla care e crăpat în spatele tău. Pare că este intențional lăsat așa și se vede că e din chirpici, vezi? Vezi, deci uite ce înseamnă să lași un perete crăpat, să-i tragi o dungă acolo, să ai senzația că e artistică treaba, știi? Vorbesc limba. Da, doamnele vorbesc o limbă, un dialect. Hacica. De fapt e o limbă, că tot am zis eu dialect, dar e greșit spus dialect. Este o limbă locală și care sună așa, cu destul de e mult din h-uri și g-uri și din tot felul de asemenea cuvinte. Deci, superbă această stradă, superb acest loc și ne bucurăm din suflet că, uite, ne-a binecuvântat Bunul Dumnezeu să fim și aici. Da, uite ce frumos e și cuplul acesta de domn și doamnă. Și fiul, probabil. Și fiul, da. Deci asta înseamnă tradiția adusă în modul cel mai frumos. Ei, iată că am nimerit în acel moment în care s-a pus și de o ședință foto cu tot felul de personaje avem aici, prințese. Ia uitați aici ce frumos. Și este aceiași fotografi care erau mai devreme și se pare că au de lucru toată ziua aici. Deci zici că ești într-un tărâm al bazmelor. Cea de-a doua stradă pe care o căutam aici este strada Umbreluțelor. Aceasta se vede că este un pic mai veche. Cea pe care ne-am fost mai devreme. Și pe asta. Cea pe care ne-am fost mai devreme fusese repictată, cred că nu mai departe de weekendul trecut. Adică era super fresh totul. E frumoasă și asta, foarte frumoasă, mai ales când o cobori, cum suntem acum. Cred că mai puțin frumoasă când o să o urcăm. Am mai bine, ai urcat un vulcan și tu încă te mai prinzi de o pantă, pe bune acum. Ia uite, deci cu umbreluțe pe sus și cu decoruri pe jos, așa pictate. Iar totul... S-a căcat pe mine? Da, s-a căcat. Ți-a dat în frunte. E norocul tău ăsta, hai că cerem un șervețel acum, ia de acolo să iei. Deci todo bien, sí. Cum zici la șervețel? Papel, nu știu. Hai că dacă au lotul aici. Servieta. Hola, tienes un papel? Servieta. Sí? Una problema, una mierda. Te-am prins și pe cameră. E norocul tău, dar vezi că bine că nu ți-a dat chiar în ochi, ți-a dat un pic pe pod. Mai am? Nu. Vezi să te... Nu pot să cred, ai prins asta în direct? Era în direct, eu povesteam cum e cu... nici nu poți juca la loto. Gracias, señor. Una problema, sí. Gracias. Una problema cu căcuțul. Cum a trecut aia?
Și eu m-am și perit, parcă am știut eu că se întâmplă ceva. N-am apucat să te prind chiar întru totul, dar iată că strada aceasta aduce un noroc. Mai devreme era să calci într-un noroc de câine. Asta, uite cât de frumos se vede lacul acolo. Adică vede, și asta are frumusețe ei. Se vede frumos. Și are și galerie de artă. Are și galerie de artă, are de toate. Deci vezi că astăzi trebuie să faci ceva pe bază de noroc. Ce? Nu știu. Că nu-mi dau seama ce. Trebuie să vedem, trebuie să, nu știu, online, trimite lui mami acasă să pună loto, bilete la loto, dă-i cu ceva că te-a bine norocit o pasăre pe frunce. Dar lumea crede în superstițiile astea, tu chiar crezi sau zici doar așa? Nu, eu zic pe bune. Bine, mie îmi place să cred în lucruri, știi, să zic, mă, azi cred că sunt norocoasă și după aia și atrage, adică cumva superstițiile pot să fie bune, depinde dacă sunt de bine sau de rău. Ia uite, deci fii atentă câta stradă ai în jos, e super mare. E mai mare decât cealaltă, se vede că asta era, cred că, mai veche. Și duce direct către lac asta. Și duce direct către lac, foarte frumoasă stradă. Wow! Ne cam place. Uite pălăriile gigantice. Ah, da, dacă dai 5 chețali, poți face poză. Deci poți să-ți faci poză cu... Asta este pălăria care prinde bulgarii și ungarii, cum era pe vremuri. Dacă aveam pălărie, nu mai îmi dădea în ochi Dacă spuneai asta, cum îi zice, antenă cu îmbunătățiri, prindeai și Bulgaria așa și aici. Dar vezi tot felul de obiecte de artizanat, ce frumoase sunt. Atâta culoare cât am văzut în țara asta, mai greu de povestit în cuvinte. Dar nu mă așteptam mai așa ceva, deci serios? Nu mă așteptam. Deci pentru noi Guatemala Nici chiar... n-am făcut un research de amănânțit. Eu știam că o să-mi placă pentru că știam de Antigua. Da. Peste tot în zare se aud repetiții, nu știu dacă se duce pe aici, repetiții de tip orchestre, pentru că aici, în fiecare weekend deja, s-a dat drumul la pregătirile pentru Săptămâna Mare. Săptămână Mare în care toate aceste localități prin care noi suntem acum vor deveni niște locuri de plin pelerinaj, de cântări, de orchestre, deci tot ceea ce... Da, de flori, de toate. Deci se fac pregătirile finale în momentul de față. Și așa am pierdut-o pe Iasmin într-un magazin. S-a dus să-și caute norocul. Poate găsește ceva articole. Wow, ce tare! Deci telefon de la... Doamne, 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 cum a fost concertul la care tocmai ce am asistat. Am primit și dedicație! Deci așa ceva emoționant, serios. Asta înseamnă frumusețea unei zile care nu era gândită să fie așa. Și ăsta cred că a fost norocul pe care l-am avut astăzi. Pe lângă faptul că te-am întâlnit pe tine. Pare că am un braț musculos. Pe lângă faptul că te-am întâlnit pe tine, asta a fost norocul zilei. Păi să asta găsim... nu, a fost norocul meu, că de când era pasărea aia de te-ai împrietenit cu omul ăsta. Am avut și eu ne-a cântat, ne-a dat dedicație, am atașat acum, am filmat pe vertical, că n-am știut ce o să se întâmple. Eu am venit aici că mirosea bine. Și mirosea bine și deci acolo continuă concertul, ceva superb, adică sincer... Super frumos. Eu aș fi căutat mult timp să găsesc asemenea concert și uite cum am merit aici. Și iată că am ajuns și la o cafenea. Nu știu dacă e bine să mai bem iară cafea. Da? Hai să mai bem totuși o cafea, că la cum miroase aici cu muzica asta pe fundal, cred că este exact ceea ce se cere. Aici e treaba, aici e șmecheria, ca să zic așa. Oamenii n-au neapărat tehnologie ca la Starbucks, calculatoare și cu nebunii, dar omul face clar la ochi toată operațiunea.
Și uitați acolo ce miros iese. Mamă, cred că dacă stai aici în vecinătate, miroasea cafea de te scoate din minți. Să vedem dacă mă ceartă domnul, dacă mă apropii un pic de el. Când face aici, deci acolo este fumul, ia uitați, mamă, și cum miroase. Mama mia, ce bine miroase. Și aici sunt boabele de cafea, uitați-vă sacii, unde toarnă. Hola, senior. Deci stă la ceas, se uită. Și să vedem când totul va fi gata. Și să vedem când toarnă de acolo, practic, cafeaua în mașinăria asta de unde se face aerisirea, cred că o să și sufle peliculele. Și o să putem vedea cum s-a prăjit cafeaua cap-coadă. Acum este momentul acela magic în care cafeaua iese din mașinărie și gata prăjită. Uite, este un moment de fericire. Ce bine miroase! Vai, deci asta e cafeaua proaspăt prăjită, scoasă din mașină. Și de aici băieții practic o bagă acolo la servire și aici este cafea proaspătă, neprăjită. E, asta e frumusețea aici. Wow, mi-a luat Iasmina ciocolată aici de casă cu cardamon. Chiar arată ciocolată de casă. Doamne, dar cât de bună e, ia mai auzit. Wow, e ceva de neimaginat. Are o textură un pic așa, nu e crunchy, pentru că zahărul e de obicei genul ăla de textură așa. E dulce. E foarte are dulce. Și zahăr. Ia de și nu știu ce o Nu, avea. miere are. Miere, nu? Dar știți cât de bună e? Păcat că nu putem să vă dăm prin... Deci are cacao, lapte, miere și cardamon. Mamă. N-am mâncat niciodată cu cardamon. Super aromă. Da, dacă trebuie să facă cu cardamonul, are o aromă foarte intensă, dar mie îmi place super mult și ia să vedem cu cacao, asta voi știți să faci, dar ți-am că n-am putut. Dar foarte tare e locul ăsta. Și s-a nimerit să fie exact în vis-a-vis de unde cântau domnii. Ia. Potențează gustul și de cafea și de ciocolată și de tot. Mamă, deci cardamonul e genial. Da, cardamonul la cafea e... Și la ciocolată și la cafea. Cine ar fi crezut? Doamne, cât de bun e. Super bun, super bun. Da. Îmi place tare. Iar ceea ce face domnul acolo continuă cu partea de prăjire. Și aici se pare că se face și un tur al cafelei. În care vii, înțelegi... Trebuie să mai luăm puțin partea de sus. Mamă, dar tu ai văzut cât saci de cafea au acolo în spate? Ia. Deci tot ce se vede acolo în spate, cred că aia roșii sunt saci de cafea. Mama mia. Ia. De acum ne-am nimerit noi fix la locul în care se făcea turul de cafea. Nu uite așa, de întâmplare, că norocul tău ți-am zis, astăzi e totul pe bază de nou. Ia uite, domnul acum a prăjit cafeaua, o pune la sac și probabil că ori o dă aici pe a fi comercializată sau o trimite la alte locuri de comercializare a cafelei. Da, e posibil să trimite și la alte cafenele. Da, pentru că nu toate au această parte și o vinde mai scumpă. Da, el având deja mașinăria in-house, înțelegi? Și o vinde deja prăjită și îți pui adaos. Mă gândeam cum este să fii vecin aici cu ei, când tot fumul ăla de la prăjire se duce încolo, îți dai seama că miroși toată ziua. Da, dar îți dai seama că dacă îl cunoști pe nenea ăsta de aici, ai zis, nenicu, Mircea, pune și mie o punguță de cafea prăjită proaspătă. Românul, ia. Vii și te împrietenești cu el, vii, bei 2-3 cafele, te uiți, ce frumos, tu cât vindeți cafeaua. Adică tu vrei să explici că vrei să iei de la Nea Mircea o punguță de cafea pe nevet sau ce vrei să explici? Nu pe nevet, tu vorbești cu Nenea Mircea și Nenea Mircea când prăjești cafea, în ziua aia pune și mie o punguță de 200, știi? Și în fiecare săptămână cafea fresh, da. Mă gândeam că pe Iasmin nu știu că e maxim cu onestitatea, cu dreptatea. Mamă, cât cardamon am în gură, aoleu! Deci Iasmin e întotdeauna cu partea de justețe. Zi, mă, ceva s-a întâmplat. Dar cum să crezi așa ceva? Am crezut că voiam să o cumpăr, dar de aici, direct de la el, nu de la... Crezi că propuneai să-ți facă Nea Mircea un neveu. Direct de la el care o produce, o prăjește, nu de la celelalte cafenele de unde el o vinde, înțelegi? Deci o să o remarcați, dacă e primul vlog pe care îl vedeți alături de noi, o să o știți și o să o remarcați pe Iasmin, că ea e mereu cu... Deci dacă e ceva să fie corect pe lumea asta, de la ea începe. Corectitudinea întruchipată. Uite cum dansez, ca și cum aș fi de gumă. Cum sunt baloanele alea care se umplă cu aer. Da. Că s-au de muzica de afară. Ia uitați ce frumoase sunt și tuctucurile acestea decorate. Era unul stătea mai devreme peste mine că făceam niște filmări în care mergeam cu spetele și nu m-am mai uitat pe unde mergeam. Să dea Dumnezeu sănătate că m-a ferit. Și
Aici cred că ajungem, eu trebuie pe ăsta mic, cu Choco Banana, este într-un echilibru foarte fragil. Ia zi-mi, fă pârtie, că vine ăsta mic cu Choco Banana, nu știu cât mai rezistă. Era într-un echilibru fragil și dar de aici ce pare... nu mănâncă? O livrează undeva? Da, nu știu. Și aici pare că urcăm pe un fel de ponton care poate, cine știe, duce chiar spre lac. Mamă, uite ce frumoasă e floarea soarelui aici cu celelalte floricele. E incredibil ce frumos e pe aici. Și povesteam aici că să dea Dumnezeu sănătate domnului cu tuctucul care mi-a anticipat mișcările, că era să-mi o dea la tibie. Doamne, mă iubire, dar tu ești disperat de să-mi faci mie filmări. N-am fost atent să-ți fac filmarea. Deci să-mi faci mie filmări. Făceam o filmare Iasmine și mă dam cu spatele și din spate venea după ce m-ai obligat să-mi faci poze, deci m-ai obligat să-mi faci poze cu tuctucul ăla, asta este creatul de content, uneori te duce și în niște zone de periculozitate. Ce să facem? Asta e. Bine că n-a fost mai rău decât se putea să fie. Cafeaua te prea prește pentru mine. Da? Și aici cred că, da, deci uite, ajungem chiar la ponton, dar foarte frumoasă primirea aici, vezi? Adică la noi când am ajuns era, mai văzut că am și filmat. Da, dar și la noi e frumos locul ăla, se văd în spate munții. Da, deci aici la San Juan, la Laguna, când te aduce bărcuța, ia să mergem direct pe ponton, să vedem cum este. Țaca-paca, uite încă se mai renovează pe aici, pe acolo. Da, vezi, la noi era mai frumos. Da, într-adevăr, la noi era mai frumos, dar aici e intrare. No, señor, gracias, mirar solamente, gracias. Hai să vedem apa. Ia uite, tricoașe. Ne judeca nenea alea, că noi nu călătorim. Noi nu călătorim, da, doar ne uimim. Dar fii atentă că pe aici cred că poți să iei, pare o pietonală poate care duce și la noi sau duce... Nu mă iubire, oricum e departe la noi. Ok, ia să vedem aici bărcuțele, pontonul și de aici practic se face conexiunea cu celelalte sate care există pe acest minunat lac. Ia uitați ce frumusețe am găsit aici, adormită, frumusețea adormită. E foarte tare ce am găsit pe pereții de aici, de prin această stațiune. Aici ține partea de istorie, de tot ceea ce înseamnă din zona ancestrală, care evoluează spre acești copii. Bine, avem și motocicleta asta, din păcate nu avem ce să facem era din peisaj. Deci avem copiii ăștia care sunt foarte frumos reprezentați, cu fluturile, cu tot. Și mai departe este o zonă de ceva metamorfoză, gândire. Deci tu zici că ești doamna de la Meteo, care prezintă fronturile atmosferice și aici transformarea. Ia uitați-o cu masca asta de jaguar pe față. La ei jaguarul, știi că și în Mexic erau disperați cu jaguarul. Ah, da, chiar se leagă cu jaguarul de acolo, cu metamorfoza și cu tot. Adică, măi, oamenilor, nu e chiar întâmplător ce se întâmplă. Copiii ăștia se uită printr-o fereastră. Da, copiii ăștia se uită printr-o fereastră, exact. E foarte bună construcția artistică pe care... Dar pe care cum se... Adică fluturile trece de aici acolo, jaguare de aici acolo. Da, e o poveste închegată. Da, foarte, foarte frumos și mie îmi place tare mult că oamenii ăștia nu și-au uitat tradițiile și, cum să vă spun eu, moștenirile pe care ei le au din zona străveche, din zonele... din zonele aztece și limba. Și vorba aia, sunt de mii de ani aceste moșteniri pe care le au și le duc mai departe. Foarte frumos, acolo și pasărea colibri. Nu e, mă, frate, vezi că acolo unde atinge pasărea colibri să albăstri mâna, adică aici e o poveste întreagă, nu e chiar așa, poți să treci. Noi eram acum pe drum să ne ducem la un mirador încolo, adică la un punct de privire, de admirare, la un viewpoint mai pe românește și am dat de pictura asta care ne-a răscolit. Foarte, foarte mișto. Și artiștii care sunt aici, da. Eu n-am putut să filmez, care ne-a și dat profilul de Facebook al artistului pe care l-am văzut mai devreme, foarte, foarte amabili oamenii pe aici. A remarcat faptul că ei nu sunt doar constructori așa și pur și simplu, ci sunt ca pe vremuri, cum erau la noi cei care construiau bisericile, se ocupau și de picturi, au o zonă mai evoluată și ne-a plăcut și ne-a arătat și profilul de Facebook și am învățat multe, ne-a dat și grupul. Între timp, noi pe drum spre Mirador, ce am mai găsit aici, delicatese, o tufă plină de cafea și lângă banane. Ia uitați vânzare. Deci, uite-te și tu câtă cafea. E bună? Nu prea e bună, e sălcie, cred că de-aia ne-a plăcut. Cred că suntem peste 1400, nu? Da, nu e arabica, da. Deci o tufă, de fapt nu cu o tufă, sunt mai multe tufe pe aici pe unde suntem noi, unde zace cafeaua prin ea.
Cred că v-am spus, într-adevăr, nu e arabica, că e la altitudine mai ridicată. Alto, Jesús es único camino. Deci ce frumos. Ce? Gracias. Uitați aici ce înscrisuri pe clădirile oamenilor, foarte frumos. Și domnul care vorbea acolo în spate mi-a spus că e la verdad, adică este adevărul. Dragi prieteni, cu mică dezamăgire vă anunțăm, adică dezamăgire pentru voi, că pentru noi este foarte bine. Vă anunțăm că am renunțat la ideea de a urca la Mirador. Când am văzut că... Sufletul meu era la mama vântului pe deal și nu știm cu ce ne-ar fi încântat să vedem mai mult decât... Nici n-am găsit urcarea ca să vedem cum arată. Da, era cam ciudățică treaba în orice caz și am decis că o să mergem în altă zonă unde să vedem apusul și putem să avem o priveliște superbă, aproape similară. Mie mi-e puțin greață. Da, și cu un cocktail în față, adică am decis să... Ai făcut o rimă de la mie mi-e puțin greață și cu un cocktail în față sau Eu așa, dar tu acum am auzit că eu fac rime? Mamă, asta este la ordinea zilei. Dar câtă ignoranță fii să faci o glumă, am zis că mi-e greață și tu cu un cocktail în față. Să vedem apusul. Și, deci asta vom face, ne-am reîntors la noi în sat. Aici avem doi domni care stau la taină, cum se zice. Ia uitați ce pălării au, ce ori povesti, Doamne, Mamă, nu știu. ce ciocate au. Da, și ciocate. Buenas. Buenas, senior, buenas. Buenas. Ați văzut ce simpatici erau? Bărbații de aici, mai ales cei în vârstă, se preocupă să se îmbrace așa cu pălării, cu ciocate, zici că sunt cowboy. Cei tineri mai mult cu șepci, cu chestii mai moderne, așa. Dar și când ai de niște bărbați din ăștia, sunt remarcabili. Deci la ei vedeți că peste tot, cum am filmat și mai devreme, partea aceasta de religie este prezentă. Deci aici alt citat. Todo el que invoque el nombre del Señor será salvo. Deci toți cei care invocă numele Domnului sunt salvați. Și vedeți ce frumos această pictură aici pe colț de stradă. Foarte, foarte frumos. Ca orice turist care se respectă, ne-am pus și noi undeva să vedem lacul. V-am promis Mirador, da? Iată Mirador. Acolo sunt bărcuțele care ajung în port. Acolo este indianul adormit mai din distanță. Aici, ce-i mă iubire aici? Mâncare de bebeluș și asta verde așa. Te rog, ajută-mă cu informație. Ce este această mâncărică? Ai comandat? Nu e mâncărică, mai bine, cred că e sos de pus pe taco. Deci suntem la o tacoserie care se numește Taco Mex și cu verdeață, o bere din asta așa tradițională, Gallo Verano. Vezi că asta e alt gen. Și haideți să vedem ce taco s-a comandat Iasmica și a făcut de capicici. Ce? Tocmai ce a venit mâncărica. Ce bine arată. Ia, fă și tu un content, fă și tu un story. Că se vede lacul acolo. Să vadă lacul, este la ceva. se vede. Este greu de imaginat. Ia uitați ce bine arată tacoseria, Taco Mexul. Deci aici sunt practic niște tacoși pe bază de ce sunt? De carne, de chorizo. Ăștia sunt porc cu ananas, ăștia sunt chorizo. Și aici e quesadilla cu brânză. Mamă! Oameni buni și frumoși, am venit să vedem apusul, suntem aici la lac. Am ajuns la nivelul apei, cum s-ar spune. Și ce frumos e. Da, este super frumos. Hai că intrarea asta de la noi chiar e faină. Pe asta zic, am venit să arătăm cum e și intrarea de la noi din sat. Adică ne mândrim și cu satul nostru. Exact, și cu satul nostru, bărcuțele care vin și pleacă. Portul, frumos. Da, e super frumos. Ăsta este pontonul pe care am pășit și noi în prima zi când am ajuns aici și ne place tare mult. Noi o să mergem în curând să vedem și apusul. Se trage cu artificii. Se trage cu ce? Cu artificii. Cu artificii, da. Și o să mergem în curând să vedem și apusul, vedem ce cadre mai prindem. Te fercheșam. Mă fercheșai, nu? Cu speranța că v-ați simțit bine și astăzi alături de noi. Nu uitați să lăsați un subscribe, un like. Asta este, în practic, modul prin care voi vă arătați aprecierea pentru ceea ce noi facem aici și vă mulțumim frumos că se întâmplă acest lucru. Apropo, e gratuit să dați un like și un subscribe, deci nu se întâmplă decât o simplă acțiune de buton și cam asta este totul. Oameni buni, iată ne ajungi și în Guatemala City. De mâine începem explorarea. În schimb, am vrut acum să facem această mică filmare a camerei în care am ajuns. Este incredibil ce se întâmplă aici. Sunteți gata? 1, 2, 3 și... Nu mă așteptam să încep cu mine. De Esmința și Torenic am avut o zi lungă astăzi. Deci uitați-vă un pic ce se întâmplă aici. Am luat o cameră în care... Dar stai puțin, am putea fi 1, 2,
3, 4, 5 și mai merge și pe canapea. S-ar putea să fie extensibilă canapeaua. Deci avem o cameră în care efectiv suntem prea puțini, mă, iubire. Da, deci aici un pat dublu, aici un pat dublu, aici un pat simplu, aici și o canapea pare extensibilă. Extensibilă, da. Plus birou, ceea ce mie îmi place, evident. Și avem și toaletă, evident. Deci, na, nu știu cât se vede, dar e destul de mare și toaleta. La câți oameni, bine, la câți oameni suntem aici, dacă am fost 5, pot spune că e oarecum micuță. Anyway. Oricum, eu nu cred că am rezervat asta, eu cred că am rezervat cameră dublă. Și avem și bucătărie jos. Chiar arăta bine bucătăria și terasă. Și terasă, deci până acum ne cam place ce și apă filtrată. Da, și stăm în zona 10, apropo, deci ne-am uitat, adică Iasmin s-a informat ca de obicei. Zonele 9 și 10 și 4 ai mai zis, parcă, nu? Da, 4 e mai hippie, dar cele mai sigure sunt 9 și 10. Deci 9 și 10 sunt cele mai sigure zone dacă aveți drum prin Guatemala City. Stai, și avantajul zonei 10 e că... Zic că stai ca o divă acolo, ia. Da, și probabil nu arată atât de bine precum cred eu. Bine, glumeam, nu cred că are bine. Avantajul zonei 10 e că e aproape și de aeroport. Cum noi avem treabă la aeroport, e bine că iei Uber-ul și ajungi foarte repede. Da. Asta e zona cu hotelurile mai de lux, gen Marriott sau ce hoteluri sunt pe aici, știi? Da, deci cam asta e recomandarea. Și ne odihnim și începem explorarea. După cum vă amintiți din intervenția de aseară, suntem pe străzile din Guatemala City și uitați-vă un pic cât de pustiu e. Am ieșit un pic pe stradă, mai palmat așa cu camera, că nu știm cam cât de sigur e pe aici. Dar e mega pustiu. Îngrijorător de pustiu chiar. Nici nu știm dacă să ne placă sau nu treaba asta. Dar încă ne acomodăm, pentru că Iasmin mi-a citit toate belelele. Ne-am tot oprit pe drum să facem poze. E foarte frumos pe aici, vă spunem sincer. Bine, și trec o grămadă de oameni pe motocicletă cu arme la brâu. Am văzut vreo 2 până acum. Aici e Frida, cred că din Antigua. Da, din Antigua, da. Uite, asta e o franciză pe care am văzut-o și în Antigua. Și partea foarte, foarte tare este că arată spectaculos totul pe aici de frumos. Deci, noi acum, după cum am spus-o și aseară, suntem în cartierul 10, prezentându-se a fi unul dintre cele mai sigure cartiere, la fel cum este și Poblado, de altfel din Medellin, așa și aici, deci am venit unde este bine, dar arată foarte modern totul, adică și pe aici, uite, occidental am putea spune, de drept. Aici e toată lumea. Aici e lumea cea bună, nu? Ia uite, și spune aici, uite că... Mai în față, uite ce anunța aici, că n-ai voie cu arme vizibile. Să le ascunzi, da, mai în față, nu? Hola, senior, hola, buenas, buenas. Deci, le place lor treaba asta cu armele, să fie de treabă. Deci, vedeți ce frumos arată pe aici, este modernă treaba. Și mergem deci să căutăm să mâncăm ceva, dar în egală măsură vă și prezentăm viața de aici, din Guatemala City. Au pe dezvoltare imobiliară, adică am mers pe lângă o grămadă de zgârienoroci mari și chiar arată foarte bine, din punct. Zona arată ultramodern, ultramodern. Este un oraș al extremilor din ce vedem noi până acum. Adică zona prin care noi suntem aici arată ultra fine, dar pe unde am... Nu vrei să ieși de aici? Mercat. Da, deci am ajuns. Ia uite ce drăguță e fetița asta. A găsit Iasmin aici o locație unde să mâncăm, după cum spuneam, uite, cu zebrele așa. Da, și cam asta v-am spus, am sezizat până la momentul de față, că fie e ultra lux, fie e ultra nebunie. Deocamdată ne bucurăm de ceea ce înseamnă locurile de pe aici. Ia uite ce frumoase sunt. Pe aici se intrare. Wow, cum arată intrarea asta. Nici nu știu, dar arată foarte bine. Stai să nu se supere că filmez pe aici. Oh, drăguț, drăguț. Ce drăguț arată. Mamă, deci a comandat Iasmin aici o vază de cafea care e ca un fel de ciocolată lichidă, de o prăjitură, nu știu cum să vă explic, că e de minunată, zici că e napolitană pe care o bei.
Și între timp a pătruns unul mic aici. De-i bine că el vinde gumă, ceva s-a strecurat așa pe lângă pază. Dar cum vă spunem, adică noi trăim aici într-o bulă în ceea ce se întâmplă în momentul ăsta aici. Noi știm ce e în afară și sunt, adică, na, copilașii întotdeauna, noi avem milă de ei, dar știm de pe unde provin. Și uite, a fugit acum, a fugit afară. Doamne, Iasmin, dar ce ai făcut aici? Iarăși te-ai întrecut pe tine, uite de ce ai comandat. Oh my God, ai gătit tu, a? Cam bine ai gătit tu. Dar spune-mi așa, ca să avem un reper la cadru, cam cât costă un asemenea tip de masă, pentru a putea face cumva niște comparații așa cu cei pe la noi. În linii mari. Scumpă? Adică e cam cum mai merge în București la o terasă mai așa, un 100 de lei cam pe acolo? Da. Mai ieftin. Ah, ok. Deci undeva sub 100 de lei ce avem aici, dar o să vedem și la notă. Dar de arată, uite-te și ce fițoșeală e pe aici, adică ceva spectaculos de-a drept. Hai. Și da. Poftă bună, iubitor, să fie într-un ceas bun. Bine te-am găsit, Guatemala City. Mamă, cum sunt clătitele astea, este ceva absolut demențial, ce gust bun. Au așa ca un fel de, ce ai zis tu, de lămâie cu ricota. Deci lămâie cu ricota se întâmplă să fie aici, iar porția este absolut grandioasă. Cred că sunt aproape 1 kg de căpșuni în interiorul ei. Super bune. Și așa cum v-am spus, a venit și nota să vă arătăm realitatea de la fața locului. 185 de chețale, asta înseamnă vreo aproape de 100 de lei, cu tot cu bacșiș, atenție. Deci tot ce ați văzut aici la 100 de lei, eu cred că a meritat această masă. Mi-a plăcut și poate chiar o să și revenim zilele viitoare. Remarcam cu Iasmin că am ieșit de aici din restaurant, dar foarte tare conceptul. La intrarea în restaurant este și magazin de haine, și din asta delicatese, ai remarcat? Au și înghețată, adică dacă tot vii, mănânci ceva frumos, cum ne-a plăcut, te și îmbraci, iei și ceva pentru acasă. Da, eu vreau o girafă din asta. Mă uitam dacă e brand propriu, cum îi spune, partea aceea de haine. Între timp uităm și pe navigație. Deci, ieșim pe aici, mergem încolo stânga și mergem încolo. Ne uităm și mergem tot înainte. Da, să avem drumuri destul de precise. Nu Doamne, prima, ce nu a frumos doua. este copacul ăsta. Nu prima, nu a doua, nu a... Superb. Cam a treia la stânga. Exact, deci asta este secretul călătorului, adică ne ghidăm încotro, trebuie să mergem și după aceea nu mai stăm cu niciun fel de echipamente care să atragă atenția. Hai să bag telefonul în șervețen. Da? Că v-am spus, uite, doamna asta care de la pază, bă, frate, are pistol la brâu, deci n-are și preparalizant. Și o doamnă de la parcare, vorba aia de aici, aranjează mașinile. Gata, uite, aici eu fac ca și zebra asta. Uite-te, iubire, n-am nimic aici decât șervețelul și banii. Deci ne-am dat direcția, o luăm într-acolo, v-am spus și eu, ascund camera și nu ne expunem cu nimic pe stradă. Am citit numai belele, mă, cât am stat la restaurantul ăsta, deci eu dacă citeam lucrurile astea înainte, nu mai ajungeam aici, poate luam Uber-ul, dar nu știu ce să zic. Da. Deci nu mai mă scoteai din casă astăzi, dacă citeam lucrurile mai bele. Acum că am ieșit deja, na. Nici nu ai rost să vi le povestim după ce plecăm. Mai bine, știi, ca să fie... Ca să nu o tragi în chestii, exact. Da. Hai să... Dar le știm, bine, le știm. Dacă vreți să scrieți, să căutați pe Google, e la o căutare. Simplu. Și uite, asta e beleaua, că ești pe șosea și nu e nimeni pe trotuar, pe nicăieri. Și asta... Guate is not Mala. Da, drăguț asta, vezi? Da. Guatemala, Guate is not Mala, da, adică Guatemala nu e rea. Cam asta a vrut să spun autorul. Doamne, m-am speriat de frunzele astea, am crezut că ne fugărește cineva. De fapt, nu ne place că suntem singuri de pe șosea. Și dacă vine vreun vagabond, suntem noi și soseaua. Și să avem grijă să nu fie polițiști fake. Și polițiști fake, mă, hai, Doamne ajută, o să fie bine. Și pe aici, la locuințe, uite-te ce sârmă ghimpată ne-ai legit pe sus și pe acolo. Adică arată frumos, dar sârma aia ghimpată... Da, dar e frumoasă și sârma aia, e și, așa circulară, e frumos, și am văzut mai urâtă. Exact, e o sârmă frumoasă. Casa Escobar. Și ăsta au și în Antigua. Ia o zi. În schimb, vedem mașini destul de dichisite pe stradă, BMW-uri, chestii mai rare așa pe aici prin America Latină. Nu prea am văzut atât de multe mașini nemțești. Și arată bine blocurile astea, nu poți să zici. Nu reușim să înțelegem. Bine, sunt și puține mașini pe stradă. Acum suntem într-o zi de joi, respectiv Joia Mare aici, că urmează Paștele. Și poate ne-am gândit noi că oamenii sunt plecați prin Antigua, pe nu știu unde vom fi plecați, dar... La mare. La mare, la munte. Pe undeva or fi. Ăla. Buenas. Gracias. Gracias. Doamne, vreau să ne ofere ce? Mâncare? Ce vreau? Cred că cerșau, nu știu.
Cred că ziceau au ceva. nevoie de mâncare. Au zis că au nevoie de mâncare. Cred, tu crezi că ne-a dat mâncare? Da, ai dreptate. Oh. Am crezut că ne invitau să... Ele stăteau la o vorbă și au zis, bă, stai să vă dea niște turiști. Mă, Lenuț, o ia să le cerem și noi niște bani. Că ăștia sigur au. Da, exact. Deci a fost o situație destul de indirect. Hai să ne uităm, hai că te acoperim. Mi-e frică. Ia uitați-o pe Iasmin cum este sub Nu acoperire. pot să scot, că e băgat în șervețel, e bire. În șervețel telefonul. Nu putem, hai mai în față. Hai. E băgat în șervețel, nu. Hai aici, că e pustiu. Nu e bine, nu scot telefonul. Deci că scoatem vreo 2000 de euro. Nu scot telefonul. Da? Și așa e camera aia care trage atenție. De ce să facem? Cum să filmăm și noi pentru prietenii noștri de acasă, din țară? Să le arătăm ce e pe aici, pe la Guatemala City. Dacă nu cu această cameră. Deci așa era. Da, așa in your face și ți-ai mai luat și cordonul ăla acolo, rămâi bine. Deci așa, doamnele erau, stăteau ele frumos așa la o discuție și ce au zis? Bă, dacă tot au trecut cetățenii ăștia... Dați-ne și nouă un ban să ne luăm și noi comida. Da. Pe aici, cred că e. Am ajuns la ce ăsta e iubita, la un mall, ia uite ce frumos e aici. Tare, ia uite, iar așa, mai la luxuri. Ți-ai revenit acum, azi vrei să scoți telefonul, hă? Nu, doar că e muzică. Deci ce ni se pare super interesant aici este că suntem noi și încă vreo 2 turiști. Sau mă rog, nu, 2 localnici. Exagerează, sunt 10 turiști. Ești istovită. Hai, uite-te împrejurul tău. Câți oameni vezi tu la mall? Mă, frate, dacă... Omul ăsta... Unul, da. Deci dacă erai tu în Joia Mare, în București, ce s-a întâmplat dacă erai în Joia Mare? Era plin la multe, călcai în picioare. Era un pic de revoluție, nu? Și aici, de ce e așa pustiu? Uite, au Fratelli ăla din București, cred că e francizat. Uite să deschizi și Fratelli aici, mă, frate. Hai să bem și noi un șpriț să cântăm aia. Tonight, we are young. Tăiați. N-am voce, Iasmin trebuie să o cânte. Tăiați! Fredonează. Nu, haide să continuăm. Să continuăm explorările. Deci, astăzi suntem la explorări de mall. Uite, cu fântâni, cu chestii. Avem aici o fântână specială. Și că dacă arunci bani, sunt donați pentru un institut care face acte bune. Ce drăguț, uite aici, da. Păi tu ai dat banii mai devreme, la copilul, ai dat direct la sursă. Da. Exact. Arată foarte tare mall-ul aici. Ia uite, Iasmin, unde era toată lumea. Fii atentă, toată lumea bună aici era. La restaurantul grecesc, băi, fraților. Deci aici e toată lumea adunată pe cuvânt. Tot mall-ul e aici. Cred că n-am văzut atâția oameni noi cât am văzut aici. Care e treaba? Deci, sunt fascinați de restaurant grecesc, nu? Da, full. Deci e singurul restaurant care are atâția clienți. E foarte scump. Cum se pare? Foarte scump. Scump, hă? Deci dacă venim aici în Guatemala, business-ul și totuși toată lumea e aici, adică toți își permit să meargă aici. E super scump și super plin. Deci guatemalezii sunt fielți pe grecesc. Adevărul ca și pe un ca și un gyros, nu zic. La $200 gyrosul, da, te cred și eu, dar îți faci acasă. Hai să vedem la Starbucks ce prețuri au. Iubire, au aceleași prețuri ca în Antigua, că e Starbucks. Ok. E scump, adică, hai. Continuăm. Uite, dar am schimbat din asta de căței, vezi? Da, asta e drăguț. Drăguț, uite, vine aici cățelul și îi dă apă. Frumos. Pentru asta e drăguț. Da. Și paharul ăsta e drăguț. Și paharul, da. Dar, uite. Deci e mare, e mare. Mamă, e mare, da. Oh, hai că parcă îți vine să-l și cumperi. Da, și mă plimb cu ăsta pe aici, sunt target sigur, îți dai seama. Iasmin, după cum vedeți, se vede vizată. Deci dacă ar fi să comparăm cu Bucureștiul, cam cât e mult mai scump Starbucks-ul? Starbucks-ul... În linii mari? Cam la fel ca în România, adică foarte scump. Ok. Uite, l-am aici. Aici e peruan. Vreau și eu pe ăsta, vreau și eu aici. Uite ce frumos e aici. Dar tare arată restaurantul și mai ales meniurile.
Uite-te ce tare arată meniul și aici meniul, vezi? Mamă Deci mea. poate ăștia când fac ceva pe branding, ți-am zis, mă spart. Da. Deci, uite-te ce bine arată. Scump, foarte Și este scump. bine, ok, că nu e la fel de acceptabil ca și cel la care tu m-ai dus, că vorba ai făcut un pic de research înainte de a ajunge. Dar oricum mi se pare că arată foarte bine. Uite-te la el ce bine arată meniul. Da, arată super Deci pe frumos. branding serios. Și caracața asta arată Și uite bine. ce frumos e și logo-ul și cum e scris. Da, adică... și frumos că ți arată zonele diferite, știi? Da, chiar arată Mamă, foarte uite fain. cum arată paia asta, un fel de paia, ceva tradițional. Și pustiu, deci la grecesc rupere, aici pustian. Da, atenție. Ia, uite, vreau aici. Nu, să rămirați, Să rămirați. Grazie, Grazie. senior. Iasmin, vreau și eu aici. Uite aici. Ce? Vreau aici. Uite, are tobogane, are teren de tenis, de E fotbal. fals, tu nu vezi cât de prost e făcut. E Lego? E fake. Nu Ah. există așa ceva. Nu? Nu. Adică nu știu. Ar trebui să căutăm mai bine. Mi-e greu Dar să eu aș cred. vrea o lamă din asta, dacă O lamă putem din aia să ne vreau. luăm. Ok. E chiar pufoasă. Grazie, senior. Îți place, a? Da. Dar ce mișto restaurantul și vezi, era pustiu, dar foarte tare. Îți dai seama cu câtă atenție ne-ar fi servit în asta? Oh, da. Deci era atât de fericit, a sărit când citeam în ochii lui, da. Da, Deci dacă ne duceam și comandam, era uite cu și multă restaurantul gustă, ăsta cu din multă față cum arată. Doamne, cât de... Tu vezi cât de bine arată restaurantele și Da. alt meniu, ia. Dar stai puțin, nu mai ții minte mall-ul din Medellin, cât de mișto era? Da, frate, deci aici unde e șmecherie totală. Uite-te la el, zici că este revist. Pentru că vorba aceea, Guatemala este la graniță cu Mexicul. Avem aici și niște elemente, zic eu, mexicane. Avem aici un domn, avem aici o doamnă, avem aici un cățel, avem aici un exponat din viața reală. Ce, mă vedeam? Da, te ascunsești un pic, dar astea sunt mexicane, nu din câte știu, că iau și ziua... De la ziua morților, Morților, dar nu? și scria că era restaurant mexican. Aha. Da, deci simțim influența Mexicului, unde, apropo, dacă bunul Dumnezeu ne ajută și totul merge conform planului, o să avem și de acolo niște vloguri, pentru Măi, că... Mire, dar nu mai zice ăștia, de ce mereu e chestia asta pesimist? Om trăi și om vedea, Păi- dacă ne ajută bunul Dumnezeu. Păi nu, zic Bine, așa, este zic că o să planul. ajungem și acolo, avem un planul clar Da. și să meargă totul conform planului. Fii Asta și e tu ideea. mai optimist, mai... Sunt, dar mereu sunt recunoscător pentru ceea ce se întâmplă și... Na, da, deci planul este să ajungem și în Mexic. Deci după cum vă spuneam, aici unde am ajuns, băi frate, am mai văzut și noi lux prin București, vorba aia și prin acasă. Aici era un fel de combinație de herăstrău cu nordului, cu tot ce înseamnă top of the top. Deja noi standardul de lux e București. Bine, Sau- hai în Cluj să nu jignim, Doamne ferește. Păi nu, dar mă refer în alte țări sau tu vrei să compari neapărat cu România, eu am zis că Guatemala, oricum, Guatemala City ne-am uitat așa în date și din punct de vedere al mărimii este comparativ cu Bucureștiul și bulevardele, uitați-le cum sunt destul de mari așa și am zis să facem o comparație cu Înțeleg. locul în care noi locuim. Da, dar era nașpa, că era pustiu și era așa cumva prea high-end, Era dar totuși super nu era high-end. nimeni, adică, Da, era... nu știu, era dubios, știi? Da. Măcar un magazin popular acolo, îți băie și un H&M pentru... Nici măcar la grecez nu era ce trebuie. Și era fost super scos. Am zis, mă, aici toată lumea probabil au prețuri ok. Da. Dar nu erau nici medii. Deci să nu ne înțelegeți, Doamne ferește, nu suntem hater, nu, Doamne ferește. Spunem doar că este un lux prea izbitor, așa, prea Totuși, mare. mulți oameni își permiteau, ceea ce era ok. Da, adică, încă o dată, Deci oamenii Arată- din zona asta sunt foarte bogați. sunt super bogați, așa arată Bine, zonele. oricum, stai să zic, de fapt, prețurile cred că erau cam ca pe nordului la noi, știi? Dar pentru Da. mine asta e mult, adică... Da, mă rog, ați înțeles ideea. Deci suntem în zona aia, în buricul târgului, vă arătăm crema cremelor, ce să mai, suntem mai șmecher, dar nu se poate să fii în Guatemala City. Exact. Acum am mai găsit Iasmin un mall, așa că am decis să mai mergem. Uite, Salvatore Apartamentos. Am mai găsit un loc să mai facem o expediție, să vedem cum arată și acolo lucrurile. La nici, ce să zic, 2 colțuri distanță, am ajuns la celălalt mall. Da? Păi așa mi-ai zis că aici ar trebui să fie imediat pe dreapta. Folosește în siguranță telefonul. Unde l-ai Ce? Nu folosi niciun telefon, mai bine, ai nebunit? A, uite acolo pare fi. Ăla o fi? Eu credeam că e pe dreapta. Pe dreapta, pe stânga, nu, pe dreapta sunt locuințe, pe stânga. Doamne, acum arată bulevardul ăsta pe aici, băi, frate, Nu, da, acolo e serios. multă lume, ce loc de joacă mare au, Da. până și eu m-aș juca pe locul ăla de joacă. Păi și ce interesine. Întrebarea e cum traversăm?
Bă, aici așa, ca românul. Da, deci vedeți că am ajuns aici în zona în care v-am spus că nu eram prea departe de unde am plecat mai devreme. Asta seamănă, zici că este Park Lake, așa, pe negru. Da. Plante și cu chestii. Cu dinozauri. Da. Stai mai pe dreapta, că vine o mașinuță. Au Deci și arată... cinema, poate merge la cinema. Are și cinema. Pua, mă vreau și la cinema. Chiar îmi doresc. Mergem? Că acum deja înțeleg spaniola destul de fluent, m-aș băga. Da. Hai să vedem ce fi și aici. Deci vă facem astăzi turul cartierelor de lux și ale mall-urilor până una alta. Vezi că aici era un mare supermarket. Ia uite ce ai ratat. Nu, e de copii. Da, mă. Mamă, ai văzut aici cum se numește The Land Before Time? Wow! Tu îți dai seama unde mergem acum? Da, uite ce mișto intrarea asta, că intri așa prin Păi da, uite, mergem, poate sunt dinozauri înăuntru, ești pregătită? frate, se merită să vină de mai. Acest se merită, noi zicem la mișto, așa, da? Să nu ne credeți pe cuvânt. Se merită! Victoria's Secret, hai! Hai! Ia uite, deci ce că nu mai fel am de... kilos curați. Mamă, deci ai ajuns la momentul ăla în care... Știi să strici și că hai bine să ne ieșim ceva de la Victoria's Secret, că nu mai am kilos Viața curați. de backpacker. Ia uitați aici ce intrare, mama mia! Hai! Intrăm aici la patria dinozaurilor. Ești pregătită? 2, 3 și... Mamă, nici n-am intrat bine și ne-a lovit mare miros. Vezi că aici e toată lumea bună. Iubire. Miroase lux aici, da? Da, dar măcar aici știu că îmi permit și eu, dacă chiar vreau pot să-mi iau o cremă de aici, știi? Da, adică... Da, asta e ceva mai normal, la în care am fost mai devreme era cam extrem. Deci au și Victoria's Secret. Glumeam. Glumeați. Uite, lasă și cu câinele înăuntru totuși, vezi? Asta e o chestie... Dar și în parc te lasă. Da? Muzică, vedeți, cu muzică clasică, cu chestii. Deci, tu nu știi că în parc te lasă cu câini? Eu într-o zi am văzut vreo 20 de câini când eram cu tine. Da? Și la un moment dat tu ai văzut unul singur și faci iubire, e și un câine aici. Și zic că bine, am văzut 20 până acum. Spiritul meu de observație, sper că v-ați dat seama că nu este atât de dezvoltat. Dacă nu latră, tu nu auzi. De aceea nu și facem o echipă atât de bună, respectiv suntem aici, echipa Pic și Poc, în acțiune, pe dans. Ia uite, Zara Home. Mamă, cu dinozauri, atelier. Uite ce e aici. Vezi ce tare vii cu copiii și faci modele din astea cu dinozauri, cu chestii, arată foarte tare. Da, dar partea tristă e că magazinele pe care eu le cunosc, că astea mai ieftiniți, sunt închise. Dar oricum bine că nu voiam să iau și nimic. motivul că le-am aflat, zi la camera aici. Mai bine că nu voiam să iau nimic. Păi, a aflat motivul, mă, iubire, bravo, nu știu. Nu, ne-am prins noi dinainte. Da, și cum, deci, ca să fie totul foarte clar, au venit dinozauri. Nu, este semana Santa, procesiuni, chestii și de-aia nu sunt deschise. Deci, la ei se vor deschide duminică magazinele, ceea ce e foarte ok. Deci ești cu ochii mari, orice prinde, numai să fie deschisă. Uite, au Forever 21, care la noi s-a închis. Acolo mergeam. Da? Dar tu știi? Uite, ai văzut toboganul ăsta pentru copii? Nu, dar mă bag în el. Mamă, și cazi în bile acolo. Deci... Mamă, cât de mișto e! Da, chiar e foarte tare. Dar nu știu dacă ne putem da noi, că pare Sweet World se numește. Foarte fain locul de joc. Zici că ești în ales în țara minurilor. Nu, că uite, te măsoară, dacă ai peste 130 n-ai voie. 130 de ce? De chile sau de... Auzi, dar știai bancul ăla cu Chuck Norris? Că Chuck Norris knows Victoria's Secret? Mă duc la Forever 21, eu. Mai zi odată ce ai întrebat mai devreme. În primul rând, cine e Chuck Norris? Cine e Chuck Norris? Că Victoria's Secret știu. Dar de Rambo ai auzit? Nu, dar de Victoria's Secret sigur, da. Diferențele de generații, ce să facem? Nu știi cine e Chuck Norris. Să te filmez, că aici îmi place foarte mult lumina. Sper că se vede drăguț și pe cameră. Nu vă supărați, v-ați murdărit un pic aici. Stai așa. Te-ai murdărit un pic aici. Ce e aici? Alex! Și-a făcut tatuaj de curând și de încă mă acomodez cu el. Wow! Dar sunt o grămadă. E foarte mare mall-ul ăsta. Încă ne plimbăm prin el și ne minunăm cât de mare e. Și uite și încolo ce tare se vede. O grămadă de spații de joacă. Mamă, uite cât e și încolo. Hai să mai explorăm. Deci e foarte, foarte mare, ne place. Și mai sunt oameni. Deci acolo jos erau cu dinozauri, ăsta un alt nivel, ăsta un alt nivel mai mare, pe acolo pe sus pare că e ceva cu mâncare.
Și încolo, pare că sunt niște terase. Ne place ce am descoperit aici, chiar arată bine. Tragem și noi așa niște cadre să vedeți guatemalezii în mediul lor natural. Uite, cu locuri de mâncare, wow, de uite și încolo, e cât de mare e. Da. Imens. Alibaba, sus, uite, comida arabe. Mamă, mamă, foarte fain. Mă bucur că am ajuns și aici. Adică aici putem vedea guatemalezii din centru. Aici mai vii de acasă. Mai vii de acasă. Aici vă arătăm cumva partea frumoasă a orașului și cam tot ceea ce merită văzut, zicem noi. Dar nu vrem să mergem prin cartierele alea nasoale, că nu avem ce să căutăm pe acolo. Nu ne căutăm cu lumânarea, cum s-ar zice, nu? Aici e bine, e frumos, nu? Ia uite. Wow, arată super frumos. 20 de chețali chiar merită. Că știu că te se satură repede Iasmin și tot eu îl mănânc. Deci de-aia ea ia 2 guri și după aia tot mie îmi revine. Știu care-i treaba. Dar uitați-vă și la asta cât de premium sunt făcute, cu un fel de marmură pe aici. Și chiar e marmură, adică nu e făcătură. Bați în ea și marmură. Cu lemn pe jos, adică pentru detaliile care sunt aici, important e să le remarci. Seamănă un pic cu Leonidas la nivel de produse pe care le au și cum arată. Foarte, foarte tare. Mare display aici, bine, un pic pozele ușor pixelate, dar cine sunt eu să judec? Dar remarci totuși. Un display cam mare și unele poze erau un pic cam subdimensionate. Și aici, cum arată locul ăsta, adică nu au un food court din ăla banal. Au zonele unde te așezi, care arată super, super bine, super premium. Uite și acolo unde stau fetele în spate. La Starbucks, panouri din astea de LED-uri. Parcă deja dă un pic spre Asia, așa, la cât de tehnologizat arată totuși, ce lumini frumoase pe aici. Da, un mall și prezentarea pe branduri foarte profi, sincer. Adică sunt plăcut impresionat. Mie-mi place să remarc încotro se îndreaptă și la ei lucrurile. Am găsit toaleta. Și Iasmin căuta toaleta. Uite brandul ăsta, Psycho Bunny, parcă îl mai văzusem undeva. Da. Nu mai știu unde l-am văzut, dar îmi place tare mult și ăsta, logo-ul și tot. Multă personalitate. Cred că în Japonia sau în Coreea. Da, parchet așa pe jos. Plante, uite cum arată. Ia uite, aici nebun, uite cum arată și aici, e incredibil. Da, top. Uite-ți locul ăsta unde stau oamenii ăștia. Ăsta e de Land Before Time ăla de era de la intrare. Da, dar uite ce fain arată zona aia de joacă. Și per total. Încă o dată, repet, suntem în Guatemala City, nu mă așteptam așa. Să arate în halul ăsta totul. Ultra premium. Și cu miroase peste tot. Da, lux. Miroase bine. Și, uite și nu e așa miros din ăla înțepător, e un miros din ăla așa de piele, de Da. Și cum stau oamenii ăștia pe fundac, că nu pot să-i filmez neapărat, dar plante pe masă, cu piele, canapele din piele. Nu, arată bine de tot, v-am spus. Chiar nu pot să mă opresc din a remarca. Fata asta șterge peste tot pe jos. Bine, eu încă mă simt că parcă suntem într-un fel de bulă aici. Suntem într-un fel de bulă, adică parcă am senzația că undeva la intrarea în cartierul ăsta... Adică e frumos și apreciem, dar mă gândesc că oamenii, îți dai seama, în afară de mall, poate nu se simt în siguranță. E cam singurul loc unde poți să iasă, să se plimbe. Nu știam dacă au cozonac și se numește cum babka? Babka de fistic, deci cozonacul lor așa arată. Dar nu e scump, 130. 130, adică... da. Te așteptai? Cât înseamnă? Nu știu, probabil vreo 70 de lei sau ceva. Păi cam așa e și la noi, dacă e... Da, de la noi cu fistic e mai scump. Da, dacă e de la șocolat și de la alea așa, te duci înspre 100 lejer. Easy. Vezi că asta e bine la 70 cu fistic. Ei, și totuși am ajuns în zona de food court convențional. Mamă, ce e acolo? Hai să ne băgăm un pic, să ne amestecăm cu oamenii. Acolo e bine, tu vezi ce... Mama mia, hai să vedem un pic ce e. Ia. Doar trecem. Doar trecem pentru oameni. Ia uite, deci toată lumea aici e. Aici e grosul. Și ne uităm așa în zare, nu intru chiar peste tot, dar aici e distracția. Uite ce
Panda Express, Pui, KFC, Subway, McDonald's, Burger King, toate categoriile de mâncare și e ceva lume aici. Deci tot mall-ul de fapt aici era prezent. Taco Bell. Bună, că le place ca la noi, să tot ce ține de zona de mâncători e plină. Nici nu găsești să iei o masă dacă vrei să te așezi aici. Noroc că noi am venit mâncați. Am fost la micul dejunel și am rezolvat problema. Dar mega full. Mega full. Deci ai văzut unde era toată lumea bună? Ia uite, DJI, fii atentă, produse de la MEC mă interesează aici. Tot ce ține de gadgeturi sunt mare fan. Drone, chestii, socotel, de toate. Uite, este DJI-ul nou. Concluzia nefericită este că partea de electronice este mult mai scumpă decât în România, dar decât în Asia. Deci dacă aveți drumuri prin Asia... în toate magazinele din America Latină au fost lucrurile mai scumpe. Da, sunt mult mai scumpe. Adică dacă aveți drumuri prin Asia, acolo merită luate. Dacă aveți drum prin America Latină, veniți cu ele luate, că nu sunt avantajoase prețurile deloc. Am ajuns totuși la un supermarket de unde să ne luăm și noi cele de alegorie și vă arătăm așa în linii mari în care sunt prețurile. E un pic mai complicat de calculat pentru că nu sunt pe kilogram, ci sunt pe livră, ca să pară mai bune prețurile, da, știi? exact. De fapt sunt pe cantitate mai mică. Pe cantitate mai mică. Oricum, sortimentația este foarte diversă și cel puțin aici la fructe și legume e plin. Ție ce-ți place? Ce-ți face cu ochiul? Nu, am mâncat de mult papaya. Cât e un papaya? 5,75. Nu, pe libră. Deci așa mă păcălesc pe mine. Deci jumătate de kilogram, practic, nu? Da. Ok, deci e cam 10 chețali pe kilogram. Iar unul din ăsta cred că are 1,5 kg, cam așa la mână, din câte îl văd. E ok, vreo 7 lei, cred, dar... Sau 9 lei unul, dar în Columbia și în Costa Rica era 3 lei. Bravo, păi dar nu compare, aici ești la mama luxului. Bine, aici costă cât în Thailanda. Da. Asta ce zici de el? Arată bine, nu? Arată bine. Putem să-l înhățăm. Haț, salat. Ce mai avem pe aici? Pot să citesc acum e ofertă, așa. e 3,90, iubire, e ofertă. E ofertă. Ia uzi, cartofi, de exemplu, sunt 14. 14, ok. Roșii, morcovi, 3,50, uite, la ofertă. Deci 3,50, respectiv pe kilogram ar fi vreo 7, dacă e să o luăm așa. Ceapă, 2,90 pe o bucată. Vezi că sunt și la bucată, Iasmin. Deci ceapa e 2,90 pe bucată. Mamă, păi e o grămadă de bani, mai bine. Da, deci e un market cam scump ăsta, o să ne cam limităm la ceea ce luăm. Pentru că arată totul bine, dar nu este pe buget redus cum ne place nouă. Ia, ce ai găsit aici? Lapte. Ofertă Super 4, cred că ne trebuie ceva card sau o chestie 15 chețali. Zahărul, 16,70 dacă e cu oferta asta lor. Cereale sunt undeva la 21, 22, cam pe aici e media la cereale. Cărnurile, dacă e să luăm așa o medie, la 24, 27, 19. Deci în medie cam 20, 30. Bine, dacă mergem pe asta mai pretențioasă, să zicem la un 50 de chețali, dacă mergem pe specialități italienești. Să trăiești și ia să vedem ce mai avem aici. La fel, cremvuști și alte chestii de genul ăsta. Ofertă la ceva cărnăciuri, văd. Da, deci cam asta este media de prețuri. Produse din asta de curățat, eu nu prea știu cât sunt în țară, dar totuși le citesc. 25, cam pe aici sunt, cocolino și chestii de genul ăsta de băgat la mașina de spălat. Ia, că Iasmin era plecată la câteva standuri diferență. Cât e iaurtul acesta? Iaurtul grecesc acesta? 20 de lei. 20 de lei, mamă, deci au prețurile... Da, atâtea sunt dar nu e vorba de asta, atâtea sunt lactatele în America Latină, iubire. Mă mai uitam pe aici, mai citeam din prețuri, uite, și pe din ăsta de dat prin casă, 25. Poate găsim și niște ouă, am găsit ceva pe bază de carne. Pâine, știi, din asta să vedem și niște repere. Deci 16, cât sunt merele? 14, 16, medie de 15. Mamă, păi pe libră. Pe libră. Vai, de cap, nu.
Te crucești, multă marfă, dar scumpă. Deci la vinuri, ce să zic, undeva 50-60 de chețali pe sticlă, cam pe aici e media. Este destul de multe, aș putea spune. Este o grămadă. După cum ați văzut, v-am luat și cu noi la cumpărături, ați văzut cam care sunt prețurile și de aici. În curând noi mergem să mai edităm niște vloguri, să mai postăm niște materiale frumoase pentru voi. Să mai dormim. Să mai dormim pe alocuri, așa că vă mulțumim că ați fost alături de noi. Nu uitați să lăsați subscribe-ul, like-ul. Salutare, oameni buni și frumoși! Suntem acum în Guatemala City și ne pregătim să mergem înspre Flores, respectiv o să mergem să vizităm ruinele maiașe. Acum ne pregătim să părăsim stațiunea. Stațiune care, după cum prea bine vedeți, este la fel de pustie ca și în vlogul pe care vi l-am arătat anterior. Așa că, deci acum noi suntem în Vinerea Mare, de fapt nu e sâmbătă, scuze, deja am și uitat, este sâmbătă astăzi, sâmbătă dinaintea Paștelui și deci aici de aceea oamenii sărbătoresc cu multă liniște și pace, cam așa se întâmplă să fie. Sau la mall la mâncătorie. Da, exact. Da, dar aici unde suntem noi cazați, respectiv în zona 10, v-am explicat că asta e cumva cea mai sigură zonă dacă veniți în Guatemala City, e pustiu, deci e de bine. Dacă nu ne-ați cunoscut până acum și ați aterizat prima oară pe acest vlog, sunt Alex aici alături de Iasmin, suntem în minunata aventură Un An cu un Ghiozdan și ce vă îndemnăm noi să faceți preventiv este să lăsați un like și un subscribe, pentru că noi facem tot posibilul să vă arătăm niște vloguri super autentice, super reale și care noi zicem că o să vă aducă o stare de bine. Așa că vom arăta cum este călătoria cu avionul până în Flores, cam care e treaba pe acolo, deci va fi un vlog în două orașe, să mă exprim așa. Hai să-i dăm drum! Aeroportul arată puțin așa în depresie spre mizerie, dar na, își face treaba. Așa a zis la izquierda, că trebuie să mergem la stânga, pe naționale, pe internaționale, nu se mai înțelege nimic. Pe aici pietrele astea sunt cam vraiște. Da, e. Ca experiență de călătorie până în momentul de față, noi suntem cu compania TAG, care este un low cost, însă să știți că a fost foarte ok, adică am avut și ceva bagaje extra, nu ne-au pus foarte mult să le deschidem. Aveam cu 2 kg în presat, ceva de genul. Da, da, deci ne-a lăsat cu 2 kg în plus. Pe aici am ajuns foarte ok, ne-au dat și locuri unul lângă altul, deci compania TAG s-a dovedit ca fiind una în regulă. Și am ajuns în sala de așteptare unde e pustianul, n-ai nimic pe aici. N-ai absolut nimic. Ce cafenea, că nu, ai un singur aparat unde poți să ții chestii pe aici și cam aia e. Iasmin mă întreabă de ce ne-am grăbit, că dacă mi-amintesc eu bine înainte de a pleca de acasă, cineva spunea că... Păi mi-era frică, pentru că n-am făcut poate poți să mai ieși. La uiți, dacă nu faci check-in, nu știi ce se întâmplă. Păi nu mai ieși, că după aia treci iar prin control. Aia, te duci tu. Anyway, deci până acum e bine, ne place pe aici, dar... E prea bine până acum. E prea bine. Deci orașul era pustiu, dar și pe aici. Deci, fraților, oamenii ăștia când sunt în sărbătoare, sunt în sărbătoare. Adică nimeni nu circulă, e pustiu peste tot. Ne îndreptăm spre cel mai mic avion cu care am zburat până acum. E un ATR din ăsta prăpădit. Și sunt... Da, e foarte mic, e așa și practic este și singura cursă, cred că, care va decula. Suntem noi și nimeni. Mamă, e de copii! Da, zice Iasmin că este un avion baby. Iasmin, n-ai zburat cu rutele interne, Tarom. Sunt aceleași tipuri de avioane. Ai senzația un avion privat acum, să știi. Ești ca și cum ești la private jet aici, da? Alo! Dar vezi că e nou, arată ca nou, oricum. Hola, señor. Buenas. Da, bună seara. Wow, dar vezi că arată super nou avionul. O fi el așa, baby, și... Nu există, de-aia mi-a dat A și C. Am înțeles. Mă și miram de ce n-am avea locuri unul lângă altul. Deci îți place cum ești aici la private jet, a? Deci, după cum spuneam, este cam cel mai mic avion cu care am zburat. Este un ATR din ăsta, cum este și pe la Tarom, pe cursele locale. De fapt, noi asta facem, zburăm local, da? Din Guatemala City în Flores. Și este și mega liber, adică cred că suntem cu cam jumătate de avion o să fim în cursa asta. Și asta ne bucură. E relaxant, de dreptul, nu? E fain. Însoțitoarea de bord, că este avionul foarte nou și mi-a mai dat seama după cataramele astea de aici, uitați-le, sunt nefolosite. N-am mai zburat în viața mea cu un avion atât de nou. Se vede pe ele că sunt nou-nouțe centurile. Foarte tare. Facem aici să sperăm că nu e chiar prima tură de zbor și că funcționează, i s-a făcut rodajul înainte. Dar e bine, toată lumea are o stare de bine, asta e clar. Deci țineți-vă bine, avem vestea zilei, am primit și apă
Și eu mi-am luat și un Pepsi Zero, inclus în preț, băi, oamenilor. Deci companie low cost, ne zboară cu un avion nou-nouț și a zis că prețul a fost cât? Adică a fost cât prețul de avion? Cred că $70. Cam atâta era și autobuzul. Deci cam la prețul de autobuz am primit toate aceste condiții. Trebuie să vă documentăm aceste lucruri, nu suntem sponsorizați, nu ne primește... Și au fost și de treabă cu bagajul. Fugi de treabă cu bagajul. Deci e o companie aici în Guatemala care merită toți banii, frate. Toți banii, să-ți dea și ei așa o băutură gratuită. Gheață. Bine, dacă era să mă câștige total, îmi dădeau și mie o bere dacă... Da, din astea, soft drinks, cum ar veni. Da, deci foarte tare. Documentăm în continuare toată experiența de până aici, ceea ce ne place. Avionul se mișcă bine, cu deculatul a fost un pic mai zbălângăit, dar s-a reglat. Acum suntem bine. Cred că nu mai avem mult și aterizăm. Stați așa că ne râdem aici. Că și-a amintit Iasmin, zi ce ți-ai. Deci era o perioadă în care mi-era mie rău și trebuia să-mi iau, înainte de zbor, mă simțeam cam nasol și am vrut să iau o pastilă din asta de greață pentru rău de mișcare și așa. Și am cerut, cred că, de la Wizz Air, nu? Da. Sau dacă nu era de la Wizz Air. Hai să zicem de la o companie low cost. O companie low cost. Am cerut un pahar cu apă pentru am luat pastila, am argumentat și a trebuit să vină cineva ca să verifice dacă eu chiar iau pastila și am o pastilă cu care se iau apă, altfel nu mi-ar fi dat. Vă dați seama, ceream așa ca nesimțită apă și eu nu aveam pastilă. Da, adică gen, n-ai cumpărat o apă, ci un pahar. Cerut un pahar, da, dar mă gândeam că de aia sunt însoțitorii, adică dacă ți-e rău și vrei să iei o pastilă, îți zice, băi, nu vă dăm pastila, dar trebuie să-ți cumperi niște apă, cu ce bei, știi? Păi da, exact asta era problema. De fapt, problema e alta, că tu ai cerut apa înainte de a decola și înainte de a se deschide serviciul de servire. Înțelegi? Deci nu eram... Așezaserăm, dar tu poți oricând să faci cerere către... Da, ați înțeles. Tu crezi că dacă ceream în timp ce era serviciu, spunea că îmi dă gratis? Nu, aceeași chestie. Așa că pare că cobor dintr-un avion privat. Of, nu mai pot de cald. A? Mamă, ce cald e. Da. Am aterizat, suntem bine, nu mai putem de deja de cald, dar arată totul super paradisiac aici, pentru că, vedeți, e un aeroport foarte mic. E atât de mic încât noi suntem singura aeronavă mai mare de aici. Restul de avioane sunt din astea micuțe și private. Sunt 480 de grade, Iasmin are microfon și nu se aude. Eu fac interpretarea. Sunt 480 de grade și este foarte cald. Și deci, iată, ne ajung și în Flores. Aici e plin de flori sau de ce se numește așa, Flores? Nu se știe, deci. Dar e foarte cald. Aeropuerto Internațional Mundo Maya. Deci aici am ajuns în lumea Maya. Așa se numește și aeroportul. Uite ce micuțe sunt avioanele. Ai mai văzut avioane așa micuțe? Deci alea sunt avioanele cu care se explorează pe aici jungla. Iasmin tocmai s-a dus acolo la informații, că știe, a citit că ăștia cu tuc-tucurile pe aici fac manevre, să schimbe 100 de chețari în 2 de 50, să fie pregătită pentru momentul discuțiilor cu tuc-tucăriștii. Și chiar o să documentăm, să vedem cum facem partea asta de a găsi transportul de aici, de la aeroport înspre cazare. E bine să vă arătăm toate aceste detalii care contează uneori. Ia să o vedem. Ai reușit? Nu. Hai că la cafeterie. A, la cafeterie. Deci trebuie să schimbi 100 în 2 de 50 ca să nu ne ardă și la transport, Păi da, pentru că ei după aia pot să zică, păi îmi pare rău, eu am înțeles că dați 50 de persoane și nu vreau. Vezi ce prevăzătoare ești? Vestea zilei este că n-a găsit Iasmin să schimbe. Și deci, ia, să vedem cum merge treaba. Gracias, señor. Gracias. Păi bun, păi și ce facem? Noi unde mergem? Ce? Noi ce facem? Unde mergem? Nu știu bine, nu mai știu ce să facem. Păi, luăm o după din asta. Păi să vorbim și noi la o după din asta, poate ne ia, nu?
Uite, oamenii văd că au luat așa încolo. Poate... Stai, că ai grijă. Hai acolo. Ce-ai vorbit cu el? Spaniola mea. Pare că sunt de aici, să știi. Mai întreabă și tu o dată. Cine e nenea asta? Păi nenea asta este prietenul nostru astăzi. Ah, ok. Ia întreabă, ia mai întreabă. Señor, 25 pe persoană, ok? Sí, 50 pesos. Sí, Flores, ¿no? Flores. Sí, Ok, sí, sí. gracias, señor. Todo bien. Am găsit o dubă din asta unde suntem noi și încă alți turiști și unde 25 pe persoană, m-am descurcat eu frumos așa rapid. Cuidado con el sombrero. Queremos que te lleve un buen recuerdo, pero no la cabeza. Si, si. Acum trecem podul și ajungem pe insulă. Că ai vrut să stăm pe apă și la insulă. Poftim. Ce drăguț. Tare. Uite, au și bărci. Poate și la un pește. Uite, ia ce armată, ia uite. Soldații aici, ia uite, erau... Vorba ta aici, nu se intră așa, ia uite, ce mitraliere au, vezi? Mamă, mamă, mamă. Șansa face că drumurile sunt închise, fiind în perioada Paștelui, și ne îndreptăm spre cazare, nu știm pe unde, dar e frumos pe aici, nu pot să zic. Și tot șansa face că nu avem internet și acum navigăm așa. Da, exact, nu avem nici net. Mergem așa, e o insulă, acum cât putem să greșim de tare. Și e cam cald. Cam cald? Dar e frumos. Cred că sunt 50 de grade mai bine. Ne mai oprim un pic așa să ne luăm... A, tu vezi chestii? Eu nu văd nimic de pălăria asta. Frumoasă piațeta. Nu înțelegeam de ce te-ai oprit. Frumoasă piațeta asta. Și liniștită. E oricum piațeta centrală, țin cont de cât de mică e insula pe care suntem. Frumos. Hai. Să continuăm. Și uite-te și tu la casa asta, ce drăguță e, vezi? Care? Asta. Da. Vezi ce frumos arată? Foarte tare. Am ajuns în capătul insulei deja. Căutăm intrarea la cazarea noastră. O cazare ca de obicei modestă, pe buget. Eu nici nu mai știu ce am rezervat, crede-mă. Nici nu mai știe. Am rezervat atât de multe chestii în ultima perioadă încât n-am nicio idee. Cum arată, ce... Bine o fi. Peste tot pe la geamuri sunt aceste pânze mov, da? Pentru că noi acum suntem exact în sâmbătă dinaintea Paștelui. Hai să întrebăm ea. Hola, señor. Señor. Hola, perdón, ¿sabes dónde está Don Zenobio Hostel? Că vorba este în pe o insulă aici, ar trebui să cam știe. Deci că înainte pe calea asta și că la un dat... Ok, gracias. Gracias, deci... Tot înainte. Tot înainte. După mai multe căutări am găsit, se pare, intrarea. Casa Sunset? Ah, ok. Hai că am nimerit. Yasmin? Îmi gustă treaba, dar am nimerit. Ne-am echipat mai lejer și am ieșit și noi pe stradă, pentru că, băi, oamenilor, acum sunt vreo 30 și ceva de grade, însă oamenii de pe aici ne-au anunțat că... Tu ai văzut cât de calmi erau toți oamenii când ziceam noi că e cald, erau gen... Da, dar se poate și mai cald. Da, adică ne-au anunțat că peste 2 zile vor fi 42 de grade sau ceva de genul. Și au zis că maximul e 57 sau... Nu știu, deci lor le se pare așa ceva foarte natural ce se întâmplă aici. Am plecat din Guatemala City, unde era totuși mai ok, ca și temperatură, chiar ne era răcoare noaptea, azi noaptea am închis geamul, că era frig. Și am ajuns aici unde... Dacă n-aveam aer condiționat... Dacă n-aveam aer condiționat era o problemă reală, sincer. Deci nu suntem meteosensibili, nu ne plângem, căutăm și un restaurant între timp, dar e cald. Și bine că Yasmin a rezervat, mâine este și duminică, deci este exact în ziua de Paștele catolic aici. Și o să mergem să explorăm, deci mare vlog ce urmează mâine. Să mergem la ruinele maiașe, la ruinele Maya. Asta e bine cumva că nu ne ducem în zilele celelalte, unde va fi foarte cald, fiind și junglă. Și, ai grijă aici! Ia uite, să am grijă pe șosea, că ne putem prăpădi pe aici. Și vom merge la ora 6:30 să fim acolo sau la punctul de întâlnire? La punctul de întâlnire. La punctul de întâlnire. Ok. Deci totuși sperăm că vom ajunge în prima parte a zilei până nu începe să fie treaba fierbinte. Da, și deci acum vă arătăm aici cum arată lucrurile. Deci suntem aici, Yasmin, în Flores sau deja suntem, cum se numește orașul? Da, e bine, suntem în Flores. Suntem în Flores, dar asta este orașul plutitor și o să ne informăm acum când suntem la masă cu niște chestii foarte interesante.
referitoare la ce se întâmplă pe aici, dar până una alta nu înțelegem ce se întâmplă cu traficul ăsta, că este mare nebunie. Am făcut prima la dreapta și deja vedem viața pe lac. Se întâmplă aici să fie cam toată lumea, toată stațiunea practic, unde îl vedem și pe domnul, să urcă pe caiace, se merge pe lac. Pare fun. Ia cum e chiar e apa. fun. Aici este și o plajă pe care noi o vedeam de acolo, de sus, de la noi, de unde ne uitam. Mamă, în ce seară. alunecă! Era să te prăpădești, a? Da, pare ai caldă, grijă, că dar piatra, în alunecă general, rău. dacă e în apă, poate fi alunecoasă, da. Și deci... Doamne, ce era să comit. Ai vrut să bagi tu piciorușul și Am era vrut să fac pentru vlog show. Da, să faci show, mega show. Era să fac mare show. Și aici, uite, fii frumos să spui prosopul. Frumos, te aranjezi aici. E frumos așa, ai un sentiment de destul de Dar turistic. acum trebuie să o luăm prin... Să ce? Nu știu mai bine pe unde trebuie să o luăm. Ah, și aici e problema că se și inundă, nu? Dar nu înțeleg, noi trebuie să ajungem într-un loc, dar nu înțeleg cum ajungem. Mamă, deci s-a inundat acolo. Ah, deci noi trebuia, cred că să facem undeva la dreapta mai înapoi, să știi, pentru că pe aici... O luăm pe marginea asta. Da, o luăm pe marginea asta, dar nu știu cât... Deci asta e provocarea prin care... Deci fii atentă, iubita, vină mai aici, că acolo e molos pe jos și alunecă. Ia vină mai încoace. Deci e cel mai bine să te urci de aici. Nu înțeleg nimic. Te voi ajuta eu. Deci asta e provocarea zilei, să ajungem la un restaurant. Păi da, dar pe mine Google Maps m-a dus pe aici, că eu am Păi crezut Google că Maps nu știe că pe aici se inundă, nu vezi? Asta e problema. Și Ai vedeți, grijă. deci ăsta e trotuarul pe care trebuie să mergem și molozul prin care trebuie să trecem, pentru că efectiv s-a inundat. Iasmin zicea că a și citit ceva, de aș vrea să dublu verificăm, și anume că insula asta s-ar și scufunda un pic așa, puțin câte puțin. Sperăm că nu cât suntem noi pe aici. Da, deci uite, ăsta e modelul, să știi că oamenii merg pe dig și au făcut intrările astea. Uite, restaurantul ăsta, de exemplu, pentru a putea intra în el... Au gândit-o. Da. Deci că ești, aici toată esența este să nu te apuci să bei sau să faci ceva ghidușii care să te facă să fii mai amețit. Stânga e ceva, cred că se duce la vreo 2 metri adâncime din ce văd încolo. Iar pe aici, în dreapta, dacă te uiți, Iasmin, sunt deja Ai grijă pești. că mai vine un nene. Deci, și mai vine și un nene. Ok. Deci Veneția este pe psihola față de ce e, să știi. Și... La ce te uiți? Vezi că petrec niște oameni pe acolo. Da, drumul la muzică, e treaba în desfășurare. Sper să nu mă împingă Da, nenea deci cam asta. asta e. Hola. Trebuie, dacă s-au adunat aici mai mulți creștini, nu, senior? Dacă s-au adunat mai mulți creștini pe aici, mai trec și plantele astea, e problemă. Acum înțelegi de ce fac oamenii ăștia bani cu bărcile pe aici? Că, cred că, și mai în capăt, apropo, dispare totul, observi? Dar nu înțeleg de ce nu se putea ajunge prin interior. Eu nu știu, dar tu ești conștientă că dacă trebuie să mergem mai în față, digul dispare. Vezi, doamna a venit direct cu șalupa la restaurant. Deci investiții făcute fără cap aici. Puteam să o luăm pe aici, uite-te și tu. Da, Google Maps-ul. Puteam să intrăm de pe stradă direct de bine. Cred că Dar era investiții vis-a-vis de făcute noi. fără cap. Deci, practic, trotuarul de aici e parte din lac. Da, și noi puteam să venim spre strada principală să intrăm pe aici. Da, a fost frumos. A fost aventura completă. Am avut ce să vă arătăm măcar. Viața de turist prin Am vrut să locurile facem inundate. dramă, știi, gen, mamă, Exact. se inundă insula. Avem și noi material pentru intro acum, știți vorba aia. Să facem drama să fie dramă, dar nu e chiar așa de dramă. Voilà. Ok, si, gracias. Ce, doamna? Că dacă vrei să comanzi, te duci înăuntru. Foarte bine, super. Mamă, dar aici se tot beau vaze din astea, vezi? Eu mi-au o vază de Ce bine arată vazele astea de băuturi. Sanghia mint. Ne uităm și revenim. Ia uitați, vine casca de petrecere. Acum, Nu prea merge muzica. Nu merge, da, a dispărut, dar e bine asta, că nu ne distruge nouă. Ei, ia uite, s-au întărdat. S-au întărdat, eu, acum să vedem unde se duc, pe barcă, cu voi tineretul, ia uite. Vamos, s-au adunat micuții. Se duc la petrecere, vezi? Au luat, dar sunt mai băieți, asta e treaba, că dacă mai erau și fete, poate ne adunăm. E o fată aia roșcată. O fată, da, aia, nu. Păi numai băieți așa, nu știm ce gânduri au, așa că stăm și studiem din zare. Nu. Dacă era un grup mai mixt, ne întărăta, dar așa
Pare ciudată adunare. Am decis să merg pe ceva clasic, respectiv pe o pizza, iar Yasmin a mers pe ceva și mai spectaculos. Wow, wow, cum arată. Arată foarte bine toată mâncarea. Da, cu avocado. Foarte bine arată toată mâncarea aici. Ne-am pus și un pic așa mai la adăpost când ne toropise căldura. Se pune de un apus imediat. E mai plăcut acum. Da, e mult mai plăcut acum. Și deja pe mine m-a apucat hărnicia să fac documentația pentru ce vă vom prezenta în vlogul de mâine. Wow, abia aștept să ajungem la Tikal. Fabulos și fabulos ce se întâmplă în tot acest loc. O să mă păcăm ceva și cred că o să ne retragem în curând, să ne odihnim, așa că vă mulțumim că ați fost alături de noi. Nu uitați de like, nu uitați de subscribe, deci dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi, faceți! Hai că se poate. Și mai ales că ăsta este unicul mod prin care vă solicităm să ne susțineți în tot ceea ce facem noi aici, adică printr-un like, printr-un subscribe, printr-un share. Vă mulțumim tare mult! Bună dimineața, este 5:46, încă facem ochi. 47 aproape. Abia facem ochi și ne îndreptăm spre marea aventură care va începe la Tikal. Hai că am ajuns în complexul de la Tikal, o să vedem aici ruinele Maya, mergem de fapt pe urmele Maya. Bine ați venit în aventura Un an cu un ghiozdan. Acolo este grupul, o să mergem și cu un ghid, sperăm că o să fie o zi frumoasă, deja se anunță ca fiind destul de călduroasă, știți că îmi place să vorbesc unor rime, așa că haideți să vedem exact și să descoperim care sunt ruinele Maya într-un decor deja absolut superb, unde păsările, ciocănitoarele, maimuțele și toate animăluțele din junglă ne cam așteaptă pe aici. Hai să vedem ce zi superbă avem de petrecut aici împreună. Bine ați venit alături de noi! Ia uitați aici ce surpriză am găsit. Știi că se mișcă repede. Se mișcă repede, da, trebuie să ne mișcăm noi rapid. Uite că suntem aici. Cum e, Yasmin? A meritat vizita până aici, nici n-am intrat bine în parc și deja ai avut prima surpriză. Măi, bine, lasă-mă, te rog eu. Deci cum să vezi un crocodil fix lângă, atenție, crocodil? Eu am zis că e țeapă, știi, că noi cum am zis că rămasem numai vechi pentru că nu părea să fie apă. Deci ne înțelegem, noi nu suntem la grădina zoo, nu nimic, pur și simplu, scrie atenție, crocodil și când, noroc că s-au uitat femeile astea mai atent. Și când am uitat, ai văzut că avea vreun metru și ceva dacă te uitai, cred că de ce ai fi zis că acolo poți să mergi, deci dacă eu din greșeală am picat pălăria acolo, eu mă duceam da, liniștit, că ai văzut, era ascuns în boscheția, nici nu te dai seama, ați văzut în filmare, bine ascuns. Deci trebuie să fim mega atenți pe aici, că este sălbatică treaba. Și uite cum am ajuns în piața centrală, ia uitați ce frumos e aici de jur împrejur, loc în care vă voi spune câteva informații super importante și istorice pentru a explora acest loc minunat. În primul și în primul rând aici în față avem... Dai subscribe! Ești minunat! Aici avem templul 1, acolo este cel mai iconic, exact, templul pe care îl vom vedea în toate. Exact, apoi acolo, eu vă prezint pe scurt, după care intrăm în profunzime. Avem zona de mortoară, respectiv unde erau îngropați regii și toți cei care... Da, acolo au fost găsite cadavrele, cum ar veni. Exact, și aici avem templul numărul 2, aici în Zare, iar aici este o zonă, așa a denumit-o ghidul nostru, zona rezidențială, zona VIP, respectiv locul unde, ca și acum de altfel, tot ce însemnau oamenii buni ai societății își aveau casele. Deci aici e o fațadă, iar în spate se vede și mai mult. Deci asta este piața centrală unde am ajuns. Acum haideți să vă spun mai multe informații importante de la... e un pic cam cald aici, să mă trag și un pic mai la umbră, despre ce reprezintă de fapt aceste locuri și care este istoria templului Tikal.
În primul rând, toată această zonă, respectiv Tikal-ul, se află la 64 de kilometri de Flores, orașul unde noi am ajuns ieri. Este practic la o oră și jumătate de condus și se află în inima junglei, după cum prea bine ați văzut, pentru că deja sunt o grămadă de animăluțe pe aici prin zonă. Tikal este cunoscut pentru că a fost, și din punctul meu de vedere, este un centru reprezentativ în tot ceea ce ține despre istoria Maya și anume este practic punctul care făcea legătura de tranzit, respectiv și inclusiv de comerț și de bunuri, din zona de nord înspre zona de sud a Americii Centrale. Când vorbim de zona de nord, vorbim de tot ceea ce ține în momentul de față despre Mexic, și sudul care ține de tot ceea ce merge spre Costa Rica, Nicaragua, Honduras și așa mai departe. Deci aici era zona centrală pe unde se făcea practic zona de tranzit și de comerț. Tocmai de aceea această regiune a și prosperat atât de bine până în punctul în care, la fel ca orice altă civilizație, a ajuns în punctul în care a și decăzut. O să vă spun și mai multe de ce s-a întâmplat asta. Complexul Tikal a început să fie locuit din perioada preclasică, respectiv perioada premaiașă, în anii 800 înainte de Hristos, iar perioadele sale de glorie s-au întins în perioadele respectiv în secolele al III-lea și al IX-lea după Hristos, deci vă dați seama cam cât de mult timp a domnit această zonă. Eu sunt foarte fericit și în egală măsură emoționat că suntem aici și vreau să înțelegeți că nu vedem niște simple pietre, ci vedem practic o bucată de istorie conservată într-un mod absolut fabulos. Dragi prieteni, aici este zeul Chac, respectiv zeul Ploi, este o piatră imensă. Uitați-vă cât de impresionant arată această sculptură și ce detalii fabuloase au fost păstrate aici. Mie mi se pare că pur și simplu suntem într-un muzeu în aer liber. Vreau să rețineți că tot ceea ce ține de Tikal cuprinde mai bine de 3000 de construcții, printre care temple, așezări și tot felul de alte lucruri pe care le puteți remarca aici. Deci piațeta centrală în care noi suntem acum nu este locul unic în care s-au întâmplat aceste construcții, ci este practic, o să ne urcăm acolo undeva sus să vedem și jungla, un complex de peste, cum am spus mai devreme, 3000 de construcții pe care o să le vedem în parte pentru că jungla și-a făcut treaba și le-a redobândit aceste teritorii. Acum vom merge să urcăm pe templul numărul 2, să mergem până acolo sus, să avem acea vedere panoramică, de unde, v-am spus, o să vedem o parte din cele 3000 de structuri de piatră pe care le avem aici ridicate. Vă recomand din suflet să vă luați după voi nu numai partea de hidratat, dar și spray-urile, cum vă spun de fiecare dată, pentru că jungla e junglă. Da, Iasmin fuge pe acolo rapid că vrea. Suntem cu ghidul acum și nu avem noi timp foarte mult așa să admirăm în tihnă, dar facem și vlogul, admirăm și peisajul, ne și conectăm cu locurile. Cam așa se întâmplă. Uite ce frumos se vede din unghiul ăsta. Asta înseamnă trăirea pietrei. Uitați cum arată cu mușchi și cum pânzele de păianjen. Vezi, Iasmin, cum toată structura asta este incredibil că putem să urcăm pe ea și să ne putem bucura de asemenea minuni ale lumii. Dar, la fel de bine ce pot să remarc e faptul că piatra aici este așa mai, să spunem, bucată cu bucată așezată, după care, odată ce începem să ne apropiem de vârful templului, piatra începe să fie mată. Priveliștea ne lasă fără suflare și la propriu și la figurat. A fost ceva de urcat. Wow! Iată, între copaci încolo se vede deja alt templu. Acolo altul. Fascinant. Templul 2 nu este cel mai mare. Templul 4 este cel mai mare. Vom ajunge și la acesta. Și da, era drăguț să ai apartamentul aici, unde era zona VIP de locuit. Ia uite și priveliștea la România. Haideți să facem împreună un exercițiu de imaginație. Gândiți-vă cum arăta totul aici, să fi fost populat, da? Să fi fost oameni îmbrăcați în ținutele lor tradiționale, da? Acolo erau casele. Cam cum arăta toată piațeta asta. Gândiți-vă așa, faceți acest exercițiu alături de mine. Și inclusiv aici noi suntem într-un loc sacru, adică aici nu se putea urca așa pur și simplu, plus că acolo sus, unde se vede inclusiv aici această gaură, da, în această gaură
Era locul sacru în care nu putea urca oricine și chiar se făceau anumite procesiuni. Și apropo de procesiuni, acum vom avansa spre nouă direcție pentru că grupul ne grăbește un pic, însă vreau să amintim puțin de calendarul maiaș, vreau să amintesc puțin de tot ceea ce ține de zona de sacrificii, inclusiv sacrificiile umane pe care maiașii le făceau și modul în care ei aveau un calendar foarte bine setat și mai ales în zona aceasta de cunoștințe matematice pe care le aplicau în tot ceea ce făceau în această zonă. Deci lucrurile sunt un pic mai profunde decât par. Așa că fiți alături de mine, dacă vă place tot ceea ce s-a întâmplat până acum aici, nu uitați să lăsați și un like, un subscribe, ne ajută foarte mult și este modul vostru prin care ne puteți susține gratuit. Așa că like, subscribe, share, de ce nu, vă mulțumim frumos! Această așezare absolut remarcabilă a fost descoperită în secolul al XIX-lea și încă este în stadiu de nu numai conservare, dar și de descoperire și conservare. Pentru că tot ceea ce vedeți aici în jurul nostru este, după cum v-am spus, o foarte mică parte din tot ceea ce înseamnă această așezare, respectiv ticalul. Tot de atunci, din secolul al XIX-lea, tot acest loc a fost declarat ca fiind sit UNESCO, deci este o zonă protejată. Apropo, dragi prieteni, noi în toată această expediție am rezervat-o prin Get Your Guide, așa că folosiți cu încredere linkul nostru din descriere pentru expediții similare, unde să aveți și un ghid și, de ce nu, să vă bucurați de tot ceea ce are de oferit un loc, nu numai aici, ci o să găsiți mai multe expediții pe care le puteți accesa. Acum ne îndreptăm spre templul numărul 3, iar drumul este pe aici prin junglă. Crăpăm un pic de cald, dar ne place pentru că avem așa senzația unor descoperiri pe care le facem aici, iar domnul ghid spune multe informații interesante. Deci este un templu pe care mulți oameni nu-l văd, pentru că e ascuns. Ia uitați-l cum arată. Noi chiar am fi trecut pe lângă el dacă nu ne-ar fi oprit ghidul. Deci aici e pădurea și acolo este templul. Imaginați-vă că tot acest loc așa arăta și tot ceea ce noi am văzut mai devreme, da, trebuie să treacă prin multe procese de restaurare și de frișare mai ales pentru a putea ajunge, da, să fie văzut și accesat. Deci uitați-vă ce a făcut jungla în acest loc și cum și-a recăpătat teritoriul. O informație ca să vă dați seama cam cât de multă muncă este pentru a restaura asemenea temple. Deci undeva la 40 de ani a durat ca să putem să vedem totul restaurat. 40 de ani ca să vă dați seama câtă muncă. Acesta este avantajul totul de a merge cu un ghid, pentru că am ajuns pe o potecă pe care sincer n-am fi apucat-o nici în ruptul capului. E o potecă destul de abătută de la drumul principal, printr-o zonă de junglă destul de prezentă. Și sunt foarte curios unde vom ajunge pe această potecă. Partea plăcută este că pe aici chiar ai senzația permanentă că descoperi câte ceva. Un pic dacă te abazi de la potecă. Asta, de exemplu, este o piramidă, pentru că nu are în vârful ei nicio construcție. Deci piramidele sunt plate. Și uitați, am ieșit din junglă și am ajuns în altă zonă. Incredibil de mare locul ăsta. Deci aici suntem în zona primelor construcții din Tikal. Și se poate vedea asta foarte facil, cum arată pământul și într-un capăt iese un vârf de piramidă. Deci sunt cele mai vechi construcții, așa cum vă spuneam și la începutul acestui material, undeva anii 800 înainte de Hristos. Vom urca acum pe una din piramide pentru a vedea una dintre cele mai frumoase priveliști de aici, loc în care vom vedea și alinierea piramidelor, care aveau scopul de a marca în anumite momente cheie ale anului, solstițiul de iarnă, doar piramida din față. Deci când se aliniau practic piramidele și lumina pe ele, ăla era momentul solstițiului. Asta apropo de cunoștințele astronomice pe care maiașii le aveau. La fel de bine, aici în Guatemala se vorbesc în momentul de față 23 de limbi, în afară de spaniol, evident, limbi care sunt provenite de pe vremea maiașilor și pe care noi am remarcat, chiar auzind discuțiile dintre oamenii care vorbesc aceste limbi, că ei le păstrează cu sfințenie, deși ei practic nu vor să renunțe în a vorbi aceste limbi pe care le au, vorba aceea, de atât de mult timp moștenite. Și asta mi s-a părut fabulos, pentru că limbile, ascultându-le, au mult au o pronunție din asta care ne duce cu gândul la Cicinița sau la Tikal, da, Ocauri și tot felul de alte asemenea timpuri de sunete pe care localnicii le scot și ni s-a părut așa o călătorie cumva în timp. Dacă tot vorbim de călătorie în timp ce noi vorbim, am început să și urcăm, iarăși, să vedem priveliștea superbă pe care o vom avea de aici și apoi voi reveni cu noi informații, pentru că îmi place să aflu lucruri. Haide, iubire, că merită! Mama mia, e ceva efort până aici.
Dar ce că merită, ia să vedem. Să descoperim etapele finale. Wow! Jungla e junglă. Și uitați cum se văd în zare. Wow, și suntem practic aici în vârful templului. Wow! Wow, mai poți să respiri? Wow! Superb! Noi am fost și la Chichén Itzá, în Mexic. Acum nu facem comparații, dar nu se compară. Aici ai mult mai mare întinderea și mult mai autentic totul. Faptul că ai atât de multă junglă împrejur te face așa să te gândești cam ce era aici. Și aici era un loc masiv, incredibil de frumos, într-o vale, nu e nici munte, nu e nici deal, era o vale unde ne imaginăm cam ce frumos se întâmplau să fie lucrurile pe aici. După cum vă spuneam și mai devreme, deci prin modul în care lumina se alinia pe direcția acestor piramide, maiașii puteau să prezică cu maximă precizie când este solstițiul de iarnă și respectiv solstițiul de vară. Destul de impresionant ținând cont de perioada despre care discutăm noi așa. În esență să știți că tot materialul pe care îl vedeți în acest vlog are scopul nu de a aduce răspunsuri, ba dimpotrivă, are scopul de a genera întrebări în mințile noastre, uite, în mințile oamenilor care pășim pe aceste meleaguri după mii și mii de ani, de ce nu, și în care, cel puțin eu asta am avut-o întotdeauna ca un gând și ca o chestie pe care noi oamenii n-am avut-o în vedere de-a lungul istoriei, și anume, cum ar fi fost dacă tot ceea ce înseamnă la nivel de cunoștințe, la nivel de expertiză pe care oamenii au dobândit-o de-a lungul timpului, ar fi fost păstrate și conservate pentru a ajunge într-o formă de, hai să zicem, cunoștință comună. Pe mine chestia asta m-a pasionat de mult timp. Ce ar fi însemnat dacă tot ceea ce au descoperit egiptenii s-ar fi păstrat, maiașii și alte culturi care au dispărut de pe acest pământ și care, din păcate, sunt prea puțin cunoscute. Nu știu, asta mie mi se pare fascinant și spuneți-mi și părerea voastră despre acest subiect, care pe mine mă pasionează fabulos de mult și vă spun sincer, cu ochii la aceste trepte, vezi că fac așa o analogie și o comparație. Noi, în loc ca omenire să avansăm și să urcăm treptele astea, mai mult le-am coborât prin războaie și prin cuceriri și prin tot felul de chestii prin care mai mult au fost distruse informațiile decât să fi fost conservate, doar că erau ale altor popoare. Continuăm expediția acum prin junglă, ne îndreptăm înspre templul numărul 4, care este și cel mai mare templu de aici, pe care evident putem să-l și vizităm. Jungla e destul de densă și dacă nu ținem aproape de grup, oricând ne putem rătăci. Azi nu am avut dreptate, că am mai stat să mai povestim la niște cadre. Și ne place tare mult, am văzut și tucaneți pe aici, maimuțele, tot felul de viețuitoare, deci este o explorare totală în care vezi atât partea aceasta de construcții spectaculoase, cât și partea de natură. Ia uitați-vă inclusiv la frunzele astea imense pe unde treci. Deci nouă ne place așa să nu fim ignoranți cu locurile prin care ajungem și să le pătrundem. Ne place să vedem lucrurile în care ajungem așa, în profunzimea lor, să înțelegem și noi lucruri, să nu trecem pe aici așa ca orice muritor de rând. Până ajungem la templul cu numărul 4,
Să povestesc puțin despre calendarul maiaș, care cred că undeva în colectivul nostru comun, să spunem așa, a fost auzit de acest termen. Cel puțin ziarele, mai mult sau mai puțin gazetaristice, au vuit în anul 2012 că atunci se va termina lumea. De ce? Pentru că acest calendar maiaș se repeta odată la 400 de ani și el era gândit într-o formulă matematică repetitivă, da? Iar în anul 2012 acest tabuf se încheia. Tocmai de aceea, speculațiile la momentul respectiv spuneau că, gata, 2012 egal sfârșitul lumii. Da, era probabil sfârșitul lumii maiașe, pentru că, evident, probabil că în clipa în care au gândit acest calendar nu s-au mai... Hai, domnule, au 2012, ne oprim, că cât să mai facem din calendarul acesta. Acum sunt superficial în ceea ce vă spun. Probabil că au fi fost alte raționamente, așa că cei care au mai mult habar despre acest subiect, haideți, în secțiunea comentarii, scrieți-ne lucruri, să avem o dezbatere pe acest subiect, să aflăm mai multe lucruri, să le și înțelegem. Dar asta este ideea, că în anul 2012 calendarul maiaș se închidea, se sfârșea și de acolo spaima că gata. Bine, noi ca oameni avem spaima asta, după aceea am avut-o, știu că prin 2020 am mai fi o spaimă. Acum cine știe, de câte ori avem niște ani din ăștia mai frumoși, mai rotunzi, se tot termine lumea. Na, spaima asta se pare că e destul de comună. Deci cam atât despre calendarul maiaș și cum acesta a prezis, cu ghilimele de rigoare, sfârșitul lumii. Ne distram acum, eram într-o pauză și stăteam așa, noi discutam pe acolo cu niște oameni din Belize, cum e pe acolo și care e treaba, că o să ajungem și prin Belize, apropo, dacă sunteți pe aici pe fază, o să vedeți cum arată în viitoarele vloguri și această zonă pe care o vom explora. Și o doamnă ne-a auzit că suntem din România și a început, wow, sunteți din România, o să ajungem și noi în România în octombrie. Deci am făcut ce nu face Ministerul Turismului, am făcut noi aici. Am făcut recomandări, ce să mai era, doamna, vorba azi mine, tremura de bucurie, abia aștepta să ajungă în România. A zis că fac un road trip în Europa și cea mai entuziasmată era de România, că a văzut poze, că urmărește pe Instagram România, că avem un cont. Da. Și a văzut acolo poze cu biserici. Da, așa că felicitări tuturor celor care creează content din România. Și noi mai creăm content uneori, dar acum suntem tineri și neliniștiți. Creăm content mai mult așa de prin alte colțuri ale lumii. Însă ori de câte ori avem ocazia, facem și content din România. Deci, doamna era mega entuziasmată. I-am lăsat contactul nostru. Să zicem să meargă pe la Viscri, pe la... Avem un plan. Mamă, și am început să urcăm. Templul numărul 4. Cea mai lungă și cea mai ambițioasă urcare începe acum, dar se poate să ne placă ce vom vedea de sus. Stați pe aproape. Și nu uitați de un subscribe și de un like dacă vă place ce vedeți aici. Plus un share, un comentariu gratuit. Faceți treaba asta pentru a ne susține. Vă mulțumim frumos! Ia uitați ce frumusețe! Încă suntem în gâfăială. Iasmin pe acolo pe sus deja ajunge. De remarcat cum fiecare terasă a acestor temple era plată. Urma o parte abruptă, plată, o parte abruptă. 7 terase, 9 terase, geometrie sacră, multe lucruri interesante care s-au întâmplat pe aici. Iasmin, cum vezi lumea de acolo de sus? Bună, Alex! Transmite la fața locului. Este foarte multă lume, deși este atât de cald, este foarte multă lume. Este și vânt, sper că nu se întrerupe. Știi de ce mă distrez? Că ți se umflă fustița aceea și nu se vede. Te aștept și pe tine aici ca să ai o perspectivă asupra locului. M-ai stimulat, hai că vin. Este foarte frumos, să știi că merită, Alex. Îți place vocea mea gazetaristică? Ai o voce de știri, de reporter. Și iată, ultimii pași până să ajungem în vârf. Iată că lumea începe să se adune la fața locului. Și suntem în direct de aici. Haide, Alex, vino. Sunt și fluturi, este și junglă. Mamă, ce frumos este. Îți mulțumesc că m-ai primit și pe mine în acest club. Wow. Spectaculos, așa este. Da, stai așa. Sorry.
Ai făcut-o. Sorry. Da, cool. Îmi place aici. Hai să te fotografiezi, Iasmin. Ok. Vă rog să remarcați ce priveliște de aici, cu această junglă și cu tot ceea ce înseamnă templele pe care le putem vedea în zare, piramidele și tot ce se mai ascunde, practic, în aceste jungle, da? În aceste zone, în tot ceea ce se întâmplă să fie aici la picioarele noastre. Apropo de asta, vreau să vă povestesc puțin și despre sistemul de irigații pe care maiașii îl aveau în acest oraș fabulos. Un sistem de irigații care evident nu se mai vede, dar în esență presupunea adunarea apei care provenea din ploaie în anumite rezervoare imense și care aceste rezervoare făceau față pentru a alimenta tot acest oraș fabulos pentru toată perioada de secetă, cum este acum, când este foarte, foarte cald și nu găsim apă. Povesteam aici despre sistemul de irigații pe care maiașii l-aveau, vorba aceea, din acele vremuri atât de îndelungate și de îndepărtate. Pe asta spuneam și eu mai devreme, cum ar fi fost dacă toate aceste informații, toate aceste cunoștințe pe care ei le-au avut de-a lungul timpului s-ar fi păstrat. Păi da, și totuși oamenii care sunt descendenții lor fac doar negocios. Pentru că aici intrăm într-o zonă destul de politică, au fost prostiți de-a lungul timpului, vreau să spun așa. Da? Cum a fost posibil ca strămoșii lor să facă aceste lucruri, să gândească calendarele, da? Să facă irigații, să facă comerț. Și să fac comerț și ei acum. Păi fac, da, fac un negoțiu prăpădit, nu fac comerț. Da, vând, poate nu toți, poate unii au... Mă rog, ați înțeles ceva, o decădere, practic, pe care am remarcat-o și în Egipt și în alte zone fabuloase ale lumii, o decădere din ceea ce a fost în ceea ce putea să fie. Vorbeam acum cu Iasmin, că ne puneam așa mâna aici pe pietre, să simțim cumva energia locului. Și cum făceau oare comunicația oamenii ăștia? Adică... Ăsta era un templu în care probabil se întâlneau doar cu anumite ocazii. În rest, ei stăteau în zonele de locuințele VIP și așa, și acolo mâncau și comunicau. Da. Și aici se adunau când era ceva important. Că mă gândeam dacă aveai de spus ceva, dacă aveai și tu un prieten care, vorba aia, stătea la 3 temple mai încolo. Ce făceai? Cred că aveau pe cineva de trimiteau. Lenuț, du-te și anunță și tu pe... Senior, că venim. Templul ăsta nu era locuit. Nu era locuit. Era un templu. Am înțeles, dar întinderea e mare, asta mă gândeam. Cum făceai comunicația? Locuințele erau doar vreo 2. Da. Uite ce stăm aici cu mâna pe pietrele astea care... Cum făceai comunicația pe vremuri? Adică mami cum făcea? Că n-avea nici telefon, cu scrisori. Cu scrisori, cu porumbei, cu... Și cât dura scrisoarea? Așa, în loc să aștepți scrisoarea de aici până acolo, nu e o distanță de mare ca de la Craiova la București, unde aștepți scrisoare. Mergeai pe jos 10 minute, cum am mers și noi azi. Da. Exagerezi. Stăm aici cu mâna pe piatra aceasta și ne bucurăm de momentele pe care le petrecem aici. Un loc absolut superb. După cum vă spuneam, noi am fost și la alte locuri din Mexic, unde am mai văzut templele maiașilor. Dar parcă aici e aparte, e special, e frumos, mai ales modul în care... E mai vechi oricum. E și mai vechi, da, și altfel am plasat, deci merită să veniți aici, dar merită să mergeți și în Mexic, unde Chichén Itzá, corect zic, Chichén Itzá? Cred că da. Mi-am turtit capul, se vede? Da, țică. Eu asta aici pe filozofii și te-a apucat turtirea de la soare, mă, bire! Te-ai turtit. Chichén Itzá se traducea prin Itzá, Chichén Itzá, sursa apei. Chichén nu știu ce înseamnă, dar Itzá e sursa apei. Da. Păi și Chichén e altceva. Era, da, ceva acolo care era cu apa. Ne-a binecuvântat Bunul Dumnezeu cu încă o zi superbă, în care am putut să vedem aceste locuri speciale și pe care să le împărtășim cu voi prin aceste materiale pe care le facem cu drag pentru a documenta experiența. A sosit momentul să Doamne, ce se aude? Doamne Dumnezeule, Iasmin, tu auzi? Eu vreau să discutăm acum despre sacrificiile umane, dar... Băi, oamenilor ăsta, nu-i să respect pe ce s-a făcut pielea de găină. Dumnezeule mare. Tu auzi, Iasmin? Doamne, Doamne. Ascultați cum face animalul ăsta. Doamne, Dumnezeule. Drăguț, nu? Să te plimbi așa prin junglă și să auzi așa. Ce se aude? Doamne Dumnezeule, stăm în junglă, ce se aude aici? Stai, Iasmin, că vin, că nu știu, Doamne, ce se aude aici? Doamne, Doamne Dumnezeule, trebuie să fugim.
Aici, în fața templelor impunătoare din Tikal, aveau loc ritualuri sacre care încă dau fior celor care le descoperă povestea. Civilizația Maya era una profund religioasă, iar sacrificiile umane reprezentau cea mai înaltă formă de ofrandă, un legământ sângeros între oameni și zei. Maiașii credeau cu tărie că sângele conținea esența vitală, energia sacră a ființei. Fără această ofrandă, echilibrul cosmic risca să fie distrus. Se temeau că soarele nu va mai răsări, ploile se vor opri, recoltele vor muri, iar lumea va intra în haos. Pe lângă prizonierii de război, adesea învinși în lupte, existau și cazuri în care nobilii sau conducători locali se ofereau voluntar pentru a fi sacrificați, considerându-se un act suprem de devotament față de comunitate și zei. În cultura Maya, moartea în astfel de ritualuri nu era o pedeapsă, ci o onoare. Ritualurile se desfășurau pe treptele înalte ale templelor deasupra pieței centrale, astfel încât să fie văzute de întreaga comunitate. Sub ochii mulțimii, preoții oficiau ceremonii impresionante, marcate de dansuri sacre, muzică rituală și invocații mistice. Inima era smulsă în timp ce încă bătea, considerată centrul vieții, dar și un dar simbolic pentru zei. Fumul de copal, o rășină sacră, era arsă în vase ceramice speciale și trimis către cer ca mijloc de comunicare cu divinitatea. În jur, oamenii participau cu rugăciuni, cântece și ofrande proprii, era un spectacol colectiv al credinței în care întreaga societate se conecta la lumea spirituală. Tikal nu înseamnă doar ruine de piatră și păsări tropicale. Este o fereastră către o civilizație care și-a înțeles locul în univers altfel decât noi. O lecție de istorie pe care este bine să o cunoaștem pentru a înțelege mai bine ce a însemnat această civilizație. Dragi prieteni, sperăm că vizita pe care ați făcut-o astăzi alături de noi v-a fost pe plac și că, așa cum am spus-o și mai devreme, în loc să venim cu mai multe răspunsuri, ați rămas cu mai multe întrebări și asta este și invitația noastră de a fi curioși să descoperiți lucruri. Rămâneți alături de noi și în viitor, pentru că în vlogurile următoare vom ajunge în Belize, unde nici nu știam exact pe unde este țara aceasta pe hartă, dacă puteți să-mi acceptați această, să spunem, mică neglijență și ignoranță, exact. Deci mergem în Belize în curând, după aceea în Mexic și în Cuba. Deci dacă nu ați făcut-o deja, vă îndemn cu foarte mare drag să dați un subscribe, să ne lăsați un like. Asta este metoda practic prin care voi ne puteți susține și să ajungem la și mai mulți oameni frumoși așa precum sunteți și voi. Și ce să mai, acestea fiind spuse, mergem să ne retragem pentru că nu mai putem de cald, dar a fost o zi absolut superbă și încă o dată vă mulțumim că ați fost alături de noi. Ceau, ceau!